Mamă, e blană. Trebuie nu ești harta și ești păcata. Hai deja rulada, vin cu pușca aia, cu Azteca Maiba și cu târba aia. Până cu Zendaya, faci tu începe ploaia. Trebuie nu ești harta și ești păcata. Hai deja rulada, vin cu pușca aia, cu Azteca Maiba și cu târba aia. Seamnă cu Zendaya, faci tu începe ploaia. Trebuie nu ești harta și ești păcata. Hai deja rulada, vin cu pușca aia, cu Azteca Maiba și cu târba aia. Seamnă cu Zendaya, faci tu începe ploaia. Face tot când începe ploaia, 50 nu-ți până salvarea. Focul cu aia e mișcarea, wow, dă play să schimbe starea. Alerg, alerg, alerg ca un dement. Aleg să n-alerg o târfă cu aia, alerg doar un bec. Sunt peste tine dacă ne întrecem, alerg un blank. Am o viteză când te întreg, zici că mă alerg cu un mel, zici că mă alerg cu un jack. Cioată în cartier, frații în cartier, el în cartier. Se nu somnifer, în flăcări cheam un Tot hai să tot 3 metri. ți-am furat Normal și restul să măsură pe acolo la pe. Unde mergem? La checkpoint. Da, e bine. La ce e acolo? Câteodată? Casele alea. 5 case. Aici am mers și pe astea. Vedeți că contestul de obicei îl bat. Da, trecut Nu-i am lag, e 300, ping. acum am... Da, trecut am Să-l avut mă fi. 300, acum am 380. Eu am cât am normal, numai... Scoate și cuinturile, scoate și cuinturile. Că vreau să văd casele. Eu am cât am normal, dar că cu 300. Eu mă duc la casa asta de aici. Casa asta sau casa asta. Dacă avem contest, mergem Dacă avem doi la o contest, dai casă. pe casă. Da, dai pe casa. Sunt Patrick. Salut, Patrick. Hai, dar voi unde ați fost când am jucat de la turneul ăla de la Predu? Sau cine era? Care? Turneul ăla Draxarte? când... Da, Ah, că te-am bătut pe tine și ne-am bătut simplistul. N-avem Am contest? fost aici. Unde Că, ați fost? că Dolphin vrea... Aici. Unde mă, am fost cu Dolphin. Aici și aici, am fost splituiți. Ați avut loot acolo? Nu, crede-mă că nu prea am avut. Și am rămas eu Mă singur. duc eu la mai- casa asta. Am rămas singur și mergeam și spre zonă la și... mine și zic că am 2 player. Stai că noi acum ne batem cu alții cu aia. Și aveam 2 player la mine. Băteam cu Rebelion și cu unul respectiv. Cu Rebelion și cu Justin te bateai. Și eu cu Da, Dolphin da. eram în partea cealaltă și Dolphin. Eu zic așteaptă-mă cu barca, unul pleacă cu barca. Și o trebuie să merg de aici până aici, pe jos. Până... Este ajutor și doar Zoarim m-au venit, dar... Da, Zorin Bigfoot, ce să mai facă? Mă coaie ce prost se mișca, trebuie să mișca mai bine. Nu, se mișcă la fel. Se mișca mai bine. Mie s-a părut să mișca mai bine, aveam 300 pe mine, aveam 400. Păi la mine, cred că data trecută ai jucat pe Asia, că asta e pe Oceania. Nu, tot pe ce am jucat, frate, nu te. Dar vedeți că pe Asia e de la Băi, 2. Buga când joacă pe Europa are 70 ping. Să-l Claudiu aici. În America am 200. Nu, eu am 80 prin pe Nord America, deci... Dar depinde ce Nord America, Nord America ești, Nord America vezi? Bă, Rebelion, vrei să jucăm și la Middle East o oră? Unde e Middle East-ul? Când e? Ăla... Păi cu o oră înainte de la de Europa. Ah, nu știu ce să zic, mă, că oricum nu o să facem nimic. Bă, crede-mă, cred că 500 de puncte într-o oră reușim să le luăm. 500, Plus că e pe mă? Middle... Da, deci să luăm... Nu, mă, într-o oră joci decât 2 meciuri cu win, să zicem, dar nu. Nu avem noi cum cu Deci 300 două ping. meciuri cu weekend. Depinde cum Cât faci. ping e pe, cât ping e pe Middle East? Undeva 100? la 80, între 200? 80 și 130 la mine. 100 media. Ah, e mai bun o pingul de pe Middle East. Da, gen... Oceania e în partea cealaltă de lume să mor. Păi aia zic. Ba nu, la mine e între 80 și 160 pe Middle East. Da, cred că la voi de tot ceva. Oceania afară, nu de mine. Păi știu, dar eu zic de Middle East acum că... Aici un tactical. Hai să mergem. Hai în zonă. Stați mă că avem zona lângă, eu mă duc aici. Contează. Hai în player. Eu am... Păi Eu unde? plec Că la afară. Eu n-am folosit rotația asta și nu știu ce merg.
Mă duc eu aici. Nu sunt foarte sigur, bă, nu vezi? Da 22 mă la ala. Ce lag ai să lăpsi? Da, știu că am lag, de 300 ping. Dar nu Totuși că așa. am tras, l-am nimerit, după aia îi făcut damage. Am tras glonțul după... Bă, hai după ei, rebelion, că s-a... Mă duc să mă fac full firmă eu. Bă, dar ce te interesează materialele așa mult? Că oricum nu o să construiești prea mult. Mă interesează, bro. Că e greu să Fără construiești. damage nu pleca de Nu contează, bag acolo 100 de rampe. E primul meci? Da, e primul meci. Abia intră în el. Da, ok, să mă Unui găpui. crack. Bă, hai că e bine, 5-7 de player, am înțeles. Bă, vă bateți, Am mă? fost la 1 și eu. Nu. Mandarinea se bate. Asta se bată. Să mă bat. Bă, cum am văzut bine, era New cu coș pe chat sau eu am văzut prost. Nu știu, dar haide pe dată. Da, nu, că pe New îl cheamă Seniu. Nu știu, dar am văzut ceva New gen. Nu, îl cheamă Seniu. Hai că vin acum, vin acum. Fac ceva de shield acum. Nu sunt sigur că a intrat în sen, dar... Ai prezentat asta. Ce, mă, eu? Nu a intrat, mă, sen. Acum suntem aici. Aia e mare ratat ăsta. Au loc câți players aici. Pula, vă omoară ea, vă dau Bă, cu rebelion, duo squad. Eu... Ce faci, mă, că ăștia au 0 ping, nu avem. Da, unul-i nou, Nu, că nu. unul-i super low. Eu mă duc să ajut. Dă-te pe ei, dă-i pe ei, dă-i pe ei, dă-i pe ei, dă-i pe ei! Să nu lase să-i dea revive-ul ăla. Păi da, dar trage după mine și tu, până mi se pun mie rampele... Uite ce rampe frumoase mi se pun. Ce vorbești cu aici? Oamenii mei cu îmi scot jocul din cap. Bă, am dat elevei. Noc! Mă dau knock, mă dau knock. Ajutor, ajutor, ajutor. Te trage la care după mine mă sparge. Deci te rog să nu mai ai neighbor din spate. Da, hai la mine asta. Stai. E crack! Da, n-am ce gen. Nu pot să trag, dau să tragă și nu trage. Mai glanți. Dă-i. Bați. Bine? Ei, sculul meu. Nu mă că era low. Mai doar unul. Top doi. Bă, cum putea să zic așa, să mor, că mie nu merge. Ah, shit. Coe, dar a făcut 3 zi. 3 nocuri. 3, că mai dădui unul la început și dădui 2 acum. Pai, mă, dar eu nu te duc singur, că ești prost atâta. Și ce singur după ce Salut, Zel, damage e permanent la voi în squad acum sau? Nu, nu e permanent. A, și ne găsiram acum pentru cine. Nu. Nu m-am dus sigur. Bă, tu ai fugit de la mine. Dar nu te mai duci singur, stați și voi Dar acolo. nu m-am dus sigur. ăsta- Așteptați măcar primul placement. Mai ales știm că e 350 ping. Bă, Coc, ăsta cu 5, nu 5 minute, cu vreo 15 minute înainte să Bine, înceapă dacă știam. turneul, îmi dă mesaj truci că eu pic netul cu ăla. Data viitoare sâmbătă, dacă nu găsim, te luăm pe tine. Păi eu să joc cu Pe truci. celălalt pe ocean am făcut 78 de puncte. Da, a fost mai ușor data trecută. De fapt și aici nu a fost chiar așa de greu cu ăștia. Erau palete. Numai că aveau ping mai puțin decât noi. Eu dau click, nu trage. Dar cum construiești, bă, rebelion așa? Am ping 20. Competitive player. Ăsta cât are, mă? Ia, Siria. Are 7 puncte ăsta. Și cât ping are? Are ping 37, am înțeles. Cui, cum mi se mișcă mouse-ul la rebelion când trage. Sus, jos, sus, jos. Primul loc are 16 puncte. Ești prost. Din primul meci? Păi Și Mandarina avea succes singur, mă piși în fața lui. Și eu pe ochii tăi. Dar trecută din primele 2-3 meciuri am făcut. Câte puncte am făcut, Orcoc? A, de fapt nu ești ca cu tine. Din primele 2-3 meciuri am făcut 40 și ceva sau 50. Că știu că am jucat cu 2 englezi. Și cu Sebinu 9, parcă. Dar am jucat de la 12. Am jucat de la 11. Da, mă, că trebuie să facem măcar 500 de puncte din asta. Știi că e ping-ul puțin cam nașpa, dar ok. Trebuie să merge, coaie, trebuie să merge. Mama, am băieți de ridic aici. Aici e burst to powers, tactical și SMG-ul. Taci, prostule. Salutări, Gabriela.
De ce te-ai pus pe Bă, scenă? vreți Slurpee? Pentru că e turneu Da. acum. Hai să merg. Aoleu, să avem contest, mă. Hai facem mai cu pește. Păi da, dar facem mai cu pești. Ca să luăm free puncte. Bine, mă. Băi, zi-mi și acolo de un like sau fete. Ei, mergem în Slurpee sau nu mai mergem? Mergem. Da, să le arăt. Unde ne dăm drop-ul? Aici la asta principală sau? Avem vreo 3 team-uri contest. Ar Unde trebui ne să dăm mergem drop? pe spate, la lăturați, că putem... Hai la să- casă. La ăștia de aici. astea. Hai. Coc, hai cu mine la asta, să ce... Acolo, care vrea infantriul ăla, îl iau eu. Ha? Apuc? Asta e fama să nu infantry, ca să știi. Așa. Îmi iau un singur de față cu aia. Fel, Bate-l pe la 27, 27. Mă bag cu unul aici, bro. Are tac. Vezi că e ultima paletă, Coc, deasupra ta. E 13. Cu 50. dă revive dacă... Carca ăla și Uite, de e unul. omoră. Hai mă, Coc, I-am asta- bătut pe 2, așa. Păi hai, Dă finish! bate. Mandarina de riz! Ce prost! Dacă ar intra înăuntru, ia, da. Lasă-mi armă, că am armă, fără cădere. Bine, eu vreau glanțe, că n-am glanțe pentru piștolul meu. Vine, vine player! Luați-mi și mie cardul. Stai, că Eu n-am ne glanțe, mi-ai n-am armă. Hai, GG's. Mai GG, eu n-am arme, mă bat fără arme. Ba, dă-i sparge aia. Dă-mi tecul, că ești bot. Foc, să mă pic și fața ta că mi-am luat glanțele. Dar nu am niciun. Și eu sunt în rest, but I'm a girl. Nice. Ajută-mă pe Dar Coc. 20 de alt? Băi, Sebastiane! Bro, Crap, mea. hai tic! Era unul în spatele meu. Pula mea. Hai Eu tic! mă bat Nu se cu piche. Era unul în spate. Aoleu, bă, dar n-aveți coordonări, mă? Și coordonări că eu n-am armă. Fizicul ăsta, lui Coc să-mi lase glanțele alea și el tot pleacă. Doamne, da, drept, Da, am aveam făcut în 2 meciuri două 40 și acum nu mai fac. Aveam 0 glanțe. O, dar meu cu tic nu dă de meș, ce căcat. Am dat. Cât ai dat? Să-l 20? cancheze. 80 am dat. Am uitat să-ți dau like Rebellion. Păi așa faci, mă. Da, ți-am dat, uite, 20 pe celălalt cont. Băi, nu așa cu inactivități. Că nu-mi Și place. le dau like de pe toate, ce vrei? Bă, nu așa, mă. Uite, mă și abonez. Ce, eu crescut like-ul lui Rebellion cu 5. Unde mergem? Nu știu unde vreți. Nu mă pe contest, mă, că pe contest avem... Eu nici nu prinsei armă. De fapt, prinsei, dar degeaba, că avea atac. Lângă mine. Hai să mergem iar acolo. La casă. Hai la casă. Sau iarăși eu. Da. Mă duc la aia eu. În care mă check-mate. Contul lui Coc, te rog frumos. Da. Nu, ăla nu-i cont. Wow. Am packet los, bă. Avem contest. Doi la casa asta, doi la casa aia. Eu la galben. Mă duc la aia din față. Bă, dar mai vezi că te duci cu mandarina, nu? Da, du-te în pulă. Păi dacă mori, e normal că vine lui ca totdeauna. Îl bate să Ba nu, ei au. Mandarine, vezi că mai avem complet cu noi. Am are. Ia chest-ul ăsta, Am nu știu are. de chest. Îi pușăm bun, că am famas, să dau Dă-i ție. luate pe mandarine, că mi-a luat glanțele. Intră în ăla, repede. Ia, Pe repede, mine. spate, repede. Hai, fac. Aha, am tras din greșeală.
Marină. Așa. Hai repede, nu ne mai bate. Dar el are 0 ping. Dar nu toți au 0 ping. Hai, mandarina meu. Credeam că mai e cineva. I-am dat 25 pe alb, i-am dat 25 pe albul ăla din... Dă miniuri mandarina, că n-am nimic să ai viață. O să ne pușeze ăla. Dă și blanc de ară dacă ai. 27, 27. Ei, este aici, foarte alb. E unul aici, în față. E aici jos. I-am dat knock. Nu construiește, nu construiește, nu construiește. O construiește, o construiește. Am dat 33 white la ăla. Da, eu Da, eu încerc să... nu știu. Acum vin. I-am mai dat 33 white. Vezi că vine în stânga, ai grijă. Minus 27 la ăla din stânga. Dar stă copaci ăștia proști. No. Mamă, deci efectiv ți-am dat aici. Mai e unul. Veniți la mine că e ultimul aici. I-am dat minus 34. Am înțeles. Mamă, dar n-ai cum să joci pe așa ping. Bă, dar nu vezi că batem contestul foarte ușor, adică... E, Da nu și mie, făcui. hit dacă aveți. Eu vreau o glanță de arât, am 14. De ce? S-a dat bandaje acolo în spate. Rebele, nu te mai joci cu editurile aici. Bă, dar nu poți sparge poarta. Mai ieși după față. Bă, dar eu nu farmez meci, că doar farmez meci pentru ăla de mă bate. 5 stele tot rosam. Bă, eu am 400 în total. Lua snake-urile. Și eu am 300, 400 de fapt. Dă-mi un bandaj. Bă, ia rochetul dacă poți de mergi. Dă-mi un Iau eu. bandaj, da. Dă rachet. Puteam să iau eu rochetul. Dă-mi. Două Dacă slapuri. să aduc. Bă, dar cocă stai prost rău, deci mă adoră, zic că să-mi dea un bandaj și eu tot nu-mi dă. Ah, un bandaj. Ia Nu 5. frate, 10. A, de un... A, stai că... Stai că mă văzut cum le-am luat din chest. Bă, dar eu am 3 pachetul ăsta. Bă, dăm glonțele de SMG dacă nu mai ai. SMG. O să ai acolo pe Ne. teren. N-avem treabă, trebuie să... Nu stau la nimic. Bă, dar de ce sunt așa mulți playeri? Cu așa ping numai empty. Asta e Oceania. Înainte probabil a intrat la jumătate de turneu, sau la de clar. Lasă, băgăm că jucăm și pe astea, nu-i problemă. Păi, cum se termine asta instant, ne băgăm pe astea, de la ping. Bă, dacă mă anăi fiecare dată în timpul turneelor. Dar hai la noi, rebelion. Dar n-ai nevoie. Player cu Asta barca rar pe de mâncat. ei. Care are glanțe de arâmă? Nu-ți dau slabule, că nu slabă. Am 14. Asta meriți. N-am cum să vin până acolo. Păi da, ți-am zis că se ia cu barca. Dă-i! Dar unde e? Păi să spun... Ce A, dar nu crezi? fac cu sniperul. Îi dau flank. I-am scos shield-ul și am dat și două de... Mai că da rachetă, da. Dar mai sunt player cu barca. Se duce la lui ăsta. Ăsta lui la mine. 2 de 24 a lui. Îs 2 la mine. Mi-am luat snipe, nu te cred. Nu mi se pune build-ul. Văd cu sniper și nu mi se Bă, pune cred build. că e aici, am boxul ăsta. Hai la mine, la... Sunt încă 3, bă. Ce prost, mă ratează câtă snob. Hai că vin la voi. Vezi că ăștia sunt foarte slabi. Da, văd, mie nu-mi se pune build-ul.
Bă, dar... Ce să ai ce-mi tot meci? Uite că i-am dat Da, de... oh, Bă, trag în el, dar nu-i dau damage. wow. Eu nu înțeleg nimic ce se întâmplă cu pingul ăsta. Nu mai e. Stai aici, să ne asta pe noi. I-am scos shield-ul. Nici nu mi-a apărut animația de plec. Îi dau 10 euro. Nu Ce pot... mai mă cu pingul ăsta? Zero player, ce vrei să faci? Bă, trebuia să dai o rachetă damage. Scuze că nu vorbeam, bro. Eram pe mod, nu știu de ce. Scuze. Bine că însești, salut Maria. Până acum am vorbit singur. Ok, pe dacă ești cam așa nu mă mai joc, mă. Dar așa am dat și eu ready. Eu zic să schimbăm squad-ul, mă, cu altcineva. Că pierdurăm multe meciuri, bă. Și făcurăm decât 6 puncte în 4 meciuri. Că dacă schimbăm squad-ul, ai 0 meciuri, 0 puncte. E așa zic, ne căutăm eu cu Coc sau cu cineva dintre voi un squad și ceilalți doi un squad. Nu, eu știi ce zic? Să ne băgăm să facem la sus, să facem foarte multe puncte. La ce? La Slurpee! Ah. Da, vezi? Bă, Bă, mi arată 888 la meci. Rebelion, ne ducem în locația unde ne duceam înainte cu Patrick și Justin. Nu, bă, nu, că nu-mi place. Poate locația noastră, bă, de acum. Holiu. Suntem în Holy. Da. Mergem clar. Ai, mai că faci 500 de puncte gratis. Ba, suntem top 50%, 48. Da. Da. Păi, dar arată top 6, 48%, deci. Ba nu, ăsta e al 4-lea. Al 5-lea. Să mor tu. Bă, dar mă mai de fugit. Păi a murit unul la contest. Unul... Bă, ăsta e a 4. Mă bat cu unul. Bate, normal. Eu am 350 ping. Și el n-are Iar- 300. Eu aș zice să fug. Că iar nu mă aud, dar pe cine v-a pus, mă? Pe ce ai butonul de mute? Pe mouse. Poate l-a pus din greșeală, nu știu. Probabil că e mouse nou ăsta. Dar tastatura de ce nu o folosești pe aia nouă? Nu o folosesc că e prea mare. Oi, bas pe ăsta, mă. Mort în cadă cu ducă, dar vezi când vine a lui. Crossfire! Ce-i fire? De mai vezi că e unul knock. Cred că sărac. Uite acolo la build. Era nu. Dar deja... Ai și șansă cu ăstea. Bă, eu zic să ne găsim player, bă. E al patrulea meci ăsta, mă. Vezi, bă, ce... Cine știe scena nouă? Păi da, bă, naiba, dar în 4 meciuri 6 puncte. Așa de proști suntem. A data trecută am făcut 51. Și 40 în primele 2 meciuri.
A 51, că top 1. Dar mai ies 5 meciuri, mă. Suntem top 55%, mă. Hai în locația noastră, pe Rebellion, la ea. Bă, frate, dar ne derutăm prea rău aici, mă. Nu vezi că avem puține meciuri? 6 puncte, ia ce lop suntem. 55. 5. A, nici nu există 6 punctele astea. Nu i-am dat leaderboard-ul. Nu știu, mă, ce să zic. Eu zic să dați ready și să vedem ce facem. Ne ducem în locația noastră și după facem mai cu Slurpee. Care locat? O să vă pun checkpoint. Cine... Bă, Rebellion, te duci tu cu 1 și merg eu cu 1? Nu știu, mă, dar nu mai am niciun chef, că avem 6 puncte. Păi și ce un meciul ăsta cu Slurpee? Da, faci win. Că făcurăm până acum nu luăm în top. Și acum faci win. Da. Tu știi măcar cum e aia cu Slurpee-ul? Merserăm o dată în Slurpee, câștigăm în cea? Nu ne ducem la Slurpee, ne ducem în locația noastră, pescuim în continuu pești și după stăm în zonă. Vin eu, mă. O să avem 0.0 meciuri. Nu știu, bro, nu știu ce să fac. Bă. Vă zic de acum, avem 6 puncte, naiba, în 4 meciuri, 5. Și ce? Hai, naiba, să schimbăm. Fiți antenă. Facem așa. Căutați pe IT. Căutăm pe IT câte unul. Ziceți, mă. Ziceți-mă cum facem. Hai, mai bine schimbăm naiba, facem cumva, că avem 6 puncte în 4 meciuri. Și putem să facem mai multe. Avem toți 4 șanse. Golden. Să-ți acolo. Un loc. Să zici dacă spai sau nu. Ziceți-mă cum facem. Hai, schimbăm, mă. Hai că n-avem timp. Foc. Ce facem? Putem priva la logo ăla să-mi zici și mie dacă spai sau nu. Mai caut eu una pe RS Team. Plus 1 la Oceania. Coc, joci cu mine? Și jucați voi doi, bă, Demiș cu Sebastian. Hai cu jocul ăsta. Nu știu, eu mă Deci joc cu cum facem? Coc. Facem să... Mă joc cu Coc și uite, găsi pe unul. Luăm unul dintre voi doi sau dacă nu luăm pe altcineva, ca să nu vă supărați. Bă, Damage. Ce? Are ceva dacă joc eu cu Coc, cu Sebastian și cu încă unul? Nu jucați. Scuze, bro, dar... Vrem naiba, dacă era îl dădeam și pe Sebastian, nu contează, numai eu vreau să joc cu altcineva squad. Că mă săturai de 6 puncte în 4 meciuri. Nu știu, Coc, alege tu pe unul dintre ei doi sau dă-i la ala, bala, nu știu. Și care pică, la pică. Bala. Alege Coc, nu știu, dă-i aiurea, nu știu. Ala, bala, în portocală, cine a mâncat bala. Stai, ziceți și voi câte număr, Sebastian și... 11. 12.
Nu, De la 10 1 la și unu- 2. De la 1 la 3. 1. 1. Bine. Care e Să 1, nu, care e fac- 2? bine, de mandarina e 1, damage 2. Aha, hai. De fapt era invers de-a mea. Da, hai, Bine, invers. și ce număr de ăla iese sau ce număr de Da, ăla? ce număr de ăla iese? Deci, așa, 3, 2, 1 și... 1. Cine e 1? Damage, da. Păi rămâne sau iese? Era, nu știu, ați spus că care pică iese. Hai atunci, scuze, vreau damage. Scoate de damage. Da, Ce-am? e nu. Zel, acceptăm cerere. Îl găsi pe unul. Pe Zel. Dar chiar am făcut curând de mă G, adică nu a fost și... Știu. Da. Uite, dă invalid Zel. Gata. Salut, Zel. Salut! Salut. Salut! Dați-mi vai. Ce-am dat? Gata, avem 0 puncte, în sfârșit, bă. 0 puncte, 0 meciuri. Da, nu e așa greu. Bă, vă arăt eu locație dacă vreți. Ce locație ai? E bună. Bine, e safe, dar e cam greu să-i bați pe ăștia 300 ping, deci merge. Bă, să luăm place-urile astea trebuie. E pe la capătul hărții, dar e bun, adică eu m-am dropat când am jucat data trecută pe Oceania și a fost ok, adică am făcut 78 de puncte. Te juca pe Asia. Pe Asia? Nu m-am jucat pe Asia. Ba da, când ați Ba făcut nu. 78 cu ăla cu... Și câte Ba, puncte ai nu, făcut de ca pe pe Oceania? Oceania. Câte puncte ai Sau făcut de pe Asia, Oceania? Nu știu. Bă, știu, tot 300 ping aveam, nu știu pe care m-am jucat. Băzel cu tigruț? Cu Tigros, da. Pe de A, nu, Oceania? atunci a jucat pe cea... Pe Asia. Pe Asia? Pe Asia, Da, da. a pe jucat pe Asia. Asia. Păi pe Asia e mult mai ușor, mă. Acolo Ba- 250 ping. Bă, nu chiar. Ba, nu tot Într-un 300. fel, 300, 298 pe acolo. Și dădeam numai de tryhard-uri. Aici e 315. Dar am reușit cumva să mai batem playeri, stăteam, îi țineam. Păi și noi băteam data trecută playerii. Dar de data asta nu știu ce să zic pe Oceania. Ăsta Iar e mă, primul te e a turneu doua oară. Ăsta e primul turneu de Hype Night? Da. În regiune? Joci Da, pe Zel. următorul la 2. Deci jucăm la fel după? Nu am dacă vrei. Dar nu știu dacă vine Patrick sau... Păi dacă vine Patrick sau Justin, nu știu. Dacă vine Patrick și Justin, atunci jucăm cu ei, Coc. Dacă vine Dar doar ce unul, fac- îl Dacă scoatem nu facem nimic azi pe Europa, ce facem? pe Europa, noi să nu facem nimic. Băi, ești nebun. Data trecută am făcut 1500. Păi am făcut, dar gen, la cum ne-am certat și ieri, nu cred că facem cine știe ce. Așa am de impresia. Bă, uite aici ar fi locația. Dacă vreți să mergem acolo. Unde? Unde? Pus. O știu, mă. Da, e bine. Aici e aveam și noi locația. locație înainte. Bine, Da, eu, e- eu plec aici. Cața aia. Mă duc aici la fabricile astea. Nu, Mă duc aici cu movul ăsta care e mov. Eu la Mov e Zel. galben, că... Mă duc cu Zel atunci. Bă, Zel, ai văzut video de la Drolby? De la cine? A, Drolby? Cu locația asta. Nu. Am făcut video cu locația asta ieri. Am văzut două clipuri, cred că am văzut de la Drolby. Unul cum să joci în endgame El, și... că 1500 și noi am luat top 177. Păi și noi am luat top 800 sau ceva în genul. Nu 1500, 1500 de fiecare parcă, să nu mai știu cum era. Dar știu oricum că am luat peste 1000 fiecare. A, nu. Am fost top 2% parcă. Da, 2% am fost. Lumea. IQ. Chiar ca IQ. Dar noi oricum și pe Europa ne-am certat. Bravo, bro. Nu, cred că vine aici, da. A, dar aici am mers de CNU cu tigruși cu aia pe Europa. Bă, dar avem contest. Da, avem contest. Avem. Care vine cu mine acolo? În stânga. Care vine cu mine în casa În aia? stânga, acolo la fabrici. Da. Vină cu mine, Vin eu, vin. mandarina. Dar vezi că avem contest acolo. Avem mult. Avem un De team. fapt, bă, hai, fii atent. Eu Bă, mă mi-a, dropez aici casa, la turnul mandarina. ăsta. Mă dropez la turnul ăsta că e chest. Vin cu rebelion pe aici. Da, vin aici, vă și eu aici. Uite, mă duc la chestul ăsta de aici. Am Intru harponic. pe jump.
Ce faci, mă, Sebastian, veniți cu mine? Am intrat și pe geam. Mamă, cum e să ajung pe 300 ping, iar am și uitat. Cum e să... Ai... Da, dar e ușor pe gen. Dacă nu te bați, e ușor să iei play conturile. Ah, da. Scuze, scuze. Mi-ai luat arma, dă așa. Dați-mi un PNG să n-are. Am pistol. Păi n-ai nicio armă? Am un pump gri. Dă-mi mine. Nu-ți da, nu-ți da două, nu-ți da. Ba da, am nevoie, că mă duc peste ăla, că am și shotgun și... Că mă duc peste ăla. Mă duc să Care duc aveți să glanțe de iau shotgun? Eu, uite Ba, aici, am două. Uite un tank pe grile la mine. Fă. Nu am aici un Fortnite. Dar îmi iau haiul. Ia, ia. Hai spre zel. Suntem grupați, nu suntem... Hai. Eu sunt aici de pe voi. Aveți grijă la casa aia, că erau ăia în casă. Nici nu mi-apare chestia aia, gen. Dacă dai mai multe merge în build-uri. Weak point-ul Nu ăla. ai nevoie aici. Abia Aici n-ai mi-apare. nevoie să construiești. Îți trebuie maxim 500 metri încât să mai pui câte un perete din când în când. Oameni în față. Eu mor pe turnul ăsta și se dau hit. Oricum trebuie să avem grijă să nu tragă ei noi prima dată. La că ce să ne ăsta? luăm damage și... Are. Vezi că e unul în față. Aaaa, morții tăi ping! Stai așa. Repede, Zul. Hai, cop. Vedeți că au și... Nu mai joc un Fortnite. Hai că așa am construit. Ah, mi-a dat snipe. What? Dar eram Trag în față. ăștia. Snipe. Bro. Foc, vină Ce încoace să dacă plec? poți. Sau- Vedeți, mă, că sunt ultimele Bă, palete. Sebastian, vină cu a bagă. Că mi-e 300 ping plus. Nu știu, bre, e urât rău de tot. Nu construiește niciodată, nu mi-a construit în toate meciurile. Hai că plec la pregătire, baftă, bro. Nu, dar eram în față și gen m-a Doamne. teleportat în spate și mi-am luat snipe. Mie nu construiește. Odată puse un de la și gata, atâta. Păi așa-i. Uite barca. Cum o zis și Drolby. Da, dacă încearcă am să te timp, rotești în zonă. eu aș încerca să-mi iau unul. Ia flopperul ăla. Da, mă duc iau unde să-și flopără. Dă repede la bălțile astea două. Încerc. Da. Nu, pe aia se bat acolo. Vezi miniurile Hai. acelea. Sau așa. Vezi că trebuie să tragi cu 2 secunde înainte să faci aici. Uite miniuri acolo, bă. Da, am Stânga. văzut. Da, lasă. Dracu, bolțile astea. Ai, mergi. Era și întâi de treabă. N-am nevoie. Hai că n-am nevoie. Așa faceți, mă, voi puncte. Cum? Se merge ăla. Nu. Cardurile sunt rip, asta e clar. Bă, vezi că SMG-ul ar trebui să-l ții aici. Păi dar n-am nevoie, că oricum încerc să nu mă bat. Dacă mă bat, n-am șanse, eu nu văd 4. Revenit, bine, revenit. Mai știi? Ți le dau măcar normal, bro, data trecută am luat 1000 pe Oceania, 500 pe Asia sau invers și pe Europa am luat 1500 de fiecare parcă sau nu mai știu cât am luat. Dar știu clar că am luat 2%. Hai că o să facă dacă e puncte, joacă să nu vezi ce puncte. Îi dam 2 flopări. Dar pe unde te duci? Că mai bine o luai pe aici. Păi dacă l-am pe aici, erau și ea pe munte care trăgeau după ea, se rădeau. De vă băt pe voi. Păi știu pe unde te duci acum. Aici, Ce se rotește pe cauți, aici. a? Dar n-ai pe unde să ajungi, mă, decât aici și de aici să urci pe munte, să iei pe aici, pe Păi sus. bă, că stăm combi. Sper că nu-i... Da, nu mai pe unde să mai iei, mai ești închis. Ba da, sus, băi, bă, sus. Nu mă iau pe aici prin zonă. Ai 2 flopă, e bun. Da, asta am zis și eu. Arctele am și câte puncte. Băi, schimbară cu echipierul și îl băgară în puzzle și avem 0 puncte, 0 meciuri. Bă, dacă e top 23. Ba, Deci, nu, top 8, te top 12. 8. Da, păi o să merg de aici, de la pe la Trebuie să iei topul la 30 de playeri. Eu Dar știu cred că că dacă stau așa în zonă, cam o să iau topul. Ieri la squad câte puncte ai făcut? N-am mai jucat, bro. Am fost plecat, am venit târziu. Am jucat un meci, ne-am certat între squad și n-am mai jucat. Am făcut 70 ceva, nu un meci, am jucat 2-3 meciuri.
70 ceva. Și n-am mai jucat după. Ne-am certat între noi ca proști. M-am jucat la asta, la locația asta și am avut contest de foarte puțin. Mai știi bă, Coc, aseară de cum ne-am certat. Uite campfire, bro, oprește la campfire și... repede. N-are rost să mă opresc la campfire. Nu. Eu zic să dai de acum flopper, că dă câte 2 damage. Ba nu, De câte e doi? prima zonă. Ba E nu, de prima câte zonă, unul. mă. Prima zonă. Eu văd câte 2. Da, pentru că voi sunteți pe replay, Da, și se actualizează mai greu. Respectiv un căcat. Se actualizează mai greu, are un delay. Păi nu mai mergem cu barca de aici. Da, dă-te jos din ea. Da, de fapt, o să ai fi putut mori. să mergi. Ai fi putut să mergi cu barca, cred. O să mori aici, bă. Ba, nu o să mori. Vezi că nu prea mai ai nici mețuri. Dacă vezi un campfire, oprește la el. Nu, dar n-are rost să-și dea campfire-ul. Își face Că două. pierde timpul pentru următoarea zonă. Da, da, își face Dacă ar două. fi așa. La 20 îți dai ăla și te faci 70. Da, ai campfire aici în zonă, mă. Ai campfire aici în zonă. Fix ăsta de aici. Mhm, da. Și vezi că e nefolosit. Acum, nu acum, acum îți dai. Și îți dai campfire-ul. Bun. Te faci 180 sau 190. Păi dacă ajunge cu 50 pe în zonă e bine. Păi n-ajunge cu 50. Nu ajung, Da, că am da. oprit timp. Clar. Da, dar oricum nu contează. Ce căcat. Du-te în dreapta, bro, că ai campfire-ul. Unde? Dreapta acolo. Aici? Da. Da. E bine. Și iau topul și Farmează bine. țara. Îl ia-ți piatra Da, aia. îmi iau piatra. Bă, uite Ui, bă. SNG-ul, ia-l. Da, îl iau, că am ușor liber. Nu mi-a luat glanțele. E cel mai bun Dă-ți SNG-ul la campfire-ul de timpul acum ăsta. și Da, dă-ți cât îți dai campfire-ul. campfire-ul, ia piatra din față. Că poți. Știu eu locația. Nu, ai Aia, altă. nu, Spate, aia. spate. Spate. A, Aia din zona. așa bine o sparge. Bă, Ia uși pe aia din Oh, stânga. Gaspar, zici că ești noob, așa o să faci. păi dar nu am cum să... Știu. Dar așa pare când te Atât, joci la- atâta poți. Dacă ar fi unul... A, așa, perfect. Du-te de acum în zonă, nu mai sta de piatră, bro. Uite unde e zona. Da, e bine, am suficiente materiale încât să... Vezi că apa e în partea opusă unde mergi tu. Bă, fii atent dacă poți să te duci. Ai, l-ai văzut în ăla? față. Taci, taci, taci. Trebuie să Așa mă care rog pe plec. aici. Nu construi, bă. Bag-te în buș. Dar ce să nu construiești? Bag-te în buș. Și aici rămâi. În spate. Dă-te mai în spate aici. Fix lângă pod. Aici. Aici. Dar vezi că te vezi. Nu te vede, nu se vede. Nu mai te mai mișca, mă. Da, dar să știu că Stai că nu o să te vadă niciunul. Dacă nu te mai miști, nu te mai vede niciunul. Vezi, prost. Bă. Nu te bate. Îi dai finish, îi dai finish. Bate, mă, bate. Dai finish. Bravo. Nice. Ia Daddy. Mamă. Bravo. Și... Bravo. GG's. Bravo, mă, 5 Am luat 5 Am luat și topul. Am luat și topul. GG's, bro. Ia se numesc play. Ce face Rebelion? Bine, bro, Robert Adrian. Ionuț, parcă sau nu știu cum de chema. Top acolo, e, nu? Bine ai venit pe live. GG. Te-am făcut. 6 puncte. Se lovea. Dar îl băteam și pe ăla dacă nu voiam să-i dau finish-ul ăla. Dar Na, nu se făcurăm- lovea- Nu, fii atent, dacă nu trăgeai tu, se lovea de tine și își dădea seama că e player. Da, și Făcurăm 6 puncte în atâtea meciuri. Bă, da, i-am dat Într-un bine meci. acolo și cu topul Pe și primul cu meci schema. ăsta? Da, pe primul. Aha. 6 puncte sau 5? 6. 6. Bă, dar am Nice. avut noroc cu Coc. Că, da, Păi am aia fost zic. acolo, gen. Am gândit-o, bă, ce ai, cred Bă, că da, oricum erau... putem să mergem acolo dacă vreți, la locația altă. Că acolo am avut contest și a fost nașpa. Să vă arăt locația mea de solo, mă. No, da, nu. Mi-a arătat-o mie, partenare. Nu aia. De
am Dai găsit pace. 9, că acolo au făcut, cred că au făcut și video, Bă, că da, mi-a venit care- tier 4 la context, mă. Bă, dar care e rostul să faci mai mult de level 100? Nu știu, Gen, primești bannerul la level 100? nu știu. I-am 99. Da. Ai băgat banii tare. Nu, Atunci disperat. da, nu. Nu. Te joci 24 în 24 Fortnite. Da. Bă, Zel, la 2 vezi că jucăm cu squad-ul. Că Ce? vin amândoi din squad. La 2. Ok. Sper că se întoarce Justin cu sala lui, că l-a studat toată ziua la sală și nu face nimic. Probabil vrea și el să vadă, mă înțelegi? Cine, mă? Justin ZZ. Ah. De acolo Justin mergem, Craig. sau unde? Hai Slurpee. Hai. Dar mi-a Vrei dat să un mergem mesaj aici? acum, că am fost Vrei să cu mergem voi aici? în meci. Da, e bine, e bine. Dar voi aveți Bine, eu contest mă pe duc, Europa mă acolo. duc la case. Aveți Mă foarte... duc la casa aia. Bă, nu, mă duc eu la casa aia. No, Hai. da, am pus ping. Du-te jos. Mă duc în Ah. Slurpee atunci. Nu te duci Da. la RP, mă. Nu te duci la RP, solo. Nu mai stai calm. Uite, locația mea de solo, stai că am Da, uitat unde e. Dar du-te mai aici, că e mai bun lootul de aici decât de aici. Că ai jos 3 chest-uri. Uite, v-am pus checkpoint pe locația mea de solo. E clar cu tine. Am aici, da, taci că ieri aveam, cred, tactical, A, știu locația aia, știu nu, locația aia, am fost. tactical verde cu Scar Epic, Locația cu mea 2 de biguri, solo e 6 miniuri. Vedeți că avem contest ăsta care e cu mine aici. Locația mea de solo e turnul de la Wepping. Nu. Sau ăștia. Da, 1. Cea mai bună locație. Te rog, dă-mi armă bună, are ceva. Bă, vezi că Coc vezi că e la acolo. Nice. Și undiță, perfect. Nu! Las copile că tu ne-ai ajutat și meciul trecut. Uite, bă, Sebastian, vezi că ești mort. Dacă nu-l bați. Sebastiane, nu muri. L-a bătut, bă! Bravo. Bă, dar mie nu scoate undița. Cap! Mori, mori, mori! Îi dă res, bă, veniți-l, vă rog, rapid. Unde? Veniți, Da. Păi care îi dai? dă-i un hit trebuie să-i dai la ăla. Zero. Păi nu văd. Acum vin. Un hit trebuie să-i Zelule, eu deasupra ta. Îl vezi? Eu nu văd nimica. Stai așa. Un hit, mai. Ai, mă, da un hit, trebuia să-i dai. Zi, dar 91. Dai, bro! Că acum mă omoară pe mine, zelule, dacă nu... Pula. Nu N-am cu damage, ce să hai. fac. Nu și-a damage, lol. Bă, trebuia să mergem toți pe aceeași locație. Unul s-a dus. Mamă, dar ce greu și-au damage ăștia. Vezi să nu te bată, mă. Îi bate Așa. sercarul. Da, da. Lasă mai abia bune le- ăștia de abia aici le intră decât de damage. de pe astea. Păi, uite cum dă ăla, bro. Bă, Rebelion, retrage-te, vină la mine dacă poți. Dă-i la ăla, dă-i la ăla. E low. Hai, Da, da. Mamă, cât mi-a prins. Mă rup. Cap te prins. Med. Hai Bă, dar nu, îi dau lui Rebelion, mediu. Rebelion, vină la mine, vină la Păi mine. n-acum, că mă vede prostul ăla din spatele meu. Încearcă să construiești, repede. Păi da, că pot. Dacă urci pe deal, poți să care și vină. med. Da. Pe Europa direct. Bă, eu uite-l pe ăsta. Direct Vezi că e o castel. țurcă? Eu da cap. Nu. Nice. Bine, bă, dai. Scuze, coc de Ai care. cu... Ah. dă-i finish, rebelion. Lasă-l, mă, că își dă el singur finish. De fapt, stai că îi dau dai- finish. Mamă. Extrem de greu. Bro, nu-și lua finish-ul. Zel, Vezi că-ți vin 3. Știu. Ah. Knock-o, nu? Mamă, mi-a dat-o. Da, i-am dat knock. bine. Încearcă să-i bați, încearcă să-i spamezi, așa. Vezi că mai sunt doi. Unu. Coaie! Vezi că urcă la mine pe deal, Rebelion. Păi, nu, mă. Nu, și-a făcut box, l-a luat pe unul, Chieri. Da. Nu, și-a luat finish. Da, dar nu mai am gloanțe, bro. Vino la mine. Păi nu mai am ce să-ți fac, că n-am gloanțe, n-am nimic. Păi da, nu, le ia cardurile. Vino la mine ca să... Stai 2 secunde. Stai așa, că trebuie o armă, ceva. Brodere, nu Gata, am luat un pump, că trebuie să vin cu un pump ceva. N-avea armă, adică, înțelegi. Bine, hai, dacă reușești să-mi dai reboot, cred că luăm. Revive. But. Pardon. Mă rog, Nu abia știu. m-am trezit, ok? Nu știu dacă am timp de tine. Ha? Ai timp. Ești nebun? Am timp. Am timp. 20, Am timp. 18, Pot să dau și un 16. zi și un de la. Uite așa. Hai, brodere.
Bă, și Uite mi-e așa, și se uite bine dansul snipe. ăla, mă. Mi-e și se bine dansul ăla. Da, am un med, dau. Da, am 4 glonțe, pare. Ai glonțe? Bă, rebelion, ia-mi cardul. Am unul și le Hai fac că- acum. Da, imediat. Bă, frate, Coc, ți-am luat eu cardul, frate. Da. Unde vrei L-am să luat. dai reboot? Păi X e. Eu zic să... Aici, eu zic acum. să- Bă, eu zic să să fac dau asta. reboot în Tilted Towers, frate, că... Dă-mi aici acum, Că uite. tot e locația. Guvernul. Bă, stai, bă, Rebelion nu te bate cu ei, bă. Nu bat, mă. Bă, eu nu știam până acum că e chest aici. Bă, vino cu la mine. Te așa. Că am mai găsit un med. Când ne dăm amândoi med. Uite, am găsit, Uite cum ți-am dat. Bă, începe tu să-ți dai Am mediu. Dă-ți tu medu. Așa, Zil, dă tu mediu, că ai 30. știu. Și de Așa. Uite pe în fața ta, Zel. În apă. Da, da, păi ca asta zic. Eu am văzut. Vino cu Rebelion. Că Acum. mai sunt plere aici. Mă, nu și finish. Bă, Păi dar normal, știi- cu 300. Bă, rebelion, tu construiești de pe F1, F2, Bă, da. F3? Eu da. Știi ce putem să facem? Unde, Bă? Putem- unde e medkit-ul? La mine. Putem să dăm replace la casa asta, bă. Să campăm aici. Că e în zonă. Te rog, glonțe de aer și SMG. E bun, și Bă, SMG. topul vă trebuie. Vrei să Dacă luăm stăm așa aici, câte mă? 2-3 kg în fiecare Ce? meci, bine. Vrei să stăm aici, Rebelion? Că Da. gen, Aici bă, rămânem, putem, clar. fii atent, vino cu a. Puneți con lângă mine și stăm și când vine unul îi dăm edit, știi? Ah, păi da, că ăștia nu știu de ce e acolo. Bă, Sebastian, ți-a răspuns de ce nu? Right. Sau putem să dăm replace la casa asta. Mamă, la ce Nu mai da replace, nu mai da replace. Că dai pe degeaba, băiețel, nu mai da. Ce zici? Ce zici? Unde stai? În București. Bucharest Gaming Week. Să nu fost. De ce n-ai fost, mă, că stai și în București, prostule? Unde? La București? Da. Dar ce l-am văzut eu pe Rebelion. Mai văzut, bă, Coc pe acolo? Că eu am fost la BGU. N-ai fost. Știu, că-s departe, sunt la 4 ore distanță sau 3 ore. Eu sunt la... Cât? Sunt la 4 ore cu avionul. Bă, da, ai fost, cum îi zice... Ai tricou de la mă cu Royal Savage? N-am. Ah. Sunt sărac, n-am bani de el. Ui, nu. Păi cât costă? Costă ceva. 70 de lei parcă sau nu mai știu. Moca? A, nu, Ui, nu, dar nu. uite ce pune Rebelion story-uri cum stăm în lobby. Bă, m-aș duce în fabrica asta de pâine. Bă, și eu am vrut să intru în râsă, dar m-a luat Ce, ăla bă, că fabrică nu mai de au ce? locuri și nu știu ce. Ai shield-ul tu, Zele, acum? Ce zici? Ai shield-ul? Nu. Nu mai ai. Ai ieșit și din shield. Nu. Tu, te-ai lăsat de toate, tu. Da. Da, le facem, mă. Mai bine... Da, n-aveai tu shield-ul tot, gen, nu era al tău. Bă, da, asta, blana. Da, Ba da, shield-ul nu era era al tău. Ba da. Da, Păi am și ieșit în ce pe echipă linie vrei să și intri? i-am În ce dat echipă ownership vrei să intri? unuia și, na. Acum sunt într-un 5 momentan, temporar. 5. Poate intru în ceva mai bun. În RS nu intri? Să prima oară, dar... Păi și acum nu mai intri. bă. Ce zici? Acum nu intri în RS. Păi da, nu, ci că n-are locuri, logică. Da, da, că și eu am vrut ieri să bag un prieten care a luat ceva top bun pe solo. A luat top 277 pe solo. A, ăla de ziceați voi în continuu. Alin. Da, Alin. Bă, Zelule, ia vină cu mine aici. Hai. Lutăm și noi aici. Mamă, câte mețuri. Bă, eu stăteam la Caterinca, că știi câte mețuri mi-am făcut? Am Ai, trei dă și eu la ori- fel, bă, și eu la fel. Am 500, Am trei 196, 146. Da, bă, Caterinca rău, dar n-avem shield. Dar dintr-o piatră eu fac 100 metri. Nu înțeleg de ce. Și eu la fel, dar pe Europa abia 50 metri fac. Parcă au, bă, parcă au mărit mețurile aici, bă. Hai că da. Cum ar- Pentru noi, bă, că oricum Băi, construim și e- să, ia uite, bă, din e practic, zona, ne dăm e free zona pe match-uri. noi. Merge să dă replace acolo sus? Nu, dar lutăm și noi, nu? Și acolo rămânem în box. Ce să lăutați, bă, că oricum nu facem Pe noi nimic. cheamă și Luzel, Trebuie să vă nici nu spun. dă Avem nevoie voie. de Ce shield. slab. Ce? Cine? Nu știu, zis damage. Ce e cu De damage? ce pe site-ul Real Savage scrie că e 15 ani? Pentru că așa scrie. Eu? Așa a fost logica. Nu știu, zis să damage ceva de tine, nu înțeles. Aș vrea eu să am 15. Bă, repede, Aș vrea să am de 12 ce mă ani. scris ca că ai să fiu 15 ani? mai Nu știu. Știu, Eu i-am mult. zis De tine, câți ani. Rebelion sau de Ah. mine? De mine, mă. Mamă, stai că le explodează. Lol. Ia, vino ia sniperul ăsta, eu dau de eu în knock cu el. Mai dai tu. hai că...
Trebuie să dau predict. dacă Mini va ori la avea mine, o ia un cameră. mini. Da, să vezi ce de rebelion în el, nu? Mamă, 2 minute. Te ai avut, bă, 4. 6 o găsit. 6. 6 minutes. Un Bă, avocat asist. rebelion, n-are rost să te faci full, că doar le dai meți la ea, nezi. Aia e, frate, las că pe endgame să vezi cum construiesc eu acolo. Eu și cu Măcar- buga ce mai măcar construim să- așa. Măcar să avem meciuri, să știm că am încercat. Da. Da, Bă, încerca să le n-avem- dai lor, nu? N-avem ce să pierdem Da, acum. frate. N-avem ce să pierdem acum. Băi, și dacă mori cu meciuri sau fără, e cam același căcat. Adică măcar meciurile te ajută să puși tu un wall. Măcar nu ții. Măcar pe endgame Da. să vezi ce construim în bază. Dar știi ce am descoperit? Că dacă spamezi click-ul, pui mai repede build-urile. Gen, ca un fel de fără turbo build. Zic că e big Ceva de ăla. genul ăsta. A, că dacă splere acolo. Nu Bă, e ia big. stai. Ba da, e big. Ba da, e big. E big, am dat eu zon. Ce m-am speriat de fluture. Ce buga, frate, de click s-a auzit. Am auzit. Bă, avem aia gratis, mă, locația lui Coc. Coc, suntem la locația ta de solo. Da, bă, coc. Da, Hai la uite, locația vezi? lui Coc de solo. Ia vezi, mă, coc, că am nimerit la Hai, ce locația. locație? E mișto, Și e dau- mișto locația, dau că o un știu pic- și eu. Dau rotic așa cu barca până pe aici. Bă, dar tu poți după ce lutezi aici să-i ții pe ea, bă, de la locația aia la care ne-am dropat noi acum. Ia chiar că bă, avem și barcă, lol. Tu poți să-i ții pe ăștia de aici, bă, coc. După ce lutezi, Doar poți că să-i ții casa mea e mai sus. Rebelion. Păi știu, la aia te duci. Da, la ea mă duc. Da, Și după știu ce dau locația. rotate spre slot. Aha, după vezi că ce- full acestul aici. pe- Bă, eu sunt full Da. man. Și dar nu la barca. Ia vezi, bă, are undiță pe acolo? Da, are. Ia, dă-i acolo la bălțile aia, poate prins. Eu am prins o dată pam legendar. Și eu. Da, și am prins. Da, când a vrut, Eu când a am vrut, n-am Nice, prins stop. nimic. nice, stop-ul. Când a vrut ăsta, cum îi zice, când a vrut... Da, dar vezi că se iau se ia greu pe când a ăștia, mă. vrut- Când a vrut jocul să câștig, mi-a dat pam legend. Bă, sunt 3 bărzi, mă. Mă duc eu, las. Băi, Doamne, Da. Stai așa. Rebelion nu instale să trag un pește. Dai! Bravo! Hai. am flopper. Flopper. Stai așa. O să, dacă vrei, ține tu flopperele. Trage! Prea Că târziu. mă duc. Este... Bro, îi dai lag, că eu trag de mult. Păi da, e logic. Trage! Da, încearcă Uite, să tragi vezi? instant. Greu Uite, să flopper. tragi. E greu, mă. Da, e greu, Stai. e greu. Perfect! Slurpee fi și aici pentru tine, dacă vrei să-l dai. Da. Stai așa un pic. Am găsit tactic. Mamă. Iau eu toate 3 flopperele. Ia-le, că mai găsit eu unul. Hai la casa de sus, avem și de la. Bă, e ce stai aici, lol? Îți lăsai acolo. Nade-uri, vrei să ții Întreabă sau Royal famas Savage albastru? are Nu, că am flopper. Bă, uite aici, încă un flopper. Am Ți-l aduc 3. eu, așa. Sunt 4 Hai, maxim. că ți le aduc eu. Da, 4. Vino, bă. Nice, acum, hai că vin. Unde e sunt problemă. slurfish-ul ăla? Uite-l acolo. Stânga la barcă. Ah, Dă mie flopperul, aruncă-l. ia. Așa. Hai că am crezut că nu l-am aruncat. Luăm drop-ul, da? Și mergem spre zonă. Da. Stai așa. Ah. Hai că clicks. Royal Switch Resize, da. Îmi dați eu link, bă. Nu știu, nu vă zic. Campfire dacă vrei. Nu. O mai fi ceva în Ia casă. streamer. Ce ai pus acolo? Eu am fost streamer. Pațac. Ai fost. Am fost. Asta s-ar făcut. Aici. I-am zis logică să mă pune și pe mine încă o dată streamer, dar mai n-am, a uitat. O, Scar. Bă, să luă drop-ul, nu să luă. Bă, ți-am zis când vrea jocul să câștig. Bă, ți-am zis că e bună locația mea. Vezi, Da, bă, mi-a dat Coc, Scar. acum Mi-a fără dat Scar. materiale nu făceam nimic. Da, mă, vezi. O să vezi că acum intrăm pe endgame. Da, îți trebuie full de toate acum, nu? Mamă, direct. Da, că o să intrăm pe endgame. Ia fiate. O să intrăm pe Ce o să endgame. faci pe endgame? O să tragi, Pro o să builder, ia construiești. fiate. O să și construiesc. Robinet, bă! Stai așa. Bă, pune așa. Hai Hai că că- pune asta. hai că da. Are și rost. Te pomeni că îmi dă un are bun. Oh, miniuri. Bă, Bă, le țin eu asta? Unde? Da, lasă-mi-le mie, lasă-mi-le mie. Bun, gata, am 5. Bă, am putea, de fapt am putea merge. Cum s-a dus? Ia un mic de acolo. Despre că... Bă, e clar. Membri. Ia să vedem dacă am membri. T-Rex. Da, avem nevoie de amese. Hai, că n-avem. Robinet are 17 ani. Este coc.
Hai să mor tu că... Câte glanțe ai de SMG? Cam 57. Bă, am 18. Cât? Mor pe rău. 18 glanțe de Ștefan are Am 17. înțeles. Uite SMG în fața, îl iau eu. Hăgăfu are 17? Hai că are. Păi le-a crescut logică la toți. Da, ce țară. Bă, Rebel, dar tu nu ești în Real Savage Site. Ba da, sunt la Academie, că e și Academie. E prietenul meu zi. E prietenul meu acolo, frumos, sunt toți prietenii mei acolo, numai principala e... În casa din Am stânga. găsit, ia. Stânga, stânga, mai la stânga un pic. Solet. Nimeni din principala aia n-are vreo calificare de că mor Ia, bă, covelul Justin, hai, și atâta. hai, bă, Justin Și are sunt în 15. principală toți. Bă, Justin are 15. Dar Justin cât are? 13, 14, 15, câți? Păi, 15 are Justin, nu? Da, Și ce nu are 13. Dar ce mă, Justin, e RS? da, e NRS. RS. FS-ul și Rebelion Bă, are, hai, zona. 15. Aoleu, mai dă și mult zona asta. Dă câte 2. Bă, dar mă merg cum termină zona aici. Pistoles 15. Acum intrăm în zonă direct. Numai că acum e free-ul. Acum vii cu mine. Leochiu 14. Băi, asta Nu avea 13. Nu prea e free rotation. Nu mai da, nu mai da, nu mai da. Păi am crezut că se dă în spate. Avea să construiește aici. Facem tunneling, că avem multe mețuri. Hai că tunneling cu Da, pilul baf, ăsta. multă baftă la tunnel. Păi da, unul construiește într-o parte, unul în alta și este așa. Hai că... Ce mai tunneling, bă, Rebelion! Oie, nu mai înțeleg. Pleacă, pleacă. Fac pula într-un tunneling. Du-te în casa aia în care ai fost acum o secundă. Trag picioarele în el de joc, coai, că pe Europa îi făceam tunneling din 5000 metri într-o secundă. Pe ăsta nu construiește, o milisecundă nu construiește, bro. Locația loc de solo. Mama, mai venit alți playeri. Bă, da, m-am blocat, lol. Aveai P90 Pleacă. cumva? Ia miniurile în loc de sniper. Avem mare, Ia bun. flopper-ul, mă, că 4. Ia vezi că poate poți să-mi dai reboot. Da, hai că bun. Ia miniurile în loc de De ce nu sniper. meditează, bro? Ia și mie, te rog eu frumos reboot-ul. Dar Dar n-am degeaba. unde să-ți dau reboot. Glumea, dar aveai mețuri acolo. Glonțe aveai la toate. Are gloanțe, uite. Bă, Coc, stai seama să iei reboot-ul și să poți să-l arunci undeva. Da, vezi că ai player aici în față. Da, dar nu mă bat cu el. Lol. Îi dai pickaxe. Să nu... Dă-l bați, mă, pe ăsta, mă. Că e Dar nu singur. mă-l arunci. Da, da... Scoate reul la mână. Nu. Nu să vin în zonă. Du-te acum. Scoate shotgun-ul la mână. Bravo, fugi. Fugi măcar în finish să-l prinzi. Nice. Spatele tău. Bă, da... N-ai mă ce să faci, e și normal, naiba. Aoleu. Cât de pro player ai fi, Da, nu da, poți să da. construiești pe 300 pin. Hai că-i dat cu ping-ul ăsta, n-ai. Păi, da... Dar rămâi și în zonă, bro, rămâi și în zonă, că ai 4 flopere, nu contează. Construiește cât de mult poți. Stai. Dă-ți mine și flopere. Nice. E în zonă? Stai fix în colț. Da, e în în zonă. zonă, dacă Da, stai e în în colț. zonă. Ba nu, și dacă stai aici e în zonă. Ce că să-mi spunează un ratat? HGF n-a warning. Da, HGF n-are niciun warning din tot Și el e jocul cel ăsta. mai bun controller. Aha, Da, zona și ține e cu cel mai tine. bun controller din toată România. Hai, Asta e băi, de opinie. rotiți-vă voi mai întâi, că vin și eu după Trebuie voi, să iei top promit. acum, nu? Da. Vezi că tu ai flopări, mă. Cel mai bun. Da, dar degeaba am flopărit dacă n-am timp să-i dau. Cum e zona asta? Partea aia e clar. Tu trebuie să stai de mergi și după te flopări. Dacă vrei așa tare să Bă, zelule, mai bine rămânea la casa asta aici, mă. Că asta a fost în Era zonă. Zona, mă. Am luat topul. Ai, bine, 15 puncte. Trebuie să iei doi eu. Mai mă, construiești sus și jos atâta. Mai bine rămânea în casa aia, bă, că acum aveam tot. Tot aveam, eram amândoi. Clar, hai că mi s-a pus. Du-te prin Da, apă, că oricum e n-ai aiurea ce. rău de tot. Da, știu. E aiurea Ți-ar rău fi că și de-a. nu se editează, nu nimic. Dar n-ai nevoie Gândește-te de că la mine abia se construiește în 10 ani. Hai că e clar. Bravo, băieți. Așa. Mergi Așa prin doar apă, când mergi văd prin apă, voi nu mai așa. consuma mețuri. Nu, n-are rost prin apă. Dă flopper, că asta e Poți că... dai un flopper. Nu! Bă, nu mă mai speriază, îmi dau flopări, aiurea. Asta flopper. Am zis că am 10 HP și trebuie să-mi dau flopări. Bă, ia stai, mă. Mamă, mă E vreau. dracu de prost.
Ia veniți mă băieți adevărat. Ia veniți mă băieți adevărat. Ia Băi, veniți nu, mă. nu. Așa? Zelule. Sunt de nebun. zona, bă! Lasă-mă că-s nebun. Iau prin apă, iau prin apă, iau prin apă, te duci prin baraj. Ok. A, nu prin baraj, nu, că te duci în zonă. Dar a fost o idee proastă. Uite, putea să faci Rebelion, cu apa, da. Cu apă. Ăsta a avut 9 kill-uri, banii ăsta. N-are un ping ăsta. A fost bine, oricum. Da, puteam dar e să și iau normal, top- naiba. Puteam să iau și top următor, doar că Rebelion și că du-te prin apă, iau prin apă, iau mă prin apă, iau. Nu ești... Bună apa aia, mă. Dar eram sigur că dacă mi-au apă, îmi iau laser. Bă, da, e greu ca dracu să construiești. Știu, naiba, eu nu abia construi. Am văzut, te duceai doar cu platformă sus și platformă jos. Și pe Europa, măcar acolo mai știu să mă mișc pe Europa. Cu wall-uri pe Europa, mamă, păi făceam praf 500 de metri într-o secundă, ești Păi aia zic. Aici abia poți. Cât Bă, suntem? da, 55% 15 suntem. puncte. Ce Suntem top, 57%. 57. Bă, dacă luăm un win, eu zic că luăm ce pe alea. Bă, Rebelion, da, Răzvan. La 1 fără ceva, pauză de masă, 10 minute. Nu vă coc. Coc. E pe fan. Bană pe mod. Foc ready. Iar când am văzut story-ul cum se fă clicks, m-am speriat. Pe mine ca țărana decât să pierde timpul. Dar nu se pierde, bro, că facem puncte multe. Coc, dacă nu dai ready acum ești nesimțit. Am dat deja. Ah, nu știu, eu sunt pe delay. Nu, bro, că facem... Câte puncte facem? 500 măcar facem, la 50%. Da. Facem mai multe, că ăștia din 4 meciuri 7 Am Bă, dar făcut nu cred că 95 mai de sunt. puncteri. Am făcut 71 în 3 sau 4 meciuri sau 70 ceva. Salut, ce setări ai să nu mai delay la live? Nu știu, bro. Bă, dar nu cred că sunt românii de ăștia mai buni care joacă la... Uite, ăștia de pe locul 500 au din 5 meciuri 40 de puncte. 5 meciuri. Mhm. Nu uita. Noi avem doar 2. Da, uite, dar la mine știți de ce nu se construiește? De Am și mereu? ping-ul, am și live-ul. Păi nu contează la Ba da, crede-mă, că la mine pe Europa câteodată să sparge gheața, zici că mă opresc. Mă teleportez pe Europa câteodată. Rar. Bă, și eu am pățit de câteva ori să am ping de la ping 20 să am ping 50 cum fac live, da. Am avut o dată de la un live ping 100 pe Europa. Mamă, cum era cu ping 100? Ah, Make. frumos, da. Toți se mișcau mai bine decât mine, numai eu. Ui, puțin, da, ui, el mergi. Unde mergem? Nu știu. Bă, dar ai văzut că gloanțele intră. La dar casele intră ăștia, foarte hai la acolo. casele ăștia. Haide, tilted, haide, tilted. Hai frate, Snobby. E aici prietenul nostru. Moderatorul nostru aici, Psiho. Care face liniște pe chat. Cine-i Psihoi? Tu n-ai auzit de el, mă? Eu nu. E din RS. Nu știu dacă e. Păi are la nume. E Lil. Psiho. Da, pe mai era unul de are râs în nume, dar nu. Sunt mulți cu RS în nume, mă. Mai știu eu pe unul, Sebastian RS, parcă. Hai. Moarte. Poate să te supra rebelion deasupra pe casă. Îl văd, albat, îi dau cu E jocul. bot, pe care ping nostru. Am tek. Sebastian, vezi că am venit cu tine aici. Îți dau o tactică lui. Tu ai să mergi sau el? Eu. Pistol. Nu. Ah. Nice.
Finish, finish, finish. Bă, mi-a dat Nici n-a apărut după 5 secunde că e dat knock pe chat. Stai niște genule că nu după ce. E tactica la tine, hai că urc acum. Bă, ăla cu neider. I-am dat 3 de 22 pe alb. acolo unul, mă Vin și eu. Hai și tu. Hai. Hai, dăm pe ca lumea, Dăm este? locul 1. Finish. Da, dăm pe ei direct. Hai mă pe galea și mortul în casă. Eu La Sebastian. Mor. Nice. Și mai e încă unul. Încă unul. A, uite, îl văd. Da, unde? La casa asta de aici, albastră. Îi dau nade-uri. Da, vezi că e pe acoperiș. Hai că E de duși prost. știu. Bă, Ba într-un nu, că fel, acum vezi toată că l-am casa. descoperit gen. Practica la Îl albastru. plecă prin spate 100 mie. Care bea? Mamă, Uite-l aici. E foarte low, e foarte low. Moartă. Bine, bă, i-am spart pe ăsta la Bine, mă, contest. băieți. Bravo, mă, băieți. Ia Iar, uite, bă, bravo, n-am uite. șanse ăștia. În Sunt prea bun endgame e pe greu. conteste. Da, în endgame e super greu, mă, aici. Cu pingul Tactica la ăsta. albastru acolo. Bă, dar știți cum facem în endgame? Fiți atenți, dacă rămânem toți în viață, ne facem o bază, ne ducem în zonă, ne facem bază din metal și dăm în ei. Direct. Ca așa am făcut la turneul trecut și ce să ne mai fac, ești nebun? Așa am făcut vreo 2 victorii. Hai că... Zic că prrrr, hai că prrrr. Doamne, cu Hai că la mine zboară pump-ul, este asta ce? SMG, zboară. A prins aripi, a băut Red Bull. Văzut te împăcat cu Young și cu Simple? Da. Adică, teoretic. Practic nu. Bă, nu știu. Mă oftic că n-am cu cine să mă joc la squad momentan. N-am găsit playeri buni, adică. Caută și tu un squad. Eu mă joc cu Coc și cu Justin și cu Lil Patrick de mult. Avem o lună, cred că de când jucăm. Și nu vreau să ne lăsăm unul pe altul, chit că jucăm prost. Când jucăm prost? Dacă ne certăm, cred că nu ne certăm. Când ne certăm, jucăm super prost. Când se ceartă Patrick mai mult, că din câte am observat doar Patrick. se mai Nu ceartă e mai Patrick. doar din vina lui. Ba, se ceartă Patrick cu Cine ba se ceartă cu Justin, ce? Hai, laser. Păi da, tu nu te-ai certat cu Și nimeni Coc. până acum. Eu chill. Coc și Leanu astăzi. Știu. Coc e mereu chill. Hărpungan. Da, Păi se lu- pare. Da, așa că mi-ai zis ceva pe tine. Am luat eu singur, deci eu am rămas singur în meci și am luat 2 win-uri. Dar nu ne mai Eu vreau să vă conjugați pe Europa, păi nu o să fac live pe Europa. O să fac eu live pe Europa. Ia uite, să uiți la Coc. Fac și eu live dacă îmi găsesc squad. Ia uite, te uiți la Zel, dar Zel nu o să joace cu mine. Ha? Dacă vrei să-l vezi pe Rebelion pe Europa, Băi, Coc. ce? Fix când găsești după Patrick, atunci a venit Patrick pe live. Da, știu, am observat. Zice că doar el se ceartă, mă. Eu nu zice asta, Coc zise. Că tu te ceri cu mine și cu Stil. Da, adică momentan Justin nu se certă cu nimeni în afară de... Ăștia aici, dar white, 1 minus 30. O, mai țipat puțin la Rebelion, dar nu rămas așa. 20 la 1. E white, nu? Nu, nu e white, e pe shield. Nu te enerva, Patrick. N-am dat match. Coc asta se îmbătă un pic. Nu Coc. Partea Da, aia. mă, am băut Vrem la laser. A băut Red Bull și-a luat aripi, cum zise Zel. Cred că mă bate. Poate unde Asta trage? băieți? 19 am dat, cred că era de pe casă, Sebastian? Cred. A, voi vă bateți, mă? Da. Ah. Nu, Ne uităm la ei. Mamă, e la Burj Khalifa. 19 alb, 19 alb. ăia să... Aaa, nu trage în mine că nu pot... Ah, Bă, mi-a dat omul. Ping 10. Knock. Bravo, Sebastian, de finish dacă poți. finish, Sebastian! Acum mi-a apărut fini cu nocul lui Sebastian. Mie acum mi-a apărut finish-ul. Eu sunt pas. Mai vine unul, bă, Coc, ce facem? Dezengage, ce retrageți. facem? Asta cheamă. Nu, mă, haide, mă, hai, păi, mă. I-am dat de 4 ori alb, Luno. I-am dat knock. Unul scos shield-ul. Băgați-le mă mort în casă. Și... A, nu mi-am gloanțe! A, bă, uite ce înainte fac. Unul cred că aproape. Hai că
Mamă, făcut. pro player la 90-uri. Ești nebun? Pro player cu 300 ping. Să spui că ești zeu de acum. Bă, Uite, nu uite, la pe tarde. Bă, ce- eu zic să spui la status pe Discord, fac 90-uri cu 300 ping. Bă, unde? Ei, ai în casă. Dar lasă-ne cardele la zi. Sau unul să le ia. Hai că Bă, le iau stai, eu. că mie că și-a unul. Bă! să aibă acolo. Coc, ține-te un pic că le iau pe la 0 și gata. Îți doi, îți doi, îți doi, îți doi. Da, știu, atâta, sunt doar Am 2. nevoie de asta. Gata, sunt la tine aici. O Ține-te, pot da. în casă. Ține-te bine de high ground. Uite aici. Bă, mă duc să dau reboot, mă. Uite. Eu țin de aici, de pe casă. Ține. Că în caz că se întorc sau... Ah, Hai că e clar. omoară Jackson cum se construiește aici mai rău decât la Burj Khalifa. Îl cheamă Construiți, bă, construiți, că... Oh! Bă, străi acum! Ui, că se bat singure aia. Ah, nice. Ai venit Bă, contest. să ne lași mini-uri. Uite. Uite-l pe Coc ce construie. Bă, Coco, ieșit unul, e afară, doi afară. N-am miniori toți. Bă, Aveți miniori și un are. L-am găsit pe unul? Cu Mort? tot cu glanțe. ia bă, el. Vrei să ai... Da, așa, Dacă vreau ești- eu. Așa, știi? Bravo, mă, nu? Coc. Mersi de treabă. La mine, la mine. Sunt aici, Coc. Craig, knock, knock, knock. Bravo, finish. 47 alt. Bă, i-a bătut pe toți trei. Aveți grijă că e trep aici, ha? Oh! Care-ți place? Coc. Nu, nimeni nu Era știe de luat. Era să Băi, mi am bătut... Da, mai e un trep, mai e un trep, aveți... Mai e un trep. Mă, Bă, eu merg după Sebastian, că mi-e frică. Unde-i trepul cu aia? Ah. ce mă? El e bait pentru trepuri. 3 medkit-uri, încă unul aici, 3. I-am bătut pe toți trei. Dă-te mă că iau 3 grenade, 6. Ia vezi, mă, SMG, eu. SMG-ul. Vă zic eu unde-i trepul. Care are Hai, gol? sorry, bro. Nu mai avem niciun trep, nu mai avem niciun trep. Dar eu am auzit două, dacă n-ați... Atunci țineți-vă bine. Bă, rebelion, dăm glas. Țineți-vă de buci. De ce? Mă țin acum! Și că țineți-vă de buci și rebelion. De ce? Nu ți-ai la asta la tine, mă, zi la Sebastian. De ce vrei, mă? De ce vrei? O să dau bine. De shotgun și de dare. Bă, dacă o să Eu potrivit aș la zice să-mi dă și mie shielder care aveți. Bă, sparg... A, nimic. Am 3 medkit-uri, atâta. Nimic neobișnuit, băieți, sparg o mașină, îmi dă lemn. Nimic neobișnuit. Stați Da, liniștiți. știu, așa și în... Asta e Știu, normal. e... Stați liniștiți că e... Asta Asta e normal pentru Fortnite. Salve, Radrus, mi-am pierdut contul cu 56 de skin-uri. Merg... Ce, mă? Și acum, default 14 kg pe match. GG, salut, Eddie, de calitate, la asta primești hype sau gift? Hype. Toți trei, eu singur. Gen, primim 500 de puncte dacă luăm 50%. Și nu avea și shield, te rog frumos. Fii atent că țin tangent când trage playerii, la fel ca pe Europa, doar că intră cu delay gloanțele, adică gen... Da, da, da. Adică Nu, E gen același îi apare, joc, e același îi joc, apare, doar nu, că e fii puțin atent, mai mare. îi apare lui, îi apare, gen îți apare că i-ai dat, știi că ți apare că i-ai dat damage 21, 30 și gen îți apare cu delay că i-ai dat damage, dar tu îi dai damage. Dar ideea e că noi avem un avantaj, că noi ne mai dăm. Ei nu pot să tragă așa bine noi. Păi da, noi știm, bă, ăștia sunt... A, de fapt, nu putem să dăm cu de-aia de pe PS, nu? Nu, parcă nu. Ba da. Eu îl... Ba da, poți. Putem să dăm și de aia de pe telefon. Trebuie să fie platformă. No shield warrior. Nu m-a găsit. Bă, eu zic să ne băgăm în bușul ăsta de aici. GG. Eu zic să ne băgăm acolo în buș, mă. Hai bușul ăla. Hai, să ne băgăm, hai să ne băgăm. Cu oricum nu avem ce face toată mapa. Astea sunt bușurile magice. Bă, dar hai să luptăm podul, bă. Că nu Uitați-l voi, eu nu mă bag. Mă bag în buș și atâta. Stai că eu mă bag aici să Dacă am pescuiesc. eu harpon din ăsta, lasă. Rebelion Camperul. Uite un fishing rod, care vrea. N-avem player Am aici, tras gata. sniper. Dacă n-ai bărți de alea, n-are rost. Ba da, sunt bărți pe aici. Ia-mă un flop. Pare pe cum căcatul nu poți trage din astea, că eu din două încercări două am tras. Păi da, bă, dar mie mi se mișcă în lag și de la ăla. Da, și Acolo în de la cuvalul tău. Gata, aici rămân eu. De la Live Vinios. Aici am rămas, nu mă mai mișc de aici. 3, 2, 1. Toată cărămida mea, 30 cărămidă. Ia-o pe Asta e asta, cel mai tare. am full la celelalte, dar la cărămidă... De unde l-ai pe ăla? Ăla? Îi de la challenger. Coc, mamă, abia acum am văzut. Mamă, Sebastian are level 99. Da, e disperat.
Știu. Doarme în Fortnite, ești nebun. Nu, și face toate misiunile. A, eu n-am făcut nicio misiune. Le-am făcut pe toate că voia pice, știu, de la 98. A, da, lol. Da, gen îți dă, da, și, bă, da, pickaxe-ul ăla, gen, 5 pickaxe-ul ăla de la omul ăla, slurp, cum îl te blochezi pe la roșu, bă? Trebuie să faci misiuni de la... Gen, alter ego, niște... Aoleu, sper să-i pe aici un pic, bă. Bă, rebelion, ce faci, bă? Din greșeală sper să-i un pic pe Uite ăla. câte bușuri ai, bă, să stăm fiecare câte într-un buș. Dar nu că pe... Eu uite-l pe Sebastian, bă, Sebastian ăla e nebun. Ia uite-l. Deschide chestul meu. Stai că eu sparg piatre, ești prost. Bă, ia uite, bă, tactica la albastru. După el. Eu am blutac. Stai, Mamă, Coclin! Bă, Dar noi cum să le suntem băgăm? în zonă. Noi suntem în zonă, voi nu. Uite acolo, uite aici. Hai, Coclin! La albastru. Bă, e chest aici. Bă, e chest în buș. Ia vezi, bă, că l-am găsit. Ia vezi, ce de-a dat? Ioti, bă! Ioti, bă, era aici ascuns. Bă, cum se ascundea, dar noi zicea, ia uite, bă, trec fără ăștia Nu acolo. mai nici sări, bă. bă! Mandarină. Lasă-l, mă, că el e Bugs Bunny, de obicei. Cu de-alea. Mamă, știi cum suntem? Noi suntem cuplurile ăștia, suntem cu Tom, ca Tom și Jerry. Noi suntem Jerry. Nu mai dansa cu pirata. Nu mai dansa, băi, nu mai, bă, Nu era mai unul- dansa, o, era că trebuie să luăm topul iarăși. Bă, fiți atenți. Era unul odată, i-am zis, Tigruțul, parcă i-am zis, bă, nu dansa. Ce face omul meu? Dă spray. S-a spreat tot bușul ăsta în roz. Deci dacă nu ne-au văzut toți playeri, n-au văzut-o pe hartă. Au tras noi am... Să mor tu în rost, trebuie... Da, mă, da. Dar nu sprea, mă, tâmpitule, că se vede. Uite că se vede tâmpitule, vezi? Ce tâmpiți. Tâmpiți. E clar. Au încercat. Putem să plecăm de aici, Hai că dau... Ba nu mă, nu veniți aici, băgați bușuri. Hai să-l facem frumos, să Deci nu ne te-a- vadă. Da, da. Bă, Băgați pe aici, Și mă. nu o să se vadă skin-urile, că se vadă tot colorat. Băgați pe altundeva, dă-lea mă, ca să se ducă de acolo. Da, bă, hai să... Bă, fii atent. Da, facem cu de-asta Bă, eu bait-uri. zic, bă, era unul cu tunelul, bă, să le facem tunel, mă duc să pun aici la pod. Tunel, gen, să treacă prin, să cadă Asta prin că-s prost. să treacă Bă, prin el. chiar că, băi. Ca în desene, bă. O, player în față, e dronul. E dronul, îl batem. Hai. Unde, mă, Am unde? vorbit și rebelion. E aici în bușuri. Unde? Să mă atunci, vezi. Putul, gura. Băi! Aici la mine e 57, 22. E 13. Era unul în buș, se ascundea! E 13, bro. Care dacă să fie kill-ul ca să-mi iau și shield. Aha. Dă-l jos. Unde, bă? Mort. Uru, da. Ia, dracu. Hai. Pușca, Băi, ești prost să-ți iau unul în buș, mă, așa m-am speriat. Așa m-am speriat, mă. Băi, să putem bușurile noastre. Vin alți player, fugiți. Bă, băgați în bușuri, Băgați-vă pula, în bușuri. Roșu la Da, ce prost. Bă, gulanță de sniper am. Bă, rebelion trebuie să fie frate. Bă, dar nu suntem în zonă, bă, nu suntem în zonă. Uite, hai în bușul nostru. Mamă, cât e ce e aici în buș. Nu știți voi ce e aici în buș. Stai că Yeah. fac indicii, stai așa. Ce? Mamă, forță. Să vezi acum. Cel mai colorat buș. Să vezi acum cum ne luăm sniper. Ne evit. Unu. Mă, spargeți piatra, mă. Are cover la piatra acolo. Spargeți. I-a dat 3 clone de după piatră. Dau cu grenade. Mamă, coc, sunt cu tine. Cred că nu. Un aspect. Stai, Ăla din stai. față la un aspect. Mi-am luat sniper. Nu, de la alții mi-am luat. I got you, brother. Din spate mi-am luat snipe. Se spamează-l. Nu mă spamează. Bă, Ba da. dacă mă mai spamați, mă vă trec și moare mâine, mersi. Băi, uite, bă, că a reacționat. Aha, vine direct, sparge, o să spargă. Oh! Bă, nu. Ajutor la mine aici, mă bag unul. Îți dau revive cu orice preț, fac. Ia. Nu cu nu. Am bata, am, iarăși.
Bă, vedeți că mai vii player, vedeți că mai vii. Bă, vedeți că mai vii player. Uite-l până la spate, că o să uită după noi. Uite-l pe ăla ce fuge. E pe ăla l-a lăsat un HP. Am 3 meci să fac. Bă, uite, Mă ia zona pe mine. acolo în față, mă. Uite pe aia ce se bat acolo în față. Eu cred că mor în zona, mă. Dau rochetă! Mamă, vine rochetul. Bă, care are miniori să-mi dea și mie? Bă, da, am bandaje dacă vrei. Bravo, Da, bă, copiu! uite aici. Bă, vreau. Bă, dați-mă. Ține-te un pic și... Vă țin eu. Să țină doi, că e greu, e ping-ul mare. 23, 24, sunt 13 eu. Vedeți că îi dau nade-uri. Dăm flopării, te rog, îți treci pe gata. Eu mor în zona, bă, băieți. Unde ești? Mamă, Am murit. am făcut ăla. Zici că e exorcistare la el. Bă, dacă construiești să-l iau în spate. Hai că îl mai iei. Cum îți merge așa de bine jocul? Nu știu. Da, clar. Nu mai aveam. Poate că am 300 ping, eu nu știu. Flopper, coc. Așa Dar nu pot să mi dau cât... Dă-i mă, mai fac unul. Trebuie să mai iau în top. Flopperul. Ah. Ce flopper, bă, că nu mai aveam. Mai aveai unul. Am luat două. GG, 33 de puncte. N-am luat două. Cum îți merge așa de bine jocul? Păi eu joc cu Asia acum. 12 și top 7. Sunt pe regiunea Asia, bro. GG, din 4 meciuri, 33 de puncte, e bun, mă. din 3, mă. Din 3 meciuri, băi. Eu, 3. Da. Ce top? Să jucați cu de meci, ați făcut 6 puncte. Hai că suntem top 32%. E bun. Bine, nu vreau să jenez pe nimeni, dar... Da. 32. Bă, facem 1000 de bani. 32% suntem. Da. Trebuie să facem 20%, bă, trebuie să jucăm mult mai bine. Hai să facem unul la Bă, după meciul ăsta mă duc să mănânc, auzireți? Da. Mă jignești dacă te duci să mănânci. Mă duc, dar poate mor primul dintre voi și stau pe spectate. Adevărat, Cea mai bună adevărat. idee. Poate fac eu ceva Păi, bă, praznic pe Oceania, da, așa, pe Oceania. Smart choice, smart. Mai urât pe Oceania decât pe Asia. Ce băgăm? Păi nu, că ea de pe Oceania. Bă, zelule, Da. ai de la o reveniment sau ceva în genul thumbnail de la. Nu, dar pot să fac. BRB. Când îmi faci Vrei acum? repede să fac? Da. Nu știu, dacă îmi faci... Cu negru și pun revin imediat. Da, ce așa. Dar să fie fond de la blană la scris. Este, revin. Blană, scrie râs, rebelion, revin imediat. Ok. Că doi moderator, mamă, ce... Salut Marefan, salut Sebastian Marefan. Bă, rebelion, dă moderator, că te cunosc. Bă, Rebelion, dă-i bă moderator că e... Intră în fibrilații băiatul. Tot la case merge, n-aveți tupeu. Bă, vrei să pun cu use code Rebelion? Da, așa, cum vrei tu. Dar vezi că început meciul. Ok. 250 de 200 snipe. Ia uite bă ce dau ăștia cu pickaxe-ul. După meciul ăsta o să ies. Filiați-ai dracu. Puh, filiați-ai dracu. După meciul ăsta o să ies. Cu mine, bă, sau autiști. Ok. Deja am făcut, dar trebuie să mai pun use code Rebelion. Ok, mersi. Hai, pentru ce? Hai acolo, care vrea cu mine la case dacă avem contest. Case. Bă, dar e bună locația asta cu casele. Da, știu. Hai ce mergem și pe Asia și pe Oceania. Sâmbătă. Căsuțili. Vine Casili, hai. Vine casele, haide. Avem contest, te rog să avem. N-avem. N-avem, bă. Bă, dar voi vedeți că e ceva insulă în aer. Ce? Uite în partea. Nu e insulă, e Star Wars, băi. Băi, nu te uiți la Star Wars. Apă bune. Da, mă, e nava de la Star Wars. A, da, bă. Ia, bă. Deci de-aia mă gândi eu puțin. Naveta aia. De-aia mă gândi la Star Wars un pic că e Dar nava. unde e că nici n-am văzut-o, mă.
Da, mă, e sus în aer, e băgat acolo, e cu Dumnezeu Ești înainte. prea prostul să vezi netul, mă. O, ți-a scris Scar. prea prost, mamă. Scar epic din primul Ți-a chest. băgat-o pe aia. Eu o să-l Scar pun, epic. Lui dă... Deci mie îmi dă tactic albastru, eu mă bucur de tactic albastru, lui dă Scar, mă. Da, dar e mai bun tactical. Eu mă bucur că am are gri. Eu o să-l pun ăla. Sărac. Cam Am armă mă bucur. Am găsit numai pump și tactical-uri la mine aici, dacă vrei, tactical verde și pump verde. Dă-mi tactical verde. Al meu. Da, al meu! Și mini la mine, cine vine primește o surpriză, un mini. Un mini dulce. Bine, bine. Îl iau eu Așa, zelean. mini, dacă vrei. Vezi că e de Eu la... am big, eu n-am big. Vezi că e mini de la, dacă îl iei, e ca Red Bull-ul. Da la, dă-mi de aripi? Da, frate. Ia, frate, Da, să Zbor, vedem. bă, zbor, dai trec Zari- somn. Bă, Ia. zari pe ei, nu așa. Știi ce zic? Mama, am zburat să moară Alexandra pe im. Bă, aveți o undici pe care o am. Mamă, ia vezi, bă. Care vreau aici un Unde e pump? Rebelion? Ia vedeți, bă, unde e Rebelion, că nu mai văd. Ia vezi, bă, că e pe cer ăsta. Nebun. Sunt cu nava de Star Wars. Zboară înapoi. Sunt cu Star Bă, Wars. bă, dar nu se mai vede nava. Lol. Nu se mai vede. Se mișcă atunci. Da, bă. Da, Da, o să- băi. poate o să Eu fie un mai event de la compresc ca Star Wars. vitala. Da, o să fie clar event și cu Star Bă, Wars. dar ar fi fost tare să adauge pickaxe-ul ăla. Gen... Ce aveau ăia, Jedi, bă. Gen alea, laserele alea. A, da, bă, să facă pickaxe de ăla. Ah, Ar fi fost, bă, ăla chiar să-l fi dar eu meritat, vreau bă. sabii de... Să se audă la fel cum se auzea sabia aia laser. Dar e, cred că e un... Nu e, dar poate baza. Ar fi E un tare. pickaxe care se aude așa, cred. Dar eu n-aș că nu l-au băgat pe Obi-Wan Kenobi sau pe Darth Vader. O să-i bage, mă, o să-i Mai bage. urât l-a băgat. O băga pe la urât. Băgară sclavii. Au băgat, da, chiar erau sclavi skin ăla. Ia știu. Erau Da, soldați. dar erau proști, bă. Da. Deci care cumpără skin-ul ăla e prost. Ba nu, cine și-a skin-ul ăla nu o să dea niciun hit, că ea din câte am văzut. Nu mai au Nu niciun hit, dădea, doar pe lângă. trăgeau. Bă, dar chiar Dar că... să bage pe ăla pe... Cum îl chema pe părosul ăla? A, da, Ah, da. Ciuvaca ăla, da, sau cum n-ai chema. Da, da. Ciupacabra sau nu mai știu cum La era. masă cu el. Ce fac? Mamă, da, de când m-am uitat la Star Wars. M-am uitat la Star Wars când eram mic. Pa. Ăla se bate. Nu mă Ăla e bat. nebun. Eu plec. nebun. Ah, nu da după mine, bă. Nu da, boss. Nu da, șeful. Stai, cocă, vii. O să-l pun la. Cu care vreo 3 Nu, da, player, da. nu știe el de... A, încă am 280 de metri. frumos cu mine. Am 288 de metri până la tine, foc. Bă, Unul prin perete. băgavași grenadele. Vezi că eu am dat cu grenade, coc. Da! Uite pe ăla. Uite, mamă, i-am dat câte șapte, l-am penetrat pe ăla de sus. E low. E... Vedeți că sunt pe drum la 100 de metri. I-a dat 30? I-a dat knock! Mamă, GG. eu sunt asta astăzi. Dar pe ăla i-am dat pe lângă perete i-am dat. A, El că- era după perete și eu trăgeam în continuu cu SMG și l-am bă, deschis. stau față în față cu el, dau cu tactica lui, dau 70, am înțeles. Dacă Merge. vrei. Stau față cu Păi, față cu el, o îi dau cu sus, SMG-ul în i-am dat continuu. cap. Bă, player cu barca în spate. Bă, În spatele vostru pre el cu barca. dă la cu rachetele. E intrat nade-ul în casă, cred. Dai. O să stau cu nade-urile. Eu cred. Bă, care-i prostul care mă trage cu Bă, am dat damage la barcă cu aia. I-am dat 30 pe alb. Knock. Așa. Mamă, mi-ai luat kill-ul! Mai. A, stai că e asta. Te-a luat kill-ul, frate? Mamă, Moar! moare aia, mă. Ce dă cuc în ei. Hai cu barca, vino! Mamă, Bă, copil prost. copil prost, mamă, te-a făcut copil prost. Păi dar n-am cum să zic altfel. Bă, stai bă, dracu. Așa. Salut, Ianis. Ia fete, bagă și unde m-a uitat așa la Da, și Caterina. unde? Bă, dar parcă început să-mi placă ping-ul ăsta, că este foarte slab. Chiar ăsta, nebun. Eu știu ce... Bă, Ia uite, o să ia mă uite. mut în oceane de acum, Bă, ia, gata. uite, fii atent, bă, uite, Mă duc să o sun pe maica mea să Bă, zic că mă mut în oceane. fii atent, le dedic un emo tuturor pe... Nu mai dansa. Bă, dă-te că e Silverfish în față, spate. Bă, toate bă, Sebastiane. Eu îl beau. Lasă-l acolo, dă-l în puii mei. Nu credeam. Mamă, am văzut big. Hai, na. A, beau eu ăsta atunci. Dă-mi-l mie, bă, dă-mi-l mie, Rebelion, nu! Am big. Friend.
Bă, Coc, ia tu picul, că tu ești cam cel mai rău dintre toți. Ia vezi Bine, cum mai... Nu, că prind aici slurpees, uite. Hai că am prins. bine mă, mie dau. Flopper aici. Dă big, Îl țin eu, dă îl țin big, eu, îl țin dă eu. big, dă big. Vrei Bigo? Da. Hai, Sebastiane, mergi, că ăștia sunt paleti. Bă, urcați odată, mă. Bă, ia stai mă să iau piatra asta, mă. Nebunule. Bă, nu stă barca pe loc, ești Ia vezi mă că, ia uite mă câtă piatră. E de la curenții apei. Urcă, bă! Hai că e de la curenții apii. Urcă, bă, Gata mă. Api, uai! Mamă. Ia stai, mă. E... Oh, nu fugi. Să dă. Flopper. Doi flopperi. Iau eu. Nu mai dansați în barcă, că s-aude urât rău de tot, s-aude prea tare. Hai, dai. Nu pot să nu mă opri, așa. Ce prost. Trebuie să luăm top acum. Păsel. Ia zi bă. Fie al dracu de mult. Stai că avem chest aici, avem chest aici. Aici rămânem. Nu mai plecați cu barca, mă, că poate vă las laser. Mai plecați. Poate vă las laser. Sebastian ăsta se duce ca nebun. Și voi vă dați jos. Ce prost, bă. Chiar așa. Se băgă Hai și- rămânem în bușul ăsta, în bușul ăsta rămânem. Că o să vină ăștia la barca aici. O să vină ăștia să plece cu barca, mă. Ha, dar lăsați să se urce, după le dăm. Păi da. Să sparg gardul ăsta, să vedem. Adevărat, fără Catherine. Am și ăla, e rebelion. E o rebelion. Eu sparg tot aici să fie barca. Ia dă-i cu tatuaje. O, bă, cu glumeam, dracu. Băi, nu. Nu dați, mă, nu dați, că trebuie să vină player acum. Care dai prost? Mai am o secundă. Ei, prea târziu. Ce pro. Să dai în bush un spray cu bush. Fii atent. Stai că am așa ceva. Nu mai da fie, dracu. Ia fi atent. Să vezi o de-asta, un tomato de-asta să... Nu mai da, mă. Dar nu se Bă, vede fii atent. puș. Bă, ascultați-mă. Să-l vezi pe unul care aruncă cu chestia de-asta după tine, gen din Bă, buș, da, ca și pe tine. să vede Bă, grafitiul ca ăsta prea tare, mă. Băi, să vede grafitiul ăsta urât rău Bine, că tot. plecăm. Hai, barca asta. Acolo singur. Stai, nu plecați. I-am dat 20, lasă-l. Oh, cochiu. Hai repede cu barca. Cochiu, Covex. Cu barca. Sebastiane, unde te duci, băi, nebunule? Vin, băi! Băi, Dar acum încep să mă simt. hai nebun. Oh! Hai să ne batem. Îi dau cu tacticalul de aici, bă. Aolo, beau Mi-am luat din spate, s-a splir în spate. Ate! Ce faci, mă? Aoleu. Bă, rebelion. Ce faci? Mor, tu ce faci? Bă, eu stau să plec. Dăm ela cu I'll be right back. Da, pleci, fugi. Da, bine, acum stai să termine fight-ul. Dar trepuri nu există pe... Ba da. Da. Dăm de la cu I'll be right back. Mă înțelegi tu. Ia. Bă, eram fix în mijloc, între 70. Da. Care e codul tău pe IT Shop, rebelion? Eu NS va răs rebelion. Cum? NS, NS. Bară jos rebelion. Underline. Nu se bară jos. E rebelion. Cu R mare. E rebelion. Oh my god. Dar NS vezi să fie mari. Păi da, e tot o mare, că așa e fontul, gen. Ah, Dar perfect. nu contează cum pui pe item shop, bă. Nu contează, e bun. Stai așa. Top 34%, deci cât mai avem? O oră. Bă, Rebelion, dacă nu vin 13 minute... Ești gay. Da. Că da. Lol. Berbe. În câte minute este ăsta să vin? Nu știu. În 13. 13? Ia bă, ce zici? Place asta? Păi dă-l. L-am făcut repede, păi se încarcă. Perfect. Las că e bun. Făcut și în 3 secunde așa. Bă, la unde plecăm, mă, prietenul meu, Sebastian? Las că să ce bărbă. A, de fapt mă duc și eu bărbă un pic. Sebastian ieși din partea, mă. Da, păi, da, vreau să fac misiuni până aici. Ok. E clar. Da, da, mă, din gură. Taci pe din gură. Taci că te tau. E nebun băiatul ăsta. Asta Ma- Da, da, da. Maxim. Tom, băi, îți revin și eu imediat, basta. Dar poți să nu mai revii. E, bua.
Stai că-s prost, eu mă băgam pe... Stai, bă, brr. Stai că mă băgam pe Oceania. În schimb, regiunea. Cine e pro player? wants to get down like that. You get me.
what's gon' name you, yeah, you get me.
See, I like how you do it, baby, but I can really show you how to move it, baby. Sweat dripping off your body real hard in the party. Here I come, we about to make you lose it, baby. Go. See, I like how you do it, baby, but I can really show you how to move it, baby. Sweat dripping off your body real hard in the party. Here I come, we about to make you lose it, baby. Go, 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 go. Da. Gata, așa. Da, să intră în parte sau te tai, acum. Asta dacă nu ești în party, în... Suntem prea mult la sută ca să ne arate, bă. Ui, că stau din 3 meciuri 2 winner, ce căcase. Serpent, nătă. Ăia de pe primul loc au 132 de puncte. Bă, dar nu ești că pe 300 prin touch. Ia, Până simplistic to funny moment. E clar. lasă-mă. Ce? Ce? Ați pus... Bă, că să... Te râdi, taci. Bă, nu pot! Bagă-te pe... Păi tu te băgași pe Europa, mă. Aia e fânăcă să acum. Da, e până că se la 2. Eu pot să joc, mă. Bă, încă nu poți să nu ai. Păi pot după ce iau de la turneul ăsta. Da, dar nu poți acum. Păi da, Fenice se începe la 2. Uite, avem top 34%. Bă, facem top 20%, zic eu. 34 înseamnă... O oră cam ar trebui să facem vreo 3 meciuri. Dacă am full. Vreo 3 meciuri full, să vreo multe puncte. Uite, la arena. Și mă joc la Fenice. Da, gata. Știu ce fac. Știi ce trebuie să facem? Puncte. Da, înțeleg. Da, probabil tot placement-ul ne așteaptă pe noi. Cu noi cu 300 ping n-am ce facem. Iau 0 ping. Dar tu nu vezi că noi facem mai multe pe kill-uri? Păi clar facem mai multe pe kill-uri, dar avem nevoie și de așteptat să am placement. Plus că mai avem câte mică și nici. Wow, pro edit. Păi da. Deja mai avem un meci jucat dacă nu vă duceți voi. Eu am stat frumos și m-am uitat la funny moments cu Simplistul. I-am făcut level 100. Ce copil stresat de el. El credea că nu face level 100. Tot la casă. Eu credeam că... Hai lazy. Lazy. Vreți voi? Hai, Hai lazy, hai. hai lazy. un meci, bă, ce avem de pierdut? Oricum nu avem destul timp. Bă, scuze-l meci! Da, și eu la fel, bro. Hai să-i dăm mesaj pe privatul zel, că suntem... Ah, scuze. Era cu noi în spate. Da, n-am observat. E clar. Te joci doar la turnul ăsta? Da. Doar aici. Uite tacticalul. Bă, Zel, ia tu ce știu eu tecul. Bă, mergem toți 4 pe casa asta? Vezi că e în spatele tău, Cox, spatele tău, aveai player. L-am văzut, S-a dropat, s-a dropat. Știu. Aveți, că e un lag. Că-l prind și-l bat. Uite-l! Nice. Dă-te. Mai este aproape. Dă-te finish. Dai finish. Bă, să-l fuge cu el. La mine. La rebelion, repede. Bravo. Sebastian. Hai, dau 2 Finish. 1, mă. Rez. Dă-te, mă, bou. Finish și rez. Na. Așa. Îi dau
iau 21 în corp. E Mor, blană. dar mor mai repede de mine. Când cu rebelion. Deci mie mini, mersi. Rotetau. La mine. Încă un med aici. Stai că am chest. La tine, Sebastiane. Da, da. Câte glonțe aveți de tac? Uite-l aici. E crack ăla. La mine, bă! Mor. 18. Mort. Așa, eu zic. Dai full shield. Dați-mi glonțe, dați-mi glonțe, dați-mi glonțe pe shotgun, cam 12. Am 12 pe Eu am shotgun. 7. Ah, ce Parcă e mai deseneu, bă. Sebastian, ai vorbit acum fix ca deseneu, că tot tu mi le iei din față și tot tu îmi ceri, mă pulă. Deci cineva ăla E toxic. deseneu, bă. Doar de ce nu mai vorbește Deci așa? cineva ăla e toxic. Deseneu și Principalul? Dolphin. Că tu erai prieten cu Dolphin. Hai că scuze, nu trata Dolphin. Eu prieten cu Drolby. Da. Da, eu mă cunosc cu Drobi, mă. Da, mă. E frate meu, hai că... Da. E tata! Ai vrea tu să A, nu, fii. click e tata, stai. Ai face o groază de puncte cu el. Da, bă, dacă e un frate de ăsta așa prin bun Bă, Big la mine. și cunoscut, Da, păi te Păi întreabă eu cineva. de ce din partă joci bani? cu el la două, bro. Și îți dă și ție Te bani. întrebe cineva, bă, cu cine te joci cu alții? Stai că nu, dar cine tai că Drolby? Da, că Nu, are click, 11 Mongral. ani. Nu, hai că Mongral. Nu, Păi ea are 15 ani, mă, vreau să atât. 16 ani. păi da, N-are. are 15. Și Benji are 15. Și face mai mulți bani decât toți avem noi, vreodată, ce? Contează asta. Că dacă să-ți dai seama cum joacă Buga pe EU, Buga l-a bătut pe Savage pe EU. Păi da, pe SVG am fost o dată top mai mult decât el. Pe SVG nu mai joacă cine știe ce. Hai că Savage a luat ori la platformă, ori la cash ca posta, ori la locul 2. Cu ce? Și ce? Păi mai joacă și el din când în când, mă, dar nu mereu, gen. La asta se referă. Bă, da, nu mai joacă mereu SVG la. Păi da, mă, dar nu mai vrea nici el bani, mă, că s-a săturat să tot să se concentreze atâta pe Să turnee. supăra să câștige bani, ai zis cumva? Nu, mă, s-a săturat să stea atâta concentrat pe turnee. Noi stăm pe turnee concentrați să luăm și noi niște bani. Ăla la câți bani a făcut nu mai are un chef să mai stea să mai concentreze pentru un ban. Pentru ăla 100 de euro e ceva ușor, easy. Ăla 100 de euro face dintr-un live pe Twitch. No, Nu. Face. face, zic și eu că face, dar nu vreau și eu. Fac o groază de bani ăștia. Eu sărac, bă. Ăștia fac bani grămadă. Da. Fac mai mulți bani decât face Fortnite-ul. Bă, într-un fel. Nu, mă, nu, Fortnite-ul a făcut foarte mulți bani, nu. Dar mai face bani. E Face, mină dar de nu prea aur. mai Facem face. fiecare Nu prea mai zi, face mai- așa. A scris un reportaj pe Fortnite că e mină de aur. Ce? Și chiar e pe... Iau eu, Coc, beat Big-ul. Da, Sebastian. Unde? Mai am și un big. Păi și eu am un Big. Dă-mi mie sus, dacă ia-l tu. Eu am 2 medkit-uri și un Big. Mă duc la ăla de l-a pus Sebastian, cred. Da, la te duci. După ca să iau numere pe ele. Casa 1, 2, 3. Haideți la chestia asta. Hai, dăm reboot lui Zi, lui Benji Fishy. Bă, da, ați văzut ce bine joacă Benji Fishy la solo, la turnee? Rupe editorile în două, frate. Care vrea? La fel ca Mongral aproape. Care? Îl bate pe Mongral Benji. Poate nu pe endgame îl bate, dar îl bate Vezi că e pe... Da, mă, da. Ei au și timp să se joace, adică se joacă... Păi da, gândește-te că eu vin la 7 acasă. În fiecare zi. Că eu vin la 2, dar vin eu plec vin obosit, mai am și meditații, mai mă Eu duc și plec, pe eu Ai încep la Bigzel? automate și termin la 2. Big, da, Ia tu ăștia 3. mai merg și la sală, adică nu e Eu chiar. mă joc vreo 8 ore pe zi de obicei. Mamă, de când nu ai mai văzut fața lui Zele. Da, știu. Nici Ne- nu o să mai vezi prea curând. Păi? Ce? De când? Păi o să o fac așa, gen, o să mă pun pe YouTube iar Ia o să eu, fiu Bigo. slab. Ca să fie așa un șoc.
Mai durează. De fapt, nici nu mai îmi place să îmi pun fața pe top, că nu mi-e comod când mă joc, adică... Da, Nu Nici poți nu să mi-e faci comod. ce nu vrei, mai vrea că te Bigo, văd aia. să iei Nici altcineva. nu mi-e comod. De exemplu, mă mănâncă în nas, să mă scarpin, mă mănâncă la coaie, trebuie să mă scarpin, mă mănâncă Păi nu de știu. la coaie nu vezi, că se vede Da, fața. știu. Păi da, dar se vede mâna. Pare dubios Dar după. Dar ce mână, că oricum mâinile nu se văd că sunt pe mouse. Da, dar nu e vorba de asta, dar e stresul ăla când, nu știu, parcă Ce am faci? Bine așa un vreau să stres. să te faci. E Raul. camera pe mine, nu știu, efectiv. Nu, nici nu poți să te concentrezi, că după fac ea poze cringe cu tine. Ca Nu-i transpiratule! nu-i vorba de asta neapărat, dar e vorba că și pe live-uri, gen, pierzi o dată de 2 ori, nu se mai uită lumea la tine. Trebuie să câștigi mereu, trebuie să... Da, păi așa ești cu Infinity, câștigă mereu, se uită lumea la el în fiecare minut. Câștigă, ce câștigă Infinity? Câștigă la normale Infinity. La normale, pe la normale mă bag și E la... cel mai bun din România Infinity la normale. Da, Vezi cum e? e la... Și Păi Uzasami. decât ei doi joacă la normale ca și streameri. Da, mă, păi În dar fiecare e zi. joc competitiv pentru că Și sunt prea... Zasami! Adică dacă Mitsu spunea că își face alt cont doar pentru că și-că dă de player prea buni pe contul lui, auzi tu. Player prea bun, dar el fii atent, și că îi face troll 1, fii atent, se bate cu 1, da, construiește și așa și zice că îl bate, da? Da. Și fii atent, cade ca prostul și ia falling damage și moare. Ca ultimul prost. Și face după ce că n-ați văzut nimic, băieți. N-ați văzut nimic, nu s-a întâmplat nimic mai devreme. Deci ca ultimul ratat, putea să-l bată pe ăla de 10 ori. Dar el ce face? Am deja Ia 3 falling vigări. damage. Îți dau Moare de Bigo. la fall. La A, mine păi- încă unul. Eu, stachiz eu. Păi beau și eu unul, bă, că am 75. Mă întreb oare câte puncte ar face Infinity dacă s-ar juca la 20 în 10 meciuri. Zero! Da, așa, Infinity o să facă cum am făcut eu la primul turneu. Nici două În primul meciuri. turneu am făcut 10 puncte în primul turneu eu. În 10 meciuri, 10 puncte, 10 meciuri, că am stat camp. Ăsta e perfect, bă. Trebuie să-i prost să faci 10 puncte în 10 meciuri. Bro, am fost la început, prima dată când m-am jucat eu la un turneu în viața mea. Da, turneul ăla, gen, da, alea erau grele. Alea, Da, eu erau cred grele că pe am vremea făcut aia, pe 5. atunci. În primele am făcut 15 și Pe eram vremea cu aia, în da, meci, bă. că nu știai, În că primul nu știai turneu am ce- fost cu Mongrel în meci, dar am murit prostul. Eu mi-am luat și Kovacs-ul acum. Gen. Eu nu mai am chef de Când Kovacs. erau turnele de duo, mă, și Trag mai bine decât mă joc Kovacs. A, pop-up capurile? da, și am făcut 19 puncte și Nu mă joc în fiecare zi, Și-am Kovacs, ieșit dar eu. merită. Barcă! Kovacs-ul banii. Eu sunt. Merită Da, când Kovacs-ul am făcut banii, 19 adică puncte și am murit eu. Am ieșit de eu. când mi-am luat Kovacs-ul trag mult mai bine cu Imo. Că junior Da, ai e mai bine să faci incursuri în joc, că ai bloom. Îmi dau un pic, că mai am aici unul în plus. Care crede-mă că pe Kovacs e mult mai blană. Merită. Salut, al câtelea Păi, meci e? a, Al vezi, câtelea am meci și eu. e ăsta, mă? am și eu Kovacs-ul, nu-i problemă. Al câtelea meci e ăsta? Al 4-lea. Al 4-lea, ai auzit. Da, e a 4-lea, cred, sau a 5. Ba nu, e al 5-lea. Al 5-lea, mă. 4-lea, mă. Al 5-lea, bă. Da. Aici Da, am Big, știu în- că n-are full rebelion. Sunt deja full. În 5 meciuri, Biguri. 40 de puncte. Big-uri zic. Am Ne 3. jucăm și la 300 ping, adică totuși. Da, păi e, zic. Păi dacă în 5 meciuri făceam mult mai mult de Europa decât aici, mă. Pe Pe Europa poate deja făceam aveam mai mult. 100. Da. Nu, cu playerii ăștia zic. Abia se construiește, mă. Dar nu, că dacă eram pe... Uite pe aia pe acolo ce full. Dacă eram cu playerii ăștia pe Europa, eu mă duceam double cu pe tot. Ah, Dacă... Tu ești mă, de kill. Da, da. tu ești Bob Mandarina. Dar puneți pe jos, că eu v-am spart, acum voi pune. Dar Ei, Dar iau, cum dacă a poți să început spui. treaba cu Mandarin? Cine ești primul de meci, nu? Da. M-au luat și poate mergi la altă să vă jucați cu el. Grenada aici, bă. Zel. Da, stai așa că am 3. Am fost eu mai de mult Tu prieten cu Demeș. ți-ai schimbat chestia aia de pe live, bă? Ce chestie? Între pe rebelion. Ce Ah, să cu fie? revin imediat, bă, ți-ai scos chestia aia. Nu știu. Da, o scuze. E bine. Era aia ceva dacă nu... N-ai Se pricepe băiețile tu, eu în 2 am 30. Bravo, faci vreo 2000 hype. Cine? Cum cine ce? Cine, mă? Cine ce? Cine are 30 ce? Ai zis ceva cu 30. Da, are un băiat 30 de puncte în 2 meciuri, dar nu joci mă tu la turneul ăsta. N-are, mă, cum. Bun.
N-are ce, la cum. până pe S sau la ce? Nu știu. La asta n-are cum. La turneul ăsta de Asia cu 100 de ping nu cred că ai cum să 300. faci. Nici Mongrel nu prea face aici, mă. E greu, naiba. Se mișcă în poze. Uite cum construiește mie. E nașpa rău tot. Oh, dacă câte materiale să ai. Păi sunt, că am dat replay tot Ai, așa. băi, am 3 biguri, 6 pe bandaje, un famas și un tactical. Dar nu e nimeni curios de ce ai tu, sincer. Da, de ce? Uite, am trap. Oare să-l pun? Îl pun aici, că îmi dă dacă unul îmi dă double kill. Bă, dar n-are rost să stăm în toată partea asta de casă, zic eu. Eu zic să stăm doar... Lasă-mă că o să fie ce zona până... 3, 2, 1, zona pe noi! Mamă, înțeles. Stă de eu Hai nu fac să-mi prost. bag picărot degeaba. Hai să facem tunel cu materialele astea. Ai vorbit! Hai, A, că nu, mă, cine nu. adună pe toate. Hai la... Acolo dacă vrei să ne băgăm. Da, dacă... Eu zic să ne băgăm în bușul ăsta de aici, mă. Dar Direct nu în centru, uite aici. Păi e buș acolo? Hai la ceva casă. Da, care- da, zbușuri acolo. Bă, am Sau ne făcut băgăm asta. aici pe podul ăsta, mă. Dar nu vrei... Uite pe aia, bă, baza. Uite pe aia ce bază au. Aici, mă, vă băgați în bușul ăsta, mă. Bă, dar... Nu, eu mă bag aici, în camion. Stai că mă duc. Hai, nu ne despărțim. Hai la Iva. Hai toți în camion. A, nu în camion. Nu te mă de aici cu camionul tău. Nu, eu stau în camion. Du-te acolo, stai unde vrei. Eu aici stau. Mă duc, mai duc și în camion. Coc, player în față. Da, o să mă joc. Probabil și la 2 o să mă joc. Sau te joc. Azi, da, cred că da. Și la Asia de la 2. Ce ești cu asta dacă nu vă convine? Îți Convine, bag joc eu, vreau dar că să facem... mandarină. Facem... Hai mandarină. Nu se vedea... Facem 500 de puncte sau 1500 sau 1000 de fiecare. Dar nu, Dar- eu nu spun ție, eu pot să-l tragă ea din baza aia, mă. Uite ce luta alea. Da, eu pam. Ia tu ce vrei. Uite, aici 3 biguri, un SMG, un assault rifle și 6000. Ce luta alea, fraieră. A, dar stai că dau eu un big, că nu știu. Eu dau mandarină snipe. Îți place să zic mandarină, așa-i? Nu. Cum vrei să zic? La ce ore e pe Europa? De la 9 la 12. Poate se Bravo, trece pe la Europa cum e nu cel știi mai sau târziu. poate că nu poate juca să vezi. La asta uite câștigi pe ea, puncte uite sau pe da, câștigi puncte? Uite pe aia acolo, bă. Unde? pot spune ce Aha, da, da. Cât sunt? Sunt 2 sau 1? E Mamă, 1. uite și pe aia din zonă, uite și pe aia din zonă. Fugă ea din zonă, vezi? Se bat. E crack! Ăsta din stânga, mă. Nu. Ăsta din stânga e 24 de 24 de 24 Nu balul. știu că îi dați snocuri de la 200 de metri. Da, eu am dat. Da, am auzit. Din asta, din asta. Nu. A, ce... Nice, Dar mort, bine mort. că m-am uitat la Uite-l ei. pe ăla de acolo. Bă, uite-l pe ăla. Și m-a 23, speriat. 22 N-am cum să-i dau. acolo. Coc, mă tem. Bate-l pe ăsta, așa. Nice. Cred acolo. Uite-l pe ăla, fuge. Uite pe aia, că vin în zonă. Până acolo, de la baza noastră veche. Ia. Bă, eu m-am speriat că am făcut level 101 și mi-a... Da, știam că nu trebuie să mă duc după el. M-am vreau eu. Nice. Vreau eu Mă duc, famas. eu mă duc să-mi iau lutul. Nice, băieți, nice. Iau eu, are o. Pamasul ăsta e Băi, prea deci- de sei, am dat deci 3 le-am dat- kg-uri. Lor tot are un, lor Le-am tot. dat capete. Lasă-mi pump, te rog ăla. Zonă din metal în box. Box de metal în zonă. Doamne, din metal în box. Aoleu, Am decât bază 2 kill-uri, mare, iau bă. Bază mare. Eu am Și trei. am două. I-am 3. 3 cu 3 cu 2 cu Ba, 2. a, nu, i-am 4. Da. Ba, n-ai 4. Că avem 10. Ba, da, am 4. Da, avem Trei. 10. Așa ne arată. Da, și mi-a fel. Trag play. Cred tu, nu cred tu, i-am dat 50 cu 26.
Bă, hai mai sus, rebelion. Abia mă urmă, nu vezi? Player acolo. În spate. Mamă, poate luăm meciul ăsta, băieți. Trebuie să luăm, că suntem toți patru. Oh, ce era să-mi iau snipe, bă, Vedeți ce... să nu muriți, vedeți să nu muriți. Da, da, vedeți să nu vă dau. Sebastian, Încă Sebastian, vină la noi, Sebastian. Nu că vreau să fac bază aici, că era un player. Uite, dar vină la noi, că noi suntem toți aici. Ce se uita la... Lasă-mă, lasă-că e bine, e bine pus acolo, mă. Uite, spargeți ea din față de acolo. E numai unul. Că le cade baza, îi cade baza. Nu-i ba, nu cade. cade. Da, spamați-l, mă. Acolo, acolo, spate, spate. Ăștia în față cu sniper-ul și mă Glanțe de stresează. are. Spamați-l care are 300 ping. Coc, ai glanțe de are? Da, am 200. dar- 29. Cam 47. Vină la mine și dropează. Uite, ți-am mai lăsat aici încă 50. Vino la mine repede. Ăla. Vedeți că... Ei, du direct pe mine, coaie. Direct în box mi-a băgat. Hai, te țin, Zel, te țin. Îi dau. A, dar n-am cum să te țin, bă, că e prea... Îmi dau Îmi dă, 60. îmi dă că e bine aici, pot. Da, eu vă încerc, da. Am med. Îmi dă. Mă fac full, Vă spune, vă spune. pleacă repede pe aici. Da, nu-i bine că mi-am dat nituri. Bă, zona. Eu pot să dau sniper la unul, dar nu văd, mă. Pune și Băi, scară, frate. Coc, pune și scară. Avem zona, cum am observat? Da. Am eu 2 flopperi, cop, dacă vrei. Nu, că îmi dau, Bă, ia că le dau nituri, mă. Ia luați-mă, băieți. Asta e win, bă. Taci. Avem zona, îi ținem. Ce că taci. Bă, Coc, vină la mine să-ți dau med, bă. Dar nu am nevoie, mi-am dat miniuri deja, miniuri și banane. Gata, am high ground-ul, Bă, am high ground. 36 pe merita, bă, Coc. Bă, Coc, pentru 36 Oricum iau un kill, nu-i problemă. treaba ta. Avem unul aici pe low ground, mă. Nu stai aici, n-aveți Sunați-l pe ăla de pe low ground. Am eu nade-uri, le bag. Proste nade-urile alea. Ba nu. Așa, bine. Nice. Îi dau finish. Așa. Nice. Sparge, În stânga, player, în stânga, 30. Da, așa. Ăsta e acolo. În stânga, player, mă. Avem high ground, e bine. Vezi în stânga, cocule. Da. Ia medkit. Păi eu mă uitam în stânga și mi-a dat ăla din spate. Din față, din spate. 32, unui 13. Knock. Sparge unul. Sparge unul. Ne sparge. Aproape knock, nu? Ăla, e crack, ăla, spamați-l. Bravo. Nice. XG2. Mai e unul jos, Nu mai am glanțe de are, Crack jos, 13 jos. Aveți glanțe de are? Cocule, ești acolo jos, bate-l. Da. Rebelion, ai glanțe de are? Da. Ia. Dăm, că am 0. Mort. Uite-l pe ăsta, ne-ai luat high ground-ul. Și la mine. Bă. Dă-te, bă, nu pot să ies din zonă. E clar, Ne-ai luat ăsta high ground-ul, mă. Unul spre așa, la mine. e clar. Mi-am luat 3. Păi, Dă-l jos. Știu Nu cum știi să fac. construiești și am căzut. Dă-l jos. La mine, nu pot, la mine ajutor 1. Poți să-mi dai revive pe ăla, puteai. îl bag pe ăsta. Coc, dăm revive, dă revive. Ăsta e spamează. Dă revive repede. Ah. Vedeți ca ăștia high ground. Hai. Ai acolo la trep niște loot dacă vrei să... 21. Nu mai am ce să iau lotul ăla. Mini ceva ai? Unul, crack acolo, crack aici la mine. Nu, lasă să trag după ăla. Rebelion la tine. Da, știu, am mulți la mine. Ăla. Ah, cât sunt aici, bro. La mine. La mine mulți. Dau big. Mort. Mort. Mor în zonă eu. GG's. Eu la fel. Da, mi-a dat unul. La mine. Eu nu mor. Am haiul. Bă, 17 kill-uri, hai că e bine, băieți. Mort. Nice. GG's. Dă-i loc pe ăla din apă. Hai, că mai Da, sunteți. te-am dat, are shield. 2v1. V-am zis că ăsta e win. V-am zis pentru... Da. Pe numele meu, jur! Pentru totuși mei. Jucați-vă amândoi dacă vă jucați, să nu vă omoare. Dă-i. 13. Îl bateți. GG. Mort.
Bine, mă. Bine, mă, bine, mă. Așa, 70 de puncte avem. 71 de puncte. 71. Bine, mă, băieți. Și Bă, mai avem dar o groază cât de e multă, eu meciuri. am spart tot. Câte kilori am Mai avut avem o eu? groază de meciuri. Eu am avut 7 kilori. I-am avut... Băi, am avut 4. Și am avut 7 și am avut... GG's boys, 71 de puncte pe Oceania, mă, cu 350 ping. Mamă. Bă, GG's, bro. Cât suntem la asta? 12. Bă, poate luăm 12%? Da, bă. 12% înseamnă 1000 de fiecare. Ca unul. A, Nu, aproape... înseamnă a, 750. 750 de fiecare, dar e bun. Încă 2% trebuie să mai luăm. Hai încă unul, bă, hai. Ia o zăr. GG's, bro. Dăm câteva meciuri așa la Caterinca. Bă, dar dacă nu jucăm toate meciurile ne dă punctele? da, da, da. Ah, La ce crezi, mă, pulă? bă, dar... Bine, ce prost. Ce melodia aia? Încă o meci și e locul 1. Hai că da. Nu le vreau. GG's. Asta. Dad, I want a PlayStation. I want this PlayStation 5. Bă, da, mă întrebare... Bă, da, bine că l-am schimbat pe ăla, bă. Alo? Alo? Îți spun cu toată sinceritatea, sunteți foarte buni. De unde știați că am urgență? Cât 8% suntem? Sunteți 12%? 12%. Adică 750 de fiecare. Eu am zis schimbă squadul că dacă nu îl schimbai încă aveai 6 puncte. Bă, da. Că merse prost rău tot atunci. Nu știu ce. Atunci... Ciua. Bă, atunci am 5 meciuri avut să am 6 puncte, nu mă coc. Da. Acum în 5 meciuri avem 71. GG's. Yeah. No. Bă, coc! Stai să scrivi ceva. Gata, termină TikTok-ul. Hai cu TikTok-ul, dai cu muzica. Da, în 5. Vezi? Ce mesele, Unde mergem? bă? Tot la case, nu? Da, da. Dar noi în meciul ăsta unde am fost? Tot la case. Cât de mult o dura meciul, nici nu mai ții minte ce ai. Și s-a terminat. Da. Mă, ce bine construiești cu 313 ping, știu și eu cât de bine construiesc. Rup editurile în două. Atunci era la începutul turneului și la 0 puncte erau player bun, dar acum când ați început peste o rază de player slab la 0 puncte. Da, bro, dar la 71 de puncte nu mai sunt player slab, stai tu ca nu. De la 40 de puncte început să mai fie player slabi. Care vine cu mine la casă aici? Eu nu mă las. Rebelion, ai spate, să stai pic. A, mă omoară, mă omoară. Pleacă. Păi plec. Vino în casă. A, au 0 ping ăștia. Aici la mine, îl omor, bă. Dar nu am armă. Bro, vedeți că au 0 ping. Vin și eu. Au 0 ping ăștia. Dau bigul și vin. Hai. Bine, mă, Sebastiano, nu? La mine, că sunt mai mulți. Vin. Am luat o SMG și vin. 28 Se vede are coc? și de sau? 28 sau nu? Uite-l pe ăla, Dar n-are armă, cred. A, da, sunt... Ăla n-are armă, coc. N-are armă, dă pickaxe. Sparge aici, Sebastian, să intru în casă. Ia mă, Bravo, doi. GG's. Mor. Du-te la ei, ajută-i. Ia în cardul și du-te la ei. I-am bătut! A, gata, bun. I-am bătut pe toți. Îi luați în cardul să-mi dea unul reboot. Pe drum aici. Ce salvatorul tău pe rebelion.
GG, Ai la văzut, mult. bă, cum te... Deci dacă nu bă, dacă aveai și de la plec, mă bătea. Că m-a lăsat 28 aștept. Bă, sau putem să-i dăm la Craigie, bă. Vezi la Hai în Craigie? Pleasant, nu, hai în Pleasant. Da, da. Nu Pleasant, bă, Craigie, Dar nu, Craigie. acolo poți Luați-o prin construi, apă. bă. În Pleasant poți construi, gen, când are... Da, mă, dar o să aveți player, dar bine, hai. Duceți-vă toți 3 dacă vă duceți, Da, dacă nu, nu vă duceți. Stai un pic, bă, nu vă duceți, nu vă Dar duceți. oricum nu avem timp, bă, să terminăm. Da, adevărat. Dar bine, mai bine încercăm să facem mai niște bine mergem să kill-uri mai și scoatem niște niște puncte. puncte, da. Că Dacă n-avem mă dăm de dificultăți, double echipă. Ba nu, trebuie să jucăm Nu, două gen, meciuri, serios, ultimul sau meci îl unul. jucăm, doar ultimul meci. Da, În rest dacă am murim. încercat să vă Dacă duceți. dacă murim la La mine ăștia fac mai repede decât mine, nu înțeleg cum. Ne ducem safe doar ultimul, gen. Dar așa o să... Da, dar vezi că Păi- de la ping te mai teleportează și înapoi, uneori. Ba nu, Da. pe mine nu mă Pe mine nu m-a teleportat. Pe mine mă teleportează câteodată și Păi ăla... Păi da, Rebelion are și live-ul de aia cu el. Păi aia zic. Ia zi. Păi da. Ia uite ce combinație am, mamă. Da, dacă știi ce combinații nașpa am eu. Ia mai înainte pe ea. Pickaxe-ul. Bă, mie-mi place skin-ul ăsta, Am uitat Până să schimb acum n-am pickaxe-ul jucat. de la Skull Ranger. dar are cură care cam Vedeți, gras, aveți nu grijă are așa cu... sexy. Vedeți, aveți grijă cu Pleasant-ul ăsta, mă. Da, aveți grijă Dar nu-i că este lutat. în spate. Ba da, Ba da, tot. Ba da. Uite Ia, player. Să le Da, bag, i-am să le bag văzut. la, să le L-am bag la văzut. unul. E singur fuge. Vin să Da, le dar o bag să vină la la reboot. Așteptați la reboot dacă vine la reboot. A, sunt doi, Dar sunt nu, doi. mai mulți. Aici pot să-mi dai reboot, fix în stânga, aici, Da. aici. Vedeți să nu vă vadă pe voi, bă. Vedeți să nu vă vadă pe voi, stați ascunși până am dat și mie reboot. Uite-l. Unde sunt? Dați-mi și mie mețuri. Coc, dă mețuri, coc. Acum. Unde sunt, bă? Unde sunt ăștia? Și armă dacă poți. Aici, gen, doar să mergem cu toate glanțele mele, sunt mort. 30. Mi-am luat din spate. Na, A, păi și eu mor, clar. ți-am aruncat aici armă. Degeaba. Îmi dă finish, să-mi dea finish. Vedeți că are tac. Vino. Încercă rezul, Na, ce să fac? dacă reușești să-l bați și zău. A, nu, că are 0 ping. Unui care. Vedeți că ăștia au 0 ping. Da, e clar. Oricum, cred că să mor și eu. Au 0 ping, mă, fugiți. Da, în serio, Da, uite. Da, degeaba. Finish, Sebastian. Finish. GG. Bine. Gata, bun. Încă un. Ah, Atât am vrut. Mai ia unul. lasă, e bun, gata. Ăștia aveau 0 ping, mă. Uite cum construiesc ăștia, na. Ăștia n-au nicio problemă, ăștia au 0 ping toți. Dar nu-i bai. Am luat 5. Noi jucăm cu 300 ping și ăștia au 0 ping și se dau mari că sunt buni. Și tot dacă- avem atâtea puncte ca ei. Deci, Da. să mai avem 4 meciuri. Hai să le terminăm. Da, mă, dar e altceva să joci cu 0 ping să fii bot și Da. să joci cu 300 să fii bun. Da. Dacă Dacă asta acum... este 11%, băieți. Bă, trebuie să mă mut în Oceania, bă, să am 0 ping în Oceania, să vezi câți bă, bani unde, fac. bă, te muți pe ocean, dracu, să joacă ăștia de pe mare. Și mare. Nu, că trebuie să mă uit pe TikTok. Să joacă de pe ocean. Să mor. Ia uite, bă, Australia, Fiji, Kiribati, insulele Marshall, Statele Federate ale Microneziei, Nauru, Noua Zeelandă. Ce anume că Noua Zeelandă e de acolo? Palau, Papua, Noua Guinee. Mamă, uite câți oameni sunt pe ocean, ia bă. Mamă, se joacă de pe ocean. Tonga, Tuvalu, Vanuatu, mamă. Cu cine ne jucăm? Ne jucăm cu Noua Zeelandă, ești nebun. UK. Bă, eu credeam că se joacă ăsta de Oceania, pe... auzi că UK e în Oceania, scrie aici. Da, că da. Hai că ai vorbit. Nu. Știi geografie? Asia, bla bla bla. Dar n-am învățat despre... Ce prost. Cât de greu să spargă alea. Aoleu, cu ce schimb te joci coc. Da, de fapt, A, ne ducem W salti? E clar. Da, salti mergem, salti, că ne merge bine salti. Hai. Ce schimbăm acum? Ah, Da. dar nu știu. Am eu stăm Scoate bază. checkmate-urile. Bă, oare ce skin am? Checkpoint-urile, Am scoate-ți-le. supercharge. Și la fel. Eu am de dimineață. Ce? Super charge. Super Charge XP. Uite, mi are level 101 și eu am 8 string. 7-7. 101 și jumate, te rog frumos. Eu tot la același level am asta, mă? Da, eu tot la același level. Cu care mai mult ca noi. Are 83. Dar cu are mis... Astea de pe Oceania sunt Atlantic, Mitro. Da, nu știu, de fapt. Îmi place exact.
sunt mai... Bă, eu mă duc la casa mea, aia e casa mea, asta e casa mea cu Bă, ca și îi place să Sebastian. vorbească la persoana a treia. Bro, nu avem contest. Asta e a mea, Bro. Sebastiane. A, spune că n-avem ba, contest. se duc Holy, uite cât se duc Holy. Am acest epic. Sau Sweetie. Bă, unde-i bă? Băi, hai după ei, mă, ce pula mea. Acum. Ce să dai din Că merge ăsta la win și Da, mă, adevărat. Hai mă să băgăm putitul. Rebelion, ce să dai din chestul epic? Pam, tactical epic. Ai minion. Dar Rebelion, Da. parcă ziceai că nu-ți place tactica lui Epic. Și rachete. Te de mască, bă, ăsta. Mamă, e de la, bă. Te Care mă. vrea să Eu vreau doar să găsesc un pam să mi-l dea mie. ochii din umbră, e coc, să moară, băi, ce Hai că ok. te-am dus și pe ăla. Trebuie să mă uit pe TikTok. Muie. Ce este Epic? Oh. Te-a găsit chestul epic sau tu l-ai găsit pe el? Ca meu, care vine să întâlnească acestui Epic. E gay. Rebelion a dat de 10 ori cu harponul ăla. Păi da, mă, dar e greu să Mie te mi-a dat, nimerești. mie mi-a dat pistol. Cum e, bă, în server, merge? Ah, nu sunt oameni. Activ. Marcosiu Nu mai e. activ. Bun, pe O, acolo. Marcosiu cu Spoca și cu Elvețianul ce stau pe camerele alea. Dar Elvețianul nici măcar nu-i în echipă. Nu cred așa. Merge. Dar are grad de ăla de 777. Ce e ăla? Ăla e IQ-ul lui pe E un mine. fel de friends. IQ-ul lui pe mine. Ure. Hai să batem. Am un mini, am un mini. Vreau eu. Nu, foc, că n-are deloc. Ah, Coc nici nu observat, are 3 meduri Coc. Uh. Ia, vino cu... Ochii mei să ai. Ce bă, ce-i Coc, ce suci? Hai că ce suri. Wow. Ce tastatură ai? Retrag în pisnă. Aia, bă, ce sugi. Ai, Bă, ce tare, nu ce știu tare, ce am ce tare. observat, că în game chiar am construit. Bă, ce tare ar fi să poți. Dar eu sunt am clip cu care retardatul. Păi așa Tare, spun să și eu. poți Bă, ar fi tare să spargi reboot de nu. Cum ar fi? Bă, hai spre Sweetie, Holy, încolo. Zuc invizibil. Suc de transpirație. Chiar că. 58 de play. Bă, trebuie să luăm topul, bă. Trebuie să luăm Trebuie să le încheie topul. repede pe astea, bă. Ești 36, la 2 se încheie. Bă, dar de fapt noi n-ar Bă, trebui. la 2 nu începe la de pe Asia. Ba da. Ce o să-și cum și la ăla. Bă, dar n-ar trebui să... Tot așa jucăm sau? A, nu, o să mă joc squad atunci. Revenire Bă, deja nu știu, acasă. dacă văd că Patrick nu prea dă mesaje, eu știu... Ui, ui, că o dat Patrick, bă! Acum de 2. Aude! Da, acum de 2. La 2, bă, dar fix acum ești prost. La 2 pe Asia. Dar îi spuneți că vine mai târziu, ce facem cu el? Nu știu. Măcar pe Asia nu o să am așa mare ping, nu? Dar când n-ai O să avem- squad? Hai până ai O să avem puțin mai puțin, gen. Păi Pe e la Europa. 2. Pe La Europa la Europa. 9, de la 9 la 12. Pe Europa, mă zic. De la 9 la Este în 12. cena Wi-Fi de la NASA. Când, în ce zi? Azi! Hai ca Wi-Fi de la NASA. Nu vor dacă este un Dar vezi că mai ocean, ești și pe normal. nord... Bă, Sebastian, Europa. dacă ești, Sau jucăm și puțin. pe Nord America. Cum și noi în Europa. Nu știu dacă pot să mă țin, dacă mă joc tot, că mă joc toată ziua și nu știu. Bă, eu faza e să joc atunci, nu până atunci. Bă, dar de fapt dacă mai iau 1000 de puncte, eu nu mai am nevoie de nimic. Păi La nici mine eu nu mai am, fac. eu Mine joc ca să 60 fac Wi-Fi, 7000. nu? Eu joc ca să fac poate 14.000. Vine 60 white-ul la mine. Astăzi vreau să fac 4.000 de puncte, astăzi vreau. Și fac 10.000. Bine, mersi, cop. Bă, eu am încercat să fac side jump, bă, GG. nu încerci. Bă, dar nu mai e nova player, mă. Aici. Da. E pistolul meu. Vedeți că eu sunt aici doar de rezervă, că eu am mai mare lagul decât voi. Bă, uite-l acolo, uite-l acolo. Fac opac. Au, Uite-l acolo. A,
A, după, eu mă uitam pe. Mamă, ia, yellow. Ajutor la mine. Acum am Asta ieșit. nu e pe aproape. Eu. Mersi. Dă Unu, unul viață nidor, mai am, dă la da. nidor. Vezi că știu eu ce trebuie să fac. Nu, că Dar se încarcă greu racheta, că... Fuge, dă-ți dezengage. Nu, că i-a spart shield-ul, i-a Dați-mi spart. mie, vă rog. Fuge. 22 am dat. Dați-mi mie, mă. Nice. Dar nu contează cuile, să-l batem. Dacă aveți miniuri, dați-mi miniuri. Am... Da, aveam meta. De-aia sunt să nu-l las. Nu că-mi trebuie mie kill-uri. Fugeți el după kill, nu lasă. Păi E nu foarte las. adevărat. Da, bă, unde-i? Nu l-am Bă, să vezi că dacă ne sparge, am murit. Gata, e mort. Am luat skin-ul ăsta tare. Mai e unul pe aproape, cred că am auzit. Cred, nu știu sigur. Mai. Eu. Păi făc după kill ăla, că e punct, știi ce zic, sunt disperat. Am construit după la mumu cât am construit. Ui, bă, dar eu mă gândeam că ne sparge. Eram cu... Vine zona, băi. Da, de asta m-am apucat eu să mă duc. Bă, dar trebuie să dăm double kick, că n-avem timp să jucăm, bă. De fapt, am putea să-l jucăm pe asta serios și următorul dăm dată. Da, următoarele se dă double kill. Da, e și 40, trebuie să terminăm până la și 50. ca să Păi mai terminăm avem clar timp. până la și 55-60. Nu contează cât ai, că tot poți. Îl terminăm până la fix îl terminăm. Păi Păi da, și că la avem, fix avem ceva. aproape Bă, 80 de puncte. de fapt, și care e ideea dacă ne băgăm în meci nu ne mai scoate gen. Adică să apucăm măcar 4 Păi minute da, să da. ne băgăm încă într-unul. Bă, dacă jucam de la început aveam timp să le facem pe toate. Da. Dar voi vă băgați cu de ce? Dar nu, dacă știam, cred că ne băgăm puțin. Da. Bă, față, nici eu nu. Tu eu Bă, am eu nu mesaje învățat pe pe mine, adică serverele sunt pe foarte care le mulți oameni avem. care, ți-am zis, nu mi-au dat șanse la squad. Dar gen, față de cum jucam înainte să mă las de Fortnite, joc mult mai bine, adică. Aoleu, Zana, e pe noi, să mor tu. Pe voi, că eu sunt singur pe aici. Dar nu... Adică nimeni nu e în zonă, dar zic că e... Eu sunt în zonă. Bă, Și eu efectiv, asta da, aproape. Avem airdrop aici, mă. Da. Îl luăm. Uite acolo. Ah, Hai la da, el. Noi Bă, ce da. să jucăm serios să luăm win-ul? Stai, mai avem. Mai 20 grasule, de- da. 20 de da. minute. Bă, dacă spică shield să mi-l ai mie. Poate pică 2 biguri, ar fi ceva. Da, două biguri o să pice, clar. Da, sunt două, ia unul. Dă-mi Am de echipă. Bă, full. perfect, bă, 82 de puncte în 6 minute. direct Bă, acolo. uite aici, Băi, dacă jucăm pe la început, făceam minim 100 de Da, puncte. La ce ore e pe Europa? De la 9 la 12 seara. Da. Bă, trebuie să jucăm și ultimul meci și facem măcar 90, cum au zis la 90 plus, au zis la Rebelion pe live la început. Da. Bă, dar ai avut idee bună să simți squad-ul. După aia aveai prea puține puncte. Păi Da, aia să vezi, zic. să vezi ce vorbeam eu pe Rebelion privat se lasă și cu deja Sebastian și cu Rebelion și îmi ziceau efectiv cum răspundeau fix aceleași chestii. Să vezi cum... Întrebam că, bă, îl scoate pe Player aici în față. Ambii instant, da. 19 palb, 19 palb, 19 palb. Da, eu credeam că Bă, dar vorbești cu mine. Rebelion credeam că da alt F4, că nu mai avea chef. Nu mai avem Credeam niciun că chef de tot vorbești cu jocul. mine și cu damage, nu cu Rebelion. Ai că ai vorbit. Bă, dar a fost faza aia cu numărul, dar ce treabă. Proaste granatele, alea nu le mai dau. Puteai să alegi doar după cum joacă unul sau altul. Hai, că am dat. Ui, ce dezengage odată ăla? Are sniper! Cred că are sniper, că a început a trage, dar n-am văzut. Bă, uite-l pe ăla acolo. Dar voi ați observat Bă, că... dar cum vezi playerii acum, gen. Da, că salvi, mă, asta, mă. Dar îi vezi mai bine. Mi-a dat hit, mai. Dar vedeți că în spatele nostru trebuie să mai fie unul. Eu mă duc pe ei. Că fă o banană, 13. 40, cap. Cap la frate. Da, are sniper, gata. Nu mai e nimeni. Ba da, vine altul. Și-a luat knock ăla. A murit, că s-a... Da spray direct. Nu pușați, bă, nu pușați că Bă, spate eu l-am acolo. lăsat la opi și am așa pe ei. Eu l-am lăsat la opi ăla și mi-au furat kill-ul. Fut. Punctul I-am meu. dat 20? No, uite-l unul acolo. Cred că acolo sub pod. Păi, Da. Uite-l sub pod, Vreau uite să sub pod. zic că la-i munte, bă, scot. 41 acolo. Eu spar căpățuna, i-am spart shield-ul ăla. De la sub pod. Ăla-i low, minus 60.
Așa, are ce construiește. Nu, Nu eu m-am pușa, dus. Sebastian. După flopper m-am dus. Nu, eu dau cu grenade, pușează acum, pușează acum. Am apușat de aici. Ce da grenade-uri, bă, Sebastian, ieși. Dar nu Cred e. tu, nu? Da, bravo. Am dat și eu nade-uri, am dat și eu Da nade-uri. spush, da spush. Bă, mi-ai spart copacul. Shit, cum se construiește aici? Bă, mă, click-ul până nu mai puteți, așa, bă. Mă simt ca și cum n-am mai fi tot mobil, Don. Da, la fel. Aveți careva... Bă, 29? de pe high ground, dracu. Bă, eu mă bat cu ăștia în build ăsta. Uite-te pe mine, bă. Sebastiane. Da, Ce bă. vrei? Așa am făcut build ăsta. E unul, stai asta la mine. I-am cat. Ajutor la mine, Zel îl bați, aici Zel. Îl bați, e low. E cât de cât low. N-am ce să fac eu. Zel încearcă să bată, meciul ăsta-i. Dacă mai... Ăsta e low. Da, Banul ăsta de jos, ăsta de jos era low. Sunt toți cu același Eu skin. sunt nou. Sunt toți cu același skin. Oricum n-aveam timp să jucăm. Hai mai jucăm una. Sau două. Nu, meciul ăsta bă, băgăm pe push și următorul Da, meci bă, da, băgăm... da, și meciul ăla serios, gen, dar nu mai pușăm, bă. Nu, la meciul serios o să stăm la top. Nu o să stăm la toate Ia uite, topurile. bă, ce skin fain am deblocat. A, nu, Și eu l-am. Hai jucăm toți cu ăsta. Fain de skin. Nu l-am. Da, Coc, pune skin-ul ăsta, jucăm toți cu el. Nu l-am, mă. E fain, e Da, fain. păi tu nu joci cu el. Da, Coc, Așa îmi place. Ce-i cu mine? Coac. skin nostru. I-am pus și backpack, că e frumos backpack. Dar nu-l aveți, nu-l avem toți, nu-l are... Da, pune-l. Lasă-mă, puneți-l voi, puneți-l voi. Bă, e mai urât fără, e mai frumos fără backpack, parcă. Hai, bă, Coc. Care? pune-l. Dar nu-l găsesc, e epic. Da, e Da. epic. Da. Dacă am și ăla. Așa l-am găsit. Mă joc cu pickaxe-ul ăla, slagi. Tu cum Mă să-mi dea joc cu bonul pixel la message slage. că îmi dai și mie cu custom încă. Mă joc cu pickaxe-ul ăla, slagi, bă. Slagi Slagi hammer. hammer. Slagi Și- hammer, da. Hai că l-am pus și eu. Animote ăla. Cât la sută suntem? Că nu ne uităm. Stai că zic mie. Stai așa că zic. 10%. 10%. Dacă mai facem câteva Pa, puncte- 1000 de dacă puncte mai pe facem- fiecare. Mamă, ăla de pe locul 1 are 16 10% puncte. psiho. Ha, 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 ha. Ia uite, hai că da, nu ți s-a actualizat. La mine e ăla de pe primul loc are 86. Ia uite aici. Mamă. Ok, puncte! Uite așa se uită playerii la mine, ești nebun. Auzi, Coccică, un chei puncte. Eu închei puncte. Păi da, dar trebuie să facem peste 100 dacă vreți să ne menținem în Da, adevărat. în Să mai ca. nervos să facem top 5%. Da, dacă nu facem peste 100 suntem slabi. Locul 2 ești, nu sunt locul 2, bro. E bug. Dacă facem peste 100 pe ocean, este... Ia uite, eu sunt buga. Ia uite. Vezi, John. Ia uite aici. Emotul lui Rebelion. Ăla cu Lama Bell. Bă, avem 30 pe Playsim, 49 pe kill și 3 pe Victor. Dacă aveam timp de toate meciurile, făceam, bă. Făceam, cred că făceam... Acum intrarea rămâne al 7-lea meci sau al 8-lea? Al 8-lea. Mai avem Al 3. 7-lea, mă, că avuseră în 3 Fără meciuri. asta mai avem 3. Nu, 2 da, mai fără avem asta. trei. 2 fără 2 mai asta. avem fără asta. Cu asta mai avem 3. Da. Da, suntem la 7-lea atunci. Bă, Coc, uite-mi tu faci. Da, mai că nu mai joc nici eu, vă las. Mamă, zel. Auzi, Rezo? De ce? Unde pleci? Nu mai gata, nu mai joc. Hai, trebuie să ies, Fără pa. idee. Hai De că ce nu nu mai e. joci? Hai, pa. Trebuie să ies. Am înțeles. Acum? Hai, pa, pa, pa. Băi, stai bă că ieși din apel. Băi, îmi dădu crești Discord-ul. Stai bă că dădu crești Discord-ul. Bă, îmi dădu crești Discord-ul, ești prost. Bă, m-au zis pe joc, îmi dădu crești Discord-ul. Da, Te te auzim, bă, dar intră înapoi pe Discord. Stai că mi se băgui tot Discord-ul. Aoleu, păi da, ce mai uite și la față. Ce prostie. E cineva Gata, mă, gata. Da, e un team. Crezi că gata, să dusești Discord-ul.
Dacă faci 100, poate Bă, ieși top. s-ar putea să mor, nu știu. Da, dacă fac 100... Vezi, Zele, că mori. Vine unul pe tine acum. Unde? Care-i zel? Da, și n-am armă. N-am armă, băieți. Da, unde e în casă cu tine? Nu, player cu mine cu armă. Am armă. Da, eu mor dacă nu mor tu. Eu mă duc cu... Da. GG. Uite-l aici la mine, bro. Eu n-am armă și am 3 FPS-uri. I-a spart shield-ul și am dat așa. Mamă, ce am găsit aici, mine daur la mine, băieți. Hai. Acum! Gata. Dar asta prinde tot timpul tactical. Finish, bă, copile! Vin la voi. Așa mersi zel. Nu-i dă revive. Nu pot. Ăsta e a tău, e a tău, e a tău, ultim. Ba, ai grijă, ai Ăsta mă bătuți pe mine. Clar. Clar. Ei, ba, zel, dă-le! Se bat, du-te repede, poate prins ceva. Da, du-te. Am eu de Hai că am tras. Mamă, e alb. Ia, bun, așa. Bine! Este Destroy. copaxul din zel. Stai, dar ce să zic ceva? Destroy. Crezi că le iei toate 3 kill-uri. Și mie. Da. Și încercă să te duci după al meu. Ia-l și pe al meu, bă. E un pix aici, stânga. Asta e. Repede, încercă să te duci după al meu. În casă. Dar nu cred că ai timp. Ba da, brother, ia fii Nu e în atent. asta, nu e în asta, e următoarea casă. Hai, Du-te după al lui Cook. nu mai am timp. Nu contează. Ar fi fain să nu dai reboot la reboot, ven. Dar să arunci cardul. Vă dau pump-ul, vi-l dau. Eu vreau pump-ul. Ia. Aaa, Luați miniurile. Dă-mi și mie ceva, bă, Rebelion, că ai luat tot. Și că ăștia din ocean au Wi-Fi de la NASA, bă. Da, mă, ei blanc, sunt, dă-mi n-au blanc. că se joacă pe ocean, drac. Le plutește calculatorul. Le plutește rețeaua, dar internet și Cu le face submarinul, bă. valuri direct. Nader. Bă, Cu plic, submarinul plic la joacă. mine. Vreau eu. Da, mă, să joacă ăștia, să mă arămeți, mi-au dat alea de inspirare din ele. Ia uite, încă un tactical vostru aici. Apă! Că bă! Ah. Mamă, asta e nervos deja. Dăm, E nervos. blanc, E nervos băiatul ăsta. Iară și de shotgun. Nu. Da, mă, și pe de nu vezi că ne jucăm bine cu băieții ăștia care joacă de pe ocean? Dacă ne jucăm de la aia de la asiatici, joacă Dar astea nu se iei de la apă. la aia cu astea, nu mai e cu apa, frate, ea se joacă cu girafele direct. Să moară. Dar ei nu ești acolo unde săracii e de la apă. Nu știu, mă, Aia dar e cred. Africa, mă. De fapt, Tot da, acolo. mă, Africa aia, mă, da, mă. Tot Bă, acolo, dați-mi unde... bot Mă launcher. cheamă Africa, dacă n-au apă, cum se joacă? What the fuck? N-au răcire în apă, dai Au seama. răți... Culere pe pastă. Ori Păi nu știu, încercați, duceți-vă acum și Ești căutați 52. player. Dacă... ești 52. Nu, bă, că următorul poate fi mai bun, să prindem toți în meciul. da, Păi da, dar ăsta e destul de bun. Dați-mi, bă, gloanțe, bă! Ce Da, gloanțe? Bă, da, ți-am Da, dat... jucați-l pe ăsta, jucați-l pe ăsta. Uite un pic la mine, Coc. Uite Am pe dat mine. split la gloanțe, mă, nebunul. Da, păi fraierul ăsta le-a luat pe toate, bă! De shotgun. Patru, mi-a dat. Bă, ce s-a întâmplat, mă, cu ăsta? Bă, Sebastian, ce ați făcut? Le-ați dat schimb la ăștia, la... Cum mai zice, mă? Ei ne-au dat schem, dar nu vor să zică fraierul. 102, hai că a făcut 102. Bă, vine găsi pe la 4-5. Aproape am făcut level up, lol. Bă, rebeliile mai trebuie unul pentru squad, că nu vine aici, vine pe la Iau. 4-5. Ca pe mine. Dar pe mine nu mă încântă Patrick, sincer. Dar poate și pe patru, Dacă- stăm așa. Nu. Dar sper să nu se certe, dacă se certe. Apoi mai bine jucăm așa, cum jucăm acum.
Și am rocket. No, hai în zonă. Da, n-am ce face cu ele. N-am, că am 6. Aș putea să mai țin încă 3, că n-am ce să... Am luat eu grenadele astea. Da, las, că țin în Alea fishing. 6 de fapt. Poate prin ceva. N-am loc. Bă, asta e forma mea preferată, cu dacă să arăt imediat. Ok. Bă, eu nu mă supăr dacă vreți să jucați cu Sebastian după că... Uite asta. Că mi-am găsit. Cred că da, nu știu. Deci dacă vreți să vă jucați cu Sebastian, nu mă supăr. Bă, flopper la mine. Încă un flopper. Ce? Bă, păi, teoretic și practic nu știu dacă am squad, deci... Dar cu cine vrei să joci? Păi, stai că am tras din greșeală. Lăsați-mi Bigu, că e Bigu meu ăla. Am, cum îi zice, cu Young, dar nu mai știu cu cine, simt pare plecat și... Nu știu. Ai. Eu după aia m-aș juca cu Young. Da, că e de... ce? E bot. Vreau să-l bag în comp. Bă, care ține? Bă, player în spatele vostru pe munte. Care ia un rocket? Unde player spate pe mută? O, Bă, 88. pe munte, mă, pe acolo. A, bă, ia rachete. Eu nu m-am folosit. Ați luat topul? Am Da. luat apă, da. Bă, Faceți win după win. mă, dacă luăm, vezi că dacă luăm 2 win-uri aici e chiar blană. Alături de Z-Team. Hai, că Z-Team. Hai Pe Europa. Bă, dacă luăm aici 2 win-uri, pe Europa luam 4. Gândiți-vă așa. Că luam dublu, gen. Mamă. Da, Da, nu, bă. că pe Europa erau mai buni playerii. Bă, player în fața mea. Ei, da, e bot, i-a dat 3 hituri. 4. I-am dat 4, mă, pulă. Sunt 4 și lui 1, ce căcat, mai are ce age? 3, bă, daltonule. A, da. Uite-l că s-a dus în apă. Ba, mai e unul în apă. Peștele! Pești tu, hai că pești. Carpele nătător! Îi dă 41, 41 cap! Ce au eu kill acum? M-aș jucat. Hai că dau... Bă, mă, ăla ce-s legendar, co? Nu, Ba da. După el, că oricum nu. trebuie să mergem în zonă. ești foarte prost, bă. După el, mă, că oricum trebuie să mergem în zonă, veniți în față. Ăsta, mă. Oi, uite-te la mine, Coco, uite-te la mine. Direct după ei, mă duc. Da. Bă, uite, în spate, în spate, în spate, bă. A, bă, sari. Doi. Hai, Sebastian, îi bați, Sebastian. Trag random Hai în că-i bush. bat. Hai că-i bat. Ping-ul ăsta. Rip. Măcar 2 Hai, hai. puncte noi la 2 puncte noi. Da, în bush. Cred că da. Dacă mi-ai luat un top și 9 kill-uri e bine. Nu cred că mai sunt în bush. Nu, plecat. O parte. Ok. Chillurile voastre. Nici el, că cu noi ai făcut mai multe puncte decât cu adul tău. Bă, nu punea rău. Bă, cu 8 data ai văzut? Ce l-a secat pe ăla? Care? Bă, kill Bă, de i-am dat 41 cap. Knock. Oh! Finish-el. Nu, n-am cum. Stai așa. Dă-i finish, du-te Las pe că el, acum ajung. dă-i finish, dă-i grenade. Da. Ce ale pe asta? Mai dă una. Dar nu, Așa. că mai erau. Da, oricum. Pe 90, lasă-mi, te rog. Aruncă ceva și ia bigurile alea. Sau Ia-ți, mie. bă, shield-uri, Zel! Ce? Ia-ți Shield-uri! Shield-uri, ok. N-ai nimica de shield-uri. Bă, Dar acum am observat că grenazele nu mai sunt.
Nu mai sunt, păi, dar nu mai sunt bune, că erau 10 înainte. Dar nu sunt bune aici, pe pingul ăsta, că nu pot să le La dau bine. 300 ping nu. Normal pe Europa le prind de fiecare dată damage cu nade-urile, dar aici am 300 și abia pot să le arunc. Nu Ești știu cum nebun. ne-am luat 2 grenade în cap. Abia pot să le pun, bă, oare vor fi player, mă, în bușul ăsta? Nu. Mă gândesc, ar fi tras după noi. Ia zi. Vrei aici? Bă, dar am putea să ne facem, fii atent. Nu. Ia Fox asta, mă. știe de tactica asta. E strategie, dar ești tu prost. Nu știi tu. Uite aici, să mă de-astea. Acum am înțeles. Bă, zic ăsta că ești pe mute. Zel a făcut level 81. Bravo tu, Zel. A, scuze bro, eram pământ. Iarăși. Scuze. Deci ăsta e ultimul match. E 1-5-9. Poate dați live și intrăm în altul. Hai că da. Hai că da. Până da live s-a dus turneul. Până dă live, până dă iar ready, până ne bagă iar în match, nu mai avem. Măcar 4 minute de-am mai fi avut, dar nu. Bă, hai, ne rotie repede. Da, acum. Nu pe late, nu pe late. Hai măcar un top să mai luat și e bine. Hai că măcar unul, păi facem 100 de puncte, ce înțelegi. Da. Dacă luăm unul, nu facem. 100 plus. Dacă luăm unul. Dacă nu, dacă mai luăm topul și mai vedem 2-3 playeri, am luat 100. O, uite Vreau să acolo. fac 100 Ne facem acolo, bă. punctele Ne facem alea. acolo bază la care. Da, și în dreapta noastră. Unul în dreapta noastră, atât. Top 10% e bine. Nu, top 5% e bine. Hai, vină cu vină cu. Top 5%. Și Mamă, 10%, trag după mine. Trag după mine, e clar. 10% e Mai 1000 e de ușor. puncte, cred. Da, poți să Nu, construiesc, bă. 750 cred. Ba nu, mă. Top Sau 20, 750. Nu sunt 1000 atunci. Avem player în stânga, vezi, ai grijă. Da, Aici îți faci din fier. Stai așa. Că am chest aici. E bine închis. Hai, vine aici. Are albastru. Blue AR. Stai așa, bă, hai că editez. Vezi că ăștia vin push pe noi, în dreapta. A, banu. Urcă un nivel. Bă, aveți același loot. E bine. Câte mețuri ai? Am 4, 5, 2. Am 3, 5, Jumate. 50. Bă, las că e bine. Oricum n-avem nevoie de atâtea mesuri, dar acolo să fie. Uite player în dreapta noastră. 24. Îi văd, 25. stai așa. Ăia m-au bătut dacă au under. Dreapta, mă. Ma, nu mai. uite. Back in box. Hai, topul Îl ăla. are Zel Big. Hai big. Da, am eu big, da. Ia. Ne luam nade-uri. Clar. Hai că l-am dărbat. Dă-ți miner mai întâi, dă-ți miner. Doamne. Ne dau raj. Hai că da, s-a băgat box, s-a băgat de ăla. Încercă să fugi, bă! Fugi, Zel, fugi. Fugi, Zel, fugi. Da, dacă am cum. Fugi că vine. Dacă am cum fug, frate. Măcar 90 topul vieții. Hai cu topul vieții. Hai, topule, făcă-te în gură. Ăștia te dau jos. Hai că construiești. Hai topule, te rog. Bandaj, vezi bandaj. Pleacă, că nu e nimeni pe la tine. Adevărat. Nu, că mă lasă în pace, cred. Nu. Go away. Cred că Te la sară. Da. Mă lăsară. Ba nu, o să Sau te dau jos. spargă, bă, pleacă. Stai, treci. Aici rămâi. Nu mai dai niciun edit, nu mai dai. Ca să da. uite de tine. Ca să zică că plecași. Ce top trebuie să iau? 30 playeri? 6. Top 6. Top 6 trebuie să iau. La 30 de playeri? Nu. La top 20. La sau 20. Ceva în genul. 5, fac și asta. Da, păi uite, Zel e singur, e un squad. Nu 15, Dacă mai e 15. unul singur, e încă unul. La 20. Stai, că vor să... Hai zona vine pe tine. pe mine. Da. Da. Da, stai aici, băieți ăștia. Dacă Topul ăsta trebuie să mai iei 91 de puncte. Facem 92. Cred că mă vede. Prin căcatul ăla. Că nu te mai mișca, că așa te Eu-l văd vede. pe el. Eu-l văd pe el prin textură. Bă, dar e doar unul acolo ca... Mamă, uite-te cum trage. Îl văd prin textură. Dacă e numai unul, poți să-l bat. Îl vedeți prin Da, îl textură? văd. Da. Poți să-i dai laser pe 90. Stai, ia stai aici, deasupra mea, nu-l auzi? Da. Te jură? Nu mai dau, nu mai fac nimic. Eu îl pe primul. 3, 2, 1, s-a dus rebotul, pa.
Baftă. Pa, rebelion! Papa! Papa. Go back. Aoleu, de fac pauză de masă. Bă, m-aș băga să-l bat pe unul ca ar fi 90 de puncte, dar... Trebuie să iei topul, după ce iei topul rămâi la fel, mă, că poate mai e încă unul. Nu te risca, că poate luăm și noi 5%. Top 4, bă, la top 4. Trebuie să luăm 5%, mă. Cât aveam la sută înainte? 10. Bă, dar aș putea să trag după căcații aia. Și câte puncte aveam la început? Mă audă. Înainte de Nu meci. știu, am avut 80, cred. Sau nu, 79, cred că am avut. Ceva aia. Da, dar am luat și topul. Oh, Bă, Coc, v-ați luat 1500, da? Ia să vedem. Dar pe mine nu mă încântă. cred că m-a văzut. 82 de puncte avusărăm atunci. Hai că ne jucăm squad hype night, dar noi la e ziua. Ia uite-l pe ăla cum stă cu Wander, îl vedeți? Îl vedeți? Da, ăla m-a bătut fraiul, da? Vezi că ăștia... Ăla l-a bătut pe Sebastian! Vezi că ăștia... Top 10% 82 puncte. Top 10% 82 de puncte. Mersi mult, Lili. Cum dă fraierul ăla? Ia uite, uite, uite. Dai un laser pe 90 și să scoți jocul din cap. A, dar chiar bă, eu am pe 90, acum am văzut. E super OP. Pune-l în mână cât trag ăștia. Puneți o armă în mână cât trag ăștia. Nu o să te audă. Și vezi ce smart e. Trebuie să te omoare foarte mult și acum. Că e zona mică. Încă o dată pe tine și iei topul. Încă o dată pe tine și iei topul. Știi ce fac? Dacă nu e zona pe noi, îi las pe ei să se rotească prima dată. O să trag, dacă trag după mine e rip. Ia uite, deja mi-au dat damage. Cum mi-au dat damage de asta? Nici eu nu știu. Nu mă știe, frate. O dat cred că în colțul ăla, vezi că e editată și o dat în colțul ăla. Uite-l pe asta, bă, poți să editezi. Nu, că sunt toți și trag și alții după ei. Că dacă nu trăgea, bă, trăgea gândul. Uite că stă, bă, dacă aveam, am trap, mă, stai. Bă, l-aștept, dar nu merge să-i dau repede edit și trap. Nu, lasă, nu încerca. e pentru puncte, că ăștia o să se rotească toți acum. Ia uzi, dar nu pot să trag, că mă știu ăștia dacă trag. Bă, cât trag, tu dă edit și tragi atunci cât trag eu. Da, mă, dă edit și acum mai mergi câteva de alea în față. Cu lemn. Nu merge în față. Ia uite că e ăla în boxul de metal. Nu trage. Mă. Săracu! Unu, snipe. Săracu, ce și-a luat-o! Bă, dar nici nu sunt. eram în Păi meci. și la secundă să sparg o piatră! Bă, mai omoară pe cineva. Mai încearcă să omor pe cineva. Mamă, Nu sunt ce în zonă. e. Nu sunt în zonă, băieți. În spate, editează în spate. Nu mai ai mult până e top, clar! Da, acum ai top, acum o să iei topul. Se Acum. bate mult snoc acum! În spate, bă, în spate. Stai mă să iau topul. În Deci spate da. aici? Da. Da, dar mă știu ăștia, ce nu înțelegi? Că ăștia aici sunt. Eu trebuie să mă duc așa aici. Aici sunt, bă. Da, mă văd playerii. Bagă-te înapoi. Stai după scară. Sunt mulți snoc acum. Ia, taci un pic. 22, încă 20. Nu ești în zonă. Știu că nu sunt. Aoleu. Sunt 6 damage la zonă. Cu Nu, dacă mă vedeau O nu să sunt. mor! Da, trebuie să ia topul acum, trebuie să ia topul. Foarte puțin mai e până la top! Da, încă puțin. Omorâți-mă, proștii! Pulii, Copiul. Cochiu, ce oră vorbești? Da. Omorâți-mă, bă, vreau top! Stai. Ia dă-i laser la 1, dă-i laser la 1. Te duci pe edituri. Te duci cu ei. Sunteți în squad! Nu tragi. Ding. Nice. Bravo! Îți iei finish-ul. Hai, GG. Mă du-te, dar nu fă side jump, că nu merge de acum. Nu mă, du-te cu ălea ale lor, că folosești și tu mețuri. Mamă, bă, dar astăzi te antrenezi pe ei și tu îmi zici mie că nu te jucași. Vezi că proștii se întorc în spate și trag după tine. Mamă, ce... Așteaptă că trebuie să iei topul, Da, chiar. Ăla căzut jos, e sub tine. Mă duc. Nu! Dacă iei topul, bă, eu mă arunc pe geam dacă iei topul, cum fac ăla. Ia te rog topul, vreau să aud la știri despre el! Bă, mă arunc pe geam, Hai, bă. topule, haide. Trebuie să ia topul, trebuie să ia topul. Hai, topule. 7, bă. Acum a venit topul. Acum a După venit ce topul. te-ai vrei tu la topul ăsta. După ce am murit eu, da. Da. Bă, a fost ok.
90 de puncte e Am bun. încercat, măcar am încercat. Bă, dar tu ești norocos rău de tot zele. Hai că... Ai cel mai mare bulan, nu? Hai că bulan. Da, bă, nici nu te văzură, nimic, gata. Da, bă, am Eu avut credeam bulan că la e într-o oră, dar e într-o zi. top 10% suntem, bă. Cam nasol, cam nasol. Acum este de pe Asia, au început deja. 10%, bă. Nu e chiar nasol. Ba da. Că poate ne mai scade, poate vine 11%. Da, și asta. Asta e. Hai că Că asta nu s-a e. terminat, nu s-a terminat meciul ăla. gen. Ia stai că dau liv. Din Fortnite? Da. Nu, bă, că trebuie să jucăm următorul. Dar trebuie să mănânc imediat. Păi, îl băgăm pe Lil Patrick, cred că în locul tău atunci. Bă, stai că tot, bă, o să dau pe cineva în gofă să nu mă jurați. Pe cine? Că vrea să vorbească. Ah, Nu puteam să-l bagă pe Snoop. Bă, dacă îl dau afară, îl dau afară. Nu-l dau afară. Bă, dar lasă măcar să vezi ce vrea să vorbească cu tine. Dacă intră, îl dau afară. Nu! Aici mai are. Bă, ia schimbă parena să vedem, am primit punctele. Nu. Nu, le primești după jumătate. Clar. Deci pot să scot din cont, acolo nu a răspuns. Mhm. Pa! îmi scrie running la Fortnite, mă. O, salut! Hai că a început de 10 minute turneul. A, pe care fără mine atunci. Salut. Baftă, mă. Ia, jucăm fără tine, bă, Patrick? Ăsta, Pe Sebastian, mine, poate. fără Patrick. A, Dar nu mă scoate din cont. Ba da. Bă, Mă lasă-l, că oricum n-o să aibă ce face. Adev, adev. Nu, primul nu. loc are 177 de puncte, băga mea-și pula. Și locul 2 o luat Serpent AU. Încă suntem top 10%. Hai că bă. Serpentau dacă e locul 2. Încă suntem top Da, 10%. uite mă! Să mor tu, păi Serpentau erau, mă, prostule. Nu. Român, idiotule. Serpentau? Serpent AU. Da. A, e 143.000 de abonați, îl știu pe ăsta, mă. Sunt abonat la el. Wow, să mor tu. E unul Patrick Star, nu ești tu, mă? Locul 8 o luat. Ia, merge loc al meu. Bă, pe Asia. Bă, dar ce cu editurile lui Serpentau, mă? Da, uite la ele. Așa, acum, Zeleanu, deci joci cu noi, Zel? Da. Eu i-am nickname Zeleanu. Eu te-am coc. Bă, dar gata, l-a luat ăsta pe ăla, l-a Bă, luat. coc, dar știi că Eric de s-a 80. lăsat, bă? Știi că Eric s-a lăsat? Da, știu. Bă, suntem Cum să undeva locul... Stai să vă zic imediat. Bă, dar eu vreau, de-abia aștept să iau lama cu Boeing. Să iau emote. Am eu emote ăla. E prea fain. Bă, ce top suntem? Stai că Bă, zic oricum imediat. am, Dar am nu încercat suntem- să iau acolo, dar prea mulți spamări. E numai unul cu 90 de puncte, care e locul 501. Și are 90 de puncte. Mamă, îți dai seama, ne-am jucat cu 300 ping și am făcut 90 de puncte, mâncați. Nici pe Ăsta Europa. pe Asia, ăsta pe Asia e mai ușor rău, e mai ușor ca ăla. Bag Asia. Dar ce e asta pe astea tot? Hai că n-ai. Bă, dar stai așa. Da, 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 asta e. De fapt nu băgați încă. Ia uite bă, solo platform cash cap astăzi. E într-o zi, mă, nu într-o oră. Bag arena să văd dacă am la puncte. Nu le iei după jumătate de oră, când se face... Așa. La ce, la Oceania? Doamne, ai... Ați băgat și dar n-am scoat ideea, știi? Ba, băgă mie. A, da, nu ca o că ăștia ai mei nici pe... Asia, Rebelion.
Bă, dar... Bă, De dar știi care e faza de fiecare dată când fac live sau așa? Bă, deci nu, de obicei când mă joc, când Da, mă eu joc stau normal, la nu prea mine nu vine. se aude nimic. Bă, dacă, fii atent, când dau drumul la live, poliția, ambulanța, pompierii, de toate, salvare, vor mașina la mine în bloc, să moară băieții mei. Bă, dar de fiecare dată așa se întâmplă, deci de fiecare dată zici că sunt așa, mă. Ce mai genul, ia uite bă, este live, hai să-l deranjăm. Bă, de fiecare dată, Rebelion, mă. vezi că Dar la mine mai în e, chat nu se aude nimic. vezi că mai e bișatul ăla cu revin imediat. A, gata. A, nu mai e. L-a scos, bă. Trebuie să te mă și tu în submarin. Ia uite mă ce ți-a zis Psycho. Păi dacă am zis eu că se joacă ăștia de pe ocean. Da, a murit cu oceania, bă. Poate de asta o ping așa bun. Bă, dar fiți atenți, dacă vă uitați la Fortnite Tracker și vă uitați la events și vă uitați la eventurile voastre, o să vedeți că o să aveți Hype Night, Hype Night, Hype Night. Dacă se uită unul, o să zică, ia uite bă, ăsta s-a jucat de 10 ori la Hype Night. Dar e de fapt, nu știu că noi am făcut schemă, ne-am jucat pe 10.000 de regiuni. Noi am jucat pe 10 regiuni. Bă, dar e Caterinca, e Caterinca rău că te joci pe mai multe de astea, că faci puncte la arena de rupi. Uai, Nici nu s-a... la arena am făcut eu pe NI. Bă, eu gândește că eu am vreo 7.000 de puncte la arena sau ceva de genul. Cu Nedi. Gândește-te că eu în 3 meciuri pe NX am avut 70 de puncte și am terminat cu 90. Cu Nedi ai jucat. NA când e, bă, NA? La 3 dimineața, 4 dimineața. Da, chiar. pardon. Hai, Coc, jucăm. Bă, Coc, E de jucăm, la 4? Dimineața. bă, jucăm dimineața, mă, la NA? Eu Da, nu mă, mai Coc. joc. De ce Să nu te plătești, a? Eu mă joc. Nu mai am chef să stau să Bă, pierd eu- de noapte. fii atent. Pentru ce? Bă, eu mă bat la somn. Pentru mă trezesc Nedi! la 4. Mă trezesc la 4 și zic, ia, hai mă să ne jucăm. Bă, omul meu n-a făcut un kill acum pe față 10 meciurilor. Noi jucam 24 cei. Da, bă, te-ai jucat cu Nedi, la ce te aștept? Bă, Sebastian, ții minte că am jucat arena cu Nedi și Mucarile? Nu mai joc. Da. Da. Am jucat arena cu Nedi și Mucarile, din 4 meciuri, eu 2 le-am terminat. A, scuze că se pamua. Tu dai seama, luam locul 1 pe Eu stau, în casă. Acolo mă duc și eu la squad și solo. Unde, aici? Știu, bro, e prea bună locația asta. Da, aud. Avem contest? Da, avem. Care vine la aici cu mine la casa? Mă duc aici. Eu singur în casa asta, nu mă judecați, nu am de mai bun. Văd un player acolo. Am un are? Am două are, Par de construcție acolo. Bă, dar dați că se mișcă mai bine decât pe Oceania. Da, clar se mișcă mai bine pe Da, pe se ocean. știi mai bine. Păi, nu ne mai jucăm Te pe rog ocean în start, te acum. rog în start, te rog în start. Nu ne mai jucăm pe ocean acum, frate. Nu mai jucăm pe ocean, ne jucăm pe... Vă schimbară spația, mă. Da, asta a fost ultimul week pe care m-a... Vă schimbară spația. Oricum fac. Da. Deci nu mă mai Ce, ultimul week, ce? Care mă mai joc pe Oceania sau pe Da, și Asia. la fel, și la fel. Păi de ce? Da, da, da. Păi facem Păi puncte. că useless, că fac champion. Păi da, mă, de eu vreau să fac 14.000. Păi da, mă, dar n-are rost. Dar useless, Are bă. rost. Deci, Le poți face la arena, Bă, normal. mă îngreluș. Dacă Nu, că mai nu. face. Bravo. Bine, repede. Bot. Hai, de la Bă, aici se construiește mai greu, parcă. și mă, nu mai plânge. iată ce este ce-ți. Oh, ți-a să nu mai plângi. Să vezi ce... Tăceți mă puțin. La mine. Am să rămâi. Hai la coca. Da, Pe stai casa de... aia. Da, bă, uite-l pe casă, l-am văzut. Cine, dă încă... N-am nimic, da. Îl sanchez, îl sanchez. Îi bateți, Dă nu? 28, cred. Îl bat. Îl bat eu. Hai să mai bat. I-am dat cap. Lasă-mă, îl trag cu harponul. Albi am dat critic white. Tot eu îi dau 2 knock. Dă de la far. 20. Eu i-am dat cu harponul. Gloanțe de are care are, că nu mă... 2 la far. Gloanțe de are care Da, da, are, da, că nu am- ultimii doi la far, ultimii doi la far. Și eu L-am vreau lanțul de are cam 0. Am 72. Eu nu am armă pe lângă asta și de aia că am doar fama. Bă, veniți la mine că vă dau eu glanțul de are, luați de aici. Minus 19, 1. Și de shotgun, nu dacă ai. Am sărit peste glonț. Mulțumesc. Doar unul are sniper. Stai, îmi dau... Ce-am dat înainte să-mi dau reload, te rog frumos. Mă duc pe la spatele 20 lor. acolo la far, 20 la far. Țineți că... A, nu mă mai duc. 40 acolo. Bă, da, ce labi. Bă, mă, cine sunt? A venit glonțul în mine. Ce S-a oprit. bani este ăștia să mă. Sunt slab, dar editul ăsta nu prea dă cu mine azi. Nici building. Ăștia vor să vină pe mine. 29, crack. Bine, Rebelian. Unii crack, la mine.
există rebelion. Mamă, ce trage ăla, bă. Mamă, ce m-a bătut ăla, bă. Cred că s-o dea. Îi flanchez. Unul treci pe la mine aici. Dă-i rezul zel, nu flanca, că eu sunt rebelion. Dar nu mai pot să mă urc la materiale să Eu mor am la ei. murit. Eu am murit. Nu o să mor. Ajutor la mine, ajutor la mine. Bă, da, ce mi-a dat-o, fraierul. Ăsta merg. I-am dat cap, are 40 viață, 40 viață, rebelion. Knock. M-a 3 minute așa, help. Bă, așa, veni să-mi dați mie revive. Crack, 29, alb. 2 secunde. Mi-a dat nostru follow. Da. Bravo. Duceți-vă mai GG's. repede la zel. Păi nu prea avem timp la zel, bro. Ba da, cobor eu. Du-te repede la zel. Coboară. Să-l lutați pe ăla de l-am bătut eu, că nu l-am lutat. Am coborât. Îl bat pe zel. Încearcă să mai cobori, încearcă să mai cobori. Dai. Așa, bă. Ce se Să-mi întâmplă? unul la mine, repede. Coc-du-te. Apuci. 6, 4, 2, nu mai apuci. Ah, GG's, cardul. Am murit cu ele în mână. Îi dăm un plec în tipul. Aia măcar acum am lut. Uite, Patrick. Măcar acum am lăs. Dar avea să lăsăm un lut. Păi nu prea am nici eu. Am 37. Am 4 pe armă doar. Dădui split. Nu o să mai văd, poate mai aveți ala lut ăla. Ai o secundă, bă, dacă mai rezistai zel. El trebuia să reziste. Dar eu m-am mișcat cât de repede am putut. Dacă exista reimburse, îmi dădeam toate materialele. Uite, aici era și tactical. La 6 e până... Băi, că la 6 e pe Nord America, la vest. Nu știu, voi să te mă înțelegi. Nu, ăla e de la 1 dimineața. Ia uite, la 1 dimineața. 300-400 pe acolo Cred are. că e de la... e până la 6. Nu știu. Dacă e de la 1 pot să joc, că nu o să fiu foarte. Eu nu o să mă joc, oricum fac champion. Păi da, clar o să fie un turneu de la 1. Bă, ce fain e jocul ăsta cu Star Da, Wars. chiar, eu fac championul... cât am? Dacă nu facem la asta 500 de puncte, nu-l fac. Dacă facem la asta 500 de puncte, îl fac. Eu dacă facem pe Europa 1000 de puncte, Ok, deci pe Europa trebuie să jucăm... Da, băi, Justin nu-l face. Vreau să vă jucați cu mine la asta de 6500. Da, nu puteți să ne jucăm la FNCS din cauza lui. Dacă nu face... Aolo, bă, voi vă dusărăți, eu nu mă dusăi. Aveți barcă pe acolo. găsim pe unul cu 5, cine sunt? Aveți barcă pe acolo. Da, eu am. Păi FNCS-ul când e? FNCS-ul când e? Săptămâna viitoare, sâmbătă. A, păi face Justin, mă, până săptămâna viitoare. Da, la Primul ți-am spus că am făcut 6600, nu mi-ai spus. Oricum eu făcut 7000. Bă, dar o să trebuiască să jucăm la ăsta și la viitoare, dar că... Din turnul ăsta am făcut 7000 după ăla, după Oceania. Am 7046, ceva gen, sau 7035. Bă, dar vedeți că eu săptămâna viitoare nu o să mai joc, o să fac arena. Astea, din pe Eu Oceania și săptămâna viitoare o dacă să vreți să joc. jucați voi cu Justina, să facă punct. Păi și cu cine, că ne mai trebuie unul, că nu știu. Barca, repede cu barca, Dar pleacă vă găsiți Patrick. ușor. Hai cu barca. Vezi că și tu ai o barcă, eu mă duc cu barca asta direct. Cum că mie mi-a dat vreo 5 mesaje după ce am început. Dă-i pe aici, pe aici. Mă, de-abia aștept la pe Europa, am așa un... Da, și el aștept pe ăla, că la ăla o să facem 1500. Ăla e cel mai fain. I-am Pe așa acolo un nu o să film avem de lag, genul da, ăla. clar. Îi dăm reboot aici, că e în zona reboot-ul. Eu îi dau reboot aici. A, dă dură la altcineva reboot aici. Eu zic să-i pușăm pe ăștia, mă, că dă dură reboot la unul aici. Dar eu încă nu... Că barca mea mă dă de gol. 41 scos shield-ul. Vedeți că vin și eu, dar mai greu. Sunt player peste tot. Peste tot. Pe casa mea, zere, nici nu. Sunt spawnat, sunt spawnat. Plec rebelion sau vii să te ajut? Fugi. Peste tot ăștia, pe toate casele. Plec. Și ăsta Ai are reboot-ul lui 300 Zelu să ping. încerc și eu să fac. Și ăsta are 300 ping. Încercă să iei reboot-ul lui Patrick dacă poți. Încercă să iei reboot-ul Patrick. Încerc. Îl luai. Nu-l luai. Nu-l luai. Ai. Și ăștia sunt europeni. Dacă îl luai reboot-ul lui Patrick, face ceva meciul ăsta. Ai văzut player la rău.
Da, voi l-ați văzut, eu nu l-am văzut. Ce ping ai? 295. Uite. Nu te duce Dau? Pleasant. Nu. Mai bine nu te duce. Dacă Nu mai. Că Pleasant e deja, mă, reboot-ul consumat. Nu, eu zic să... Cregi dacă vrei, că ai și bandaje. Craigie, da, du-te. Du-te, bă, du-te. mă, Oricum n-ai că o să le dai finish, bă, nu mai trage după ei. Da, mă, da, Păi, hai că-ți dar nu folosești... vrei să bat între ei! Îți folosești gloanțele pe degeaba, omule. Și du-te, că mai bine ieși și cu echipierul tău. Da. Uite paleta de Dar nu piele. mi-a dat ăla, nu? Ba Ba da. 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 Nu mă că mi-a dat ăla din față. Ăsta e Hype Night, da, e Hype Night. Deci care și la Oceania. Făcurăm 1000 de puncte de fiecare, e bun. Acum să dea parte liderul pe puțin pe arena, să văd dacă primi punctele. Nu le primești. Nu le-am acum, primit, Rebelion. Ia, dai puțin. După 3 jumate le primești. Acum trebuie să le primesc. Hai că acum le primești, nici nu s-a betat turneul. Ba da. Ba da, să Ah, terminăm. da, s-a betat. Ia de puțin la rea. Acum așteaptă. Pe ce era? Pe ocean, nu? Da. Ai primit? Nu. Stai, așteaptă că... Nu le-am primit! Nu, dar restart, ne jucăm. Dar cine zice că de restart? Așteptăm încă 5 secunde și gata. Nu, dai. Stai să văd o secundă. Nu. Cea, vreau să văd dacă avem top 10. Avem top 12. Vezi că a făcut 60 de puncte Zandi și Pachero, nu știu, mă interesează. Locura Pachero pe Zandi, cred că nu. Ăla de Europa nici nu mai are rost să-l joci dacă faci. Ba, pentru practice. Bă, de zic să mai așteptăm un pic, bă, că așa pierde meciurile. Mai bine intrăm la și jumate acum. În turneu. Dar cum am intrat în întârziere în turneu după 10 minute? Ce mai pierdem? Păi da, dar mai bine intrăm la și 40. Ultimul meci 4 puncte, o să ne dea numai cu slab, ce mai pierdem? Mai bine intrăm la și 40, mă. Cum intrăm atunci, că primele 2-3 meciuri ne dă. Și n-ai timp să joci meciurile. Păi și ce, măcar joci 8 sau 9 și faci puncte cum făcurăm noi. Că noi așa începem la și 40. Primul meci, ții minte ce s-a întâmplat? Ce? Foc, salvatorul. Care s-a dus, a bătut 3 dintr-un spad și a luat și topul. Dar tu ai și noroc, mă. Că tu în fiecare turneu bați câte 3 din greșeala. Există vorba aia numită norocul propriu sau cum. Sau în Hype Night de data trecută pe Europa, când am dat, am bătut 3 cu un shot de tactical. Acolo chiar a fost noroc. Unde Uite, mergem? Fu Lipton. Nu știu. Eu la casă. Da. Pe Hype Night de Europa săptămâna trecută eram cu 3 în box și le-am dat un hit de tactical și am nimerit pe toți 3 și am dat... Să nu uităm că după îi căutai, că nu te gândeai tu că i-ai bătut. Da. Dar cum bă, am mai văzut să dau 2 în 1, gen, să dau... După ce eu bătut, el încă mai trăgea, că nu Am mai văzut să bat 2, dar 3 bă n-am văzut. Nu avem context. Ba da, avem. Am dat de un squad și am crezut că ești, i-am bătut pe toți 4. Nu știu, nu-mi văzut. Care vine cu mine la casă? Patrick, tu ești. Eu mă duc aici. Care vine cu mine la asta galbenă? La asta galbenă, trebuie să vină cineva, bro, că mor. Eu mă duc la asta, Bine că vine ceva. Am sniper, Jay. Asta o să bat. L-am bătut. Minus 34. Nu cum. Unul aici la mine, unul aici la mine. Are armă? Unul la mine, ajutor. Unde? Acum. Doamne, brother. La mine ultimul. Mor! Îmi dă fie. Ajută-mă, Coca, aici! În spatele meu, mă leargă. Dă. Îi dau epic, lasă-mă să-i dau epic. Dai pickaxe. Dă-l în stânga, la casa din stânga, dă-l. Dă-l mă morsului, dă-i odată pickaxe, e un pickaxe! Coi, nu pot să-i dau. Nu, îmi da duel mie.
Dă-i finish direct, doamne ce mă joc eu cu ăsta. Mai bine îl băteam din prima. Cred că la casa Da, din așa. față, e reboot-ul meu. Așa. Player vine. Da. Vine, Zel, poți să-l ajuți repede. Da. E Doranul, vino repede, vino. Dar E aici, cum mai aici. Bă, dacă aș fi pe Europa să vezi ce eu vor. Dă-ne idei. Îți dai. Un Dark Bomber. Zel, poți să-l ajuți. 26, knock 1. Nu, Dai ia, finish. Nu-i dai bă, 1v1. Finish. M-a făcut gura, mă. Ăla, dă finish. ăla-i dă finish. Hai, GG, coc, GG. Da, vezi că a lui nu mai are mult de trăit. Vezi că și el e mort, e 13. Îl bați, mă, îl bați. Da, vezi că are shotgun. Da, ce încearcă el. Ah, n-avea shotgun. Cardurile. Mi-am rupt tricoul. Da. Pare rău. Ne dai în Craigie sau în Pleasant, rapid. Du-te în Craigie. Singur nu o să joci, clar. Bă, dar tu cât ping ai, mă, Zelule, că tu parcă n-ai deloc. 24. Da, știu și tu că mă uitam la tine pe replay, construiai, zici că n-aveai ping. Zex a bătut 6 odată, nice. Dacă mă joc pe Asia, mă pot juca și după pe EU, normal, bro. Eu mă joc și pe... Eu mă jucat de dimineață și pe Oceania cu ei. Și acum mă joc pe Asia. Și de seara ne jucăm pe Europa. Așa am făcut și sâmbătă trecută. Am făcut vreo 4000 de puncte sâmbătă trecută. Sau 3000. Da, taci, da. Nu mai plângi atât. Moară stricat. Ia uite barcă, hai că e bine. Bă, oricum nu am luat mai nimic de acolo, na... Oh, poate Trebuie să face live 3 ore cu aia. Ma... Ia vezi bă că îmi dă rocket launcher la 300 ping și la ce, 20 nu-mi dă. Și acum înăprește poliția acvatică, sinceră că Ia vezi că poate vine, nu mai cobi. Bă, dar oare or fi fost player? Normal că... uite aici. Normal că... Normal că mă... de fapt pot să mă duc să-l dau rebot pe sebat. Nu mai nu. Nu? Bine, atunci mă joc solo. E clar. Așteaptă-i, dar așteaptă-i. Așteaptă, da, du-te, pleacă de aici, mă. Ai med, ai putea Pune-te să... pe un munte într-un bus și așteaptă-te pe aici. Bă, de fapt aș putea să plec de tot, știi ce zic? Să mă duc la... nu la Steam. Nu la Steam. La sa... Hai frate, să joci arena, dacă da pot să joc și eu. O să joci arena, dacă da pot să joc și eu. Nu o să mă joc arena, o să mă mai joc turneul ăsta de 2 ore. Și după închid. După să fac o pauză de o oră și o 2 ore. Și într-o să mă antrenez pentru Europa. Am văzut ce văd eu. Ce e frumusețea asta din fața mea? Ai pus marker în Pleasant, că l-a făcut pe bine. Bă, da, mă somnă mine. N-am fost eu marker. Aoleu, pe Rebelion, știi că te duci să dormi dacă ți-e Hmm? Nu lua shotgun-ul, că n-are rost, n-ai cum... Bine. Mai ales că e pump, am experiență și de cum. Da. Coc știe, Coc a trecut. Bă, vedeți că dau căștile jos, că nu mai am chef de nimic. Am înțeles. Îi dau și reboot, știi? Sinuciderea plăcută. Bă, îți dau reboot cu aia. Ne-ai auzit că nu mai are chef de nimic, e în depresie. Bă, pot și eu să selectez că să-i dau reboot? Ia, dă să vedem. Ce loc am luat? Bă, cum, Ce loc credeți că am luat? Ce loc? 11? Ce că zic, bă, acum. Ce loc 200 sau 300. Dar de ce nu mi apare pe Fortnite Tracker? Bă, dar aici cum pot să construiesc ca să stau? Aici în față, bagiu de aia. Pun aici, gata. Nu mi-l găsește pe Fortnite Tracker. Ce? Cum dau? Uite, gata, îți arăta odată, uite aici. Da, gata. În rând!
Flash live de 5 ore, de 3 ore. Deci o să fiu de 5 în 2 ore. AK playerul cu 200 AK. E Dăm. un big. Luați băieți, v-am dat split la tot ce aveam. Toate glanțele mele s-au dus. Hai, băgați în zonă rapid. Ce să bag în zonă că am văzut loot? E clar. Uite, tactical. Pe el îl bate zona, dar el are nevoie de loot. Moare cu loot-ul cu tot. Oh, Uite, bă, ce loot am. Mare cu loot în brațe. Bine, dar îmi dai și mie gloanțe. da, am dat split la tot. Rebelion. Vino să dau. Abia aveam și eu, abia mai am glanțe. Are shotgun și SMG. Am 20 de glanțe pe are. Și tu vrei să-ți dau glanțe? Gen 20 în încărcător. 30 încărcat. Tu ce alegi, PC sau controller? PC, normal, nu? Mama m-a jucat toată pe controller, știi ce bot eram? Nu Da. știam. Nu m-am jucat pe controller, acum o să maxim. Are grill la mine. Și eu m-am jucat odată pe control. Player în stânga. Și de atunci de pe control. de tot. Unde? Ah. Unul e aproape, cred. Lasă-o pe mine, că eu am Covax. Știi ce zic? Da. Avem camper ăsta aici. Mamă, nu Luați vrei cu să știi, Fluviu, Patrick, Fluviu apei. Cum trăgeam în playerii ceilalți. Zelule, iau cu apa, bă, zel. Hai, da. Am medkit aici. Nu vrei să știi cum dădeam în ei. Oha, player. 2. E unul singur ăsta. Ce? Ah, dar voi cum sunteți? Voi cum sunteți, bă, pe partea altă? Păi nu știu. Cu mâna. Ajutor. Ce m-au ajuns, mă, pe partea altă? Să mă ară băieții. Păi cu vreo să meargă la camp. 42 la ăla de sus. Hai, mă. Iară te Deasupra ta, ai grijă. Aoleu, bă, cum te grenada aia. E clar. Tu nu vrei să știi cum am uitat eu la grenada aia. Coach stă în zonă și îi dă bandaje. Unul knock. De finish. Tacă capă el. Mamă, ce-i mare ăla. Vede? Bă, zel, mai ai glonțe de SMG sau altceva are. Da, Aici, mineri. ia. Da, Am dat la Mă bag. mersi. Sunt sărac rău. L-ai văzut, Patrick? Ce, nu? Player în zonă, spatele nostru. 20? Player în zonă. În zonă. Da, da. Mă duc, mă Ce bag să ca să-mi iau medkit-ul. Uite-l, Da. mort. Hai. Lasă și mie ceva de acolo, bă. Bă, hai să înaintăm, hai să înaintăm. Bă, Am 3 meduri, vă dau în zonă la fiecare med. zona, bă. Se îngroapă copul medicul. Ok. Dă medul și pleacă, fugi, cât de repede poți. Cu toată forța din brațe. Bă, nu mai aveți niciun glonț nimic? Bă, veniți pe la mine, că o să construiesc în sus eu. Eu mă duc aici la loot-ul ăsta de aici. Am construit. Eu merg pe cealaltă parte. Da, dar era cea mai rapidă care să mergea așa pe sus pe aici. De ce contează? Și cel mai safe într-un fel. Bă, îmi dau rachete singur, pa băieți. Pa. Uite la mine, Nu uite înțeles să mă joc cu Uite la mine, tine. Patrick. Bă, apa aia merge prin partea voastră? Patrick, uite de pe mine să vezi ceva. Nu te-ai pe aia cu barca. Nu mă... Bă, câte puncte trebuie să ai ca să te joci la asta? Tu te joci pe Asia? What the fuck, pare să se joacă pe Europa. Hai ca pe Europa dacă e. Pe prima dată mă jucai pe Oceania, făcuram 1000 de puncte de fiecare, făcuram 90 de puncte. Și acum jucam pe Oceania. Bă, îmi dau medkit la 20, nu? Nu vrei tu, nu vreau inimioara Mai aveți ta. medkituri, mai aveți medkituri. Unul. Aici mi-l dau lângă apă. E unul în fața mea. Da, știu. Îl batem sau ce facem? Ajung pe uscat și trag după. N-are Reus cum se joace pe RX pe Europa, bro. A, joacă pe Europa că e FNCS-ul poate. Că și eu pot să mă joc la FNCS. Cam 7000 de puncte. Poate nu joc la turneile astea, el joacă la ăla, mă. Unde au doar championul, de 6500 plus. Aștia să doar de pe Europa, îți citească acum, de cum e de Europa, de seara, mă. Hai bine tu. Aoleu, de la... A, da, a urcat, vină pe aici, bă, Pe bag de pe regiune Asia, mă. Ba nu, merg pe aici. Bă, eu cred că mor în zona, mă. Lăsați-mi și mie, Coc, ai un medkit. Da, dar mai bine îi las lui Zel sau... Nu, lasă-l, că am bandaje, am 5 bandaje. Lasă-mi-l pe drum, pune checkpoint pe el. Se ce la vale, bă! Lasă-l că... Ah, perfect.
Bă, ce se bătea, ce se bătea. E de Europa de seară turneul de puncte? Da. La 9. Cred. Da, la 9. De la 9 până la 12. Coc! Nu, am, dar dau în zonă. O să mă țin asta. Eu mor de la zonă. Mi-am luat snipe, nu te cred. 4-2. Mi-am dat kill la 2 Mi-a HP. făcut Și doi. joci cu mine? să Nu, că mor, deja să mor, să mor, de dacă seară vreau. joc cu scade permanent. Bro, m-au văzut ăștia, de ce că m-au văzut ăștia? Plecați, nu plecați, pe aici, prin zona 1. Rebelion pleacă prin Eu nu zonă. mai ajung, eu nu mai N-am pe ajung. unde să plec, bro, dacă nu plec Asta pe au aici. venit din zonă, după... Vine, la mine, e la mine. Da, clar. Da, n-am mai avut ce să fac. Rebelion pleacă. Taci. Da, rebelion, fugi. Fug, încerc, nu? Mhm. Pe puncte avem. Construiește, că ai meți. Trebuie să prind undiță de aici din față. Mamă, două bălți aici, bro. Ne cu flopper. Să trăiesc. Mersi. Mamă. Au făcut... Bă, păscăște pești de-astea mici. Păscăște pești mici înainte. Lasă-mă așa. Că acum pescuit. Dar nu că te faci full, da. Păi și Repede, un ce? pești. Lasă-mă că pește o să-i țin pentru după, mă. Trei. Bine. Aha, să dau rastic. Ai tras pe agro. Vezi că ți-a dat, ți-a duse de aia. Nice. Poți să mă duc după ăla? Uite-mă că mă duc, îl iau. Nu, Dacă ești în... Dacă ai suficient încredere în tine că... Ei, da măcar un hit. Ia. Hai. Bă, eu nu primesc o trapă în 10 meciuri și el primește 2 trape pentru meci. Dar cum am pus 2 trape? Crezi că am pus doar una. Păi fama. Dar au pus trapa pe perete fără ca măcar să PS4 sau Xbox? Eu PS4, pe și eu la fel, tot PS4, dar am Xbox. Păi da, gen, poți să pui trapă, să selectezi trapa și pune și peretele automat. Nu scot vreo pe nimeni. Nu prea stăm bine, în 13 puncte în 2 meciuri, suntem 32%. Cât suntem? 32? Da. E bine, mă, taci. Bagă și tu puțin pe... Bagă puțin pe Am Europa. opinion. Bă, zi, pe arena. Acum bagă Patrick. Patrick Arena. Acum, după tabela mea suntem locul 1 cu 13. După tabela mea, la mine 67 au primit. Nu, a primit. Da. Ia, stai să mă și eu. 750 de puncte. Am 6785, mă. De ce? Cât? 6785. Pentru că poate înainte aveai 6200. Bă, cât ieșirăm la ăia, mă? Ah, cred că ieșirăm 11.000, bă, și ne dă 700 și ceva de fiecare, bă. Aha. Nu ieșirăm 10%, bă. 12% ieșiram. Ah. Blană. Blană, că ai championul. Aha. Eu am champion. Da, și eu. Am deblocat oficial turneele. Eu mai trebuie 1000 de puncte.
Pot să joc la orice turneu. Scoați fână că să week, mâine, în 21 de ore. Mâine. Deci trebuie să facem acum și pe Europa. 21 de ore semifinala, mă. Acum se joacă, acum se joacă. Pe NCS-ul. Da. Pe Europa. Adevărat, dacă facem ce... Bă, da, bă, chiar, bă. Hai să jucăm la FNCS, mă. N-aveți toți champion. Hai că da. Nu. Eu n-aș juca acum aici, da. mă, că poate mă Mai calific pentru mâine la semifinală. Dar mâine sunt finalele doar la Semifinalele, mă, aici e doar... Nu, mâine e finalele. Mâine e finala aici, mă, pe regiunea asta, pe Asia. Și pe Europa, azi sunt Pe Europa azi șapte sunt la semifinale. Pe Europa semifinalele sunt azi de la 7 la 10. Da. Foc de ready. Și acum Păi, dar de sunt... ce, mă? Păi, dar și Open-ul când e, mă? Acum se joacă, acum e Open-ul. A, LOL, pot să mă joc. Da, păi și eu pot, pe Europa. Nu ne băgăm? Păi eu m-aș băga că vreau să iau o dată, să mă bag la semifinală. Păi eu vreau să iau banii. Păi asta vreau și eu, că aici luăm decât cine? puncte. Dar cu cine, bă? Cu Să tu ai caut pe puncte. IT, bă? Să caut pe IT? Nu știu, mă, că aș juca și cu Patrick, dar Patrick n-are puncte, mă. Dar nici Coc n-are. Coc ai? Nu am. Mm. Dacă luăm punctele de acum, cred că le fac. Depinde Păi de ele. degeaba, mă, că acum se joacă de la 2 la 5. Știu. De la 2 la 5? Da. Ah, clar. Stai așa. Să mă duc, mă? Bă, ce ziceți? Bă, ce zici, mă, Rebelion, să Nu mergem, știu, bă? mă, și eu m-aș duce, dar nu vreau să-i las. Se găsesc doi oameni în Eu șoc. nu i-aș lăsa pe ăștia, mă, că m-aș juca și cu Coc și cu Patrick. Da, știu, nici eu, dar... Parcă mă tentez așa, că e fână căsăua. Da, și pe mine mă tentează, că e un pic semifinală, știi cum zic. Dar n-am... Ați început cu o oră mai cu... Păi asta zic și o spicăm cu începători acum. Și facem ceva puncte. Începători, că toți de acolo au champion. Ce începători? Aici pe Asia e mai greu că sunt doar 13 puncte. Da, asta zic. Pe Asia e mult mai greu acum. Că avem 13 puncte. Dacă luăm 50% și fac 500 de puncte și fac și eu 7 meci eu. Și nu mai știu cu nimic, aș la FNCS, că astăzi e FNCS-ul, după nu mai e. Săptămâna viitoare mai e, sâmbătă. Bă, da, pe Europa joci, Rebelion. Pe Europa joc, mă, ce-i? Dar mă lași să mă joc. Nu te super, nu? Ce? Te super dacă mă joc acum la FNCS? Păi... Da, că nu mai facem noi punctele cei. Haide, bă, dar m-a jucat, mă, că aici nu știu, nu prea-i dau importanță turneului ăsta. Hai la lazy. Nici mie nu-mi place să mă joc pe atâta pic, dar pentru niște puncte Câte puncte ai, bă? am 5500. Trebuie să faci 1000, le faci diseară pe Europa. Nu știu. Diseară le faci, mă, pe Europa. Dar m-aș băga acum la FNCS, bro. Mamă, și eu la fel. Am un chef așa de... Mamă, mi-au dat 3 băieți mesaj de pe IT. Pentru fână căsă. Nu știu ce să zic. Patrick, ia shotgun-ul ăla. Bă, m-aș băga, bă, că mi-au dat 3 băieți mesaj. Și eu m-aș băga ca în chef de FNCS. Ce am, bă? De când am mai jucat eu la semifinale, cu finale, cu toate alea. Bă, dați bani. Păi asta zic, putem să câștigăm dacă intrăm în Ăștia de pe semifinale. aici joacă bine. Și mai e și 0 ping. Nu e orice Da, ping. bă. Și gândește-te că noi jucăm de la 11 jumate. Ne antrenăm deja, ne făceam antrenamentul pe turnee. Stai așa, am 4 mesaje în game. Este așa. Watch your gonna fast. Trebuie să-i dau 0 și cu căcat. Păi te joci, mă? Bă, să mă joc, nu știu. Păi dacă te joci tu, poți să pierdem punctele cu ei. Știu. Nu știu ce să zic, dar eu m-am jucat și eu. Da, îmi pare rău de Patrick de Coc. Da, în cheful ăla, mă. Are 400 de earning-uri, eu nu. Bă, Hai mă, solo EU, yes. Bă, ne băgăm, bă. nu știu, mă, bă, vă supărați, Da, mă. Bă, dar nu Că vă poate luăm supărați. bani. Dar vă mai găsiți pe 2, bă. Și aveți Că timp să mai sunt o faceți. groază. Bă, vă fac eu rost de 2 oameni? Vă facem? Da, vă fac rost? Bă, da, buni. Nu la orice... Așa. Nu. Bă, vrei să joci cu 2 băieți? Să jucați tu cu Dănuț la... Mamă, să vezi acum FNCS-ul ăla cum Ce merge. faceți, bă? Te filmezi? Scuze-mă, Uite, Patrick. avem unul. Uite, aveți unul, pe Sebastian.
Ce? Rebelion, dacă nu te califici la semifinale, ieși acum. Da, dacă nu mă calificați iar. Bă, voi ați făcut 13 puncte! Bă, dăm live, Ce? dăm live, că mi-au dat băieții, ia, 2 aduri am. Dăm live Rebelion? Nu știu, dacă Nu vrei, da. dați live. Păi veniți să da. vă dăm lotul, Păi veniți da, să vă dăm eu- lotul, că eu am lot bun. Ai, Dar oricum, Patrick, dacă ieșim ia ți-l dau pe al dacă meu. ieșim noi degeaba Nu, vreți să dă-mi mie pe Bine, mine. hai. luați. Și vă jucați la fan meciul ăsta, că nu se mai pun gen, dacă intră altcineva. Ce se întâmplă? Ziceți-mi și mie. Bă, vezi că joci cu ei, auziși? Ce mă joc cu ei? Bă, dar ce fac? Că nu înțeleg. Ce Te fac? joci cu noi. Da, Păi hai să dăm live, repede. Cu cine? Cine cu? stai așa că l-am adăugat pe Rovion. Dăm și noi. Să joace. Eu cu Coc și Zel. Da? Nu. Nu, nu, eu mă Jucați. joc cu Rebelion. Îi joci tu cu Eu cu Rovion. Coc și cu... Vă jucați voi 4. Mamă, scot FNGS, bro. Bă, Coc, dă-mi un mesaj. Hai, invite Mizel. Dă-i join. Party public. Păi nu știu, zel. Deci eu, Rovion, Dănuț și Coc. Hai. Salut, bro. Coc. Nu e. Salut. Bă, Hello, how many earnings you have? hello. Schimbați regiunea, Zel, schimbați regiunea. Tu ești prost Mi-am și cu schimbat, cine stai. vă jucăm? Cu ce Bă, X? Cu Rebelion. Sebastian. Hai pe privat, Rebelion. Hai. Baftă-mă. Pa. Hello, guys. Mamă, FNCS. Wait a second. Bă, înscrie Negilibel, bă. Nici mie. We must restart the game because it says that we are ineligible for event. Because I don't know, we must restart. Yeah. Wait. Hai, repede, dă restart că de-aia nu-ți dă. Dă-i. Mamă, ce chef am să mă joc la asta, să mă rog băieții mei. Mamă, ce chef am să mă joc la asta, bă. Ce joc Da, pe și eu am internet. chef. Hai să jucăm. Am Insanity. Ia... Oh... Stai așa. Nu mai joacă cu Rovian ăștia, gata. Se certare, îl băgară pe câx. Da, cred. Mamă, ieși de la asta, scuuleu, selule. Ce-ai făcut? Stai, ok, ieși din greșeală. Mai țin live-ul, mă, sau? Ține-l, mă, ține-l. Când la fână că să uit 3 să moară băieții mei. Mamă, de când nu mai aveam, de când am chef să mă joc la asta. Da, bă, că n-am mai jucat nicio de mult la semifinalele toate Da, astea. eu nu m-am jucat sezonul trecut aproape deloc la alea. La week-urile alea, la trio, că n-am apucat să fac punctele. Dar numai de copii tryharderi. Bă, dar oare ne dă acum Uite, să putem și să sezonul jucăm? ăla. Stai așa. Solo cash cap. Bă, dar ce mi-arată solo cash cap? Stai mă, că-s pe... Dar pe ce regiune e fână că să mă? Pe Europa. De ce mi-arată solo cash cap, bro? What the fuck? Nu mi-arată eventul. Bă, da... Aolea. Nu mi-arată eventul. Dacă nu putem să jucăm. Stai așa. Deci joci la FNCS, da. Wait, I'm making you the take the part later. Swap. Nu-ți arată, mă? Bă, nici Nu mie, arată nici eventul. mie. Dar de ce nu mi-arată? Stai așa. De ce nu mi-arată, mă? Câte puncte ai la arena? Am 6500. Am 6785. Am champion. Bro, am championul, de ce nu mă lasă să joc? Read Champion League in Arena Moto Unlock D7. This tournament... What? Da, și eu am championul, mă. Ce? Și eu am championul. Stai așa. Să-ți dau invite. Versus Rebellion. Dar nu merge să joc. Ineligible for event. Yes, I'm here. Gata, ai dat guys, ready. Ai dat ready? Ah, nu. Am scris disabled. Pare. It says disabled and I don't know why. Me too. We have Champion League. What the fuck? I have 6,785.
foot ready. Put squad. Arena and again put. How many points do you have? You, Vikes, and Cow. 6,546. Type in chat. Type in chat. Me too. And what the fuck? We can't play. Lol. Reload, dă restart. Trebuie să dăm încă o dată restart și cam. Did you only get champion there? What? When did you get champion? Today. Today. At what time? What time? When? After 20 minutes, I think. 20 minutes ago. 20 minutes ago. Yeah. No, bro. You have to get champs before the tournament starts. Before the tournament. Yeah, you have to get champs before the tournament starts, bro. Okay, sorry. Okay. Sorry. No worries, bro. No worries. Goodbye. No problem. Sorry. Good luck, have fun. Na, bă, cam ea și... Ce facem acum? Că i-am lăsat și pe ea. Pălă, mă. Nu mai jucăm. Luăm pauză de la Fortnite. Da, cred că. Cred că. De ce trebuie dinaintea turneului, bă? Că aș fi jucat și eu la FNCS, bă. Ce aș fi jucat, bă, și săptămâna viitoare e deja week 4. Deci o să jucăm de la week 4 încolo. Nașpa, bro, nașpa. Mamă, ce aiurea, bă. Ei, la 6 turneu, ce turneu? Nu mă, eu nu mai joc la ăștia cu Hivenet, că mă săsturai de tot. Bă, da, poate îl scoate pe Căx și pe Sebastian și jucăm noi iarăși, că o să avem 13 puncte. Solo Cash Cup. Păi da, într-o zi sau două. Cred că știu de ce, bă, nu s-a actualizat regiunea, bă. Cred că nu s-a actualizat regiunea, bă. Cred că nu s-a actualizat asta. Joacă FNCS pe Naist. Stai așa, că mai dau o dată restart la PC. Bă, chiar că, bă, pe Naist e FNCS. Să mor tot. Jucăm acolo, bă, ce mișto e Psiho. Bă, dar poate nu s-a actualizat regiunea, mă, că gen mi-a arătat Solo Cash Cup și mi-a arătat în 2 zile, adică mi-a arătat de pe regiunea veche. Ba nu, că în 2 zile e pe Europa. Care e faza? Știi ce arată Solo Cash Cup? Da, luni e, seară Solo Cash Cup. Știi de ce cred că nu ne arată? Pentru că noi n-am terminat de jucat meciurile acolo, ne-am băgat acolo și na. Trebuie să așteptăm până se termină turnamentul ăla, cred. Nu, mă, nu. N-are legătură. Când e turneul pe Naist? Avem 117, nu e mult. Ia să vedem. Scot FNCS Open în 6 ore. Ce zici, mă? În 6 ore să ne jucăm? Și ăștia fac acum championul. Patrick cu Coc. O să fac acum championul. Serios? În 6 ore putem să ne jucăm. Ia să întrebăm pe Justin câte puncte are. Justin, bă, mi arată turnamentul. O, mă, ce ai? Păi Naist, bă. Are dreptate, zile mi s-a întâmplat ieri. Păi Naist, putem să jucăm în 10 ore. Dacă ne calificăm o să jucăm... What? Păi și cât înseamnă 10 ore, bro? În 6 ore jucăm 6 ore, adică 14-57. Da, nu vine mai Justin ăla. Dar Justin ăla n-are punctele. Nice, am 100 ping. Avem o mică problemă, bă, dacă vrei să jucăm aici. Avem 14 plus 6 vine 20. Adică la ora 8 seara începe turneul ăsta. Pe ce? Pe Naist? Da, și se termină la 11. Păi e ok. Păi avem Europa, prostule. Și după e de la 12 la 3 dimineața. Păi ce pe Europa? După e de la 12 la 3 dimineața FNCS la Naist. Bă, e bine. Nu e bine, că eu nu mă joc. Am putea lua bani. Tu, poate. Ăsta e de la 11 la 2 și ăsta de la 3 la 6, am înțeles. Altul, ce mai avem pe aici? Naist, Auto, Middle East. Compete Squad FNCS Week. Începe de la 1 și se termină la 4. Începe de la 1 după amiază și se termină la 4. Când? Mâine? Mâine, cred. 15-17. Cred că a început, bă. A început, a?
Da, au început, s-a terminat deja. În 3 ore încep finalele astea. Asia. Pe Asia aveam și eu. FNCS Week 3. Bă, știi care e faza? De Așa acum aici. putem să jucăm la toate astea, la toate turneele. Gen, la FNC să putem să jucăm pe toate regiunile acum. Mamă, adevărat, bă. Ai auzit? Ce mă? Putem să luăm bani. Ne jucăm pe Oceania. Uite, La- uite. Ce? E turneu de la 7 la 10 pe Brazilia. Brazilia. Mamă, 234 ping. De mare, băi. Luați bani dacă jucați pe toate regiunile, de fapt mai mult, de fapt pe mai mult de una. Hai că luăm bani. Buga și La aia ce mai- FNCS? la FNCS, Păi da. la FNCS Cred că da, la- clar. Atunci nu mai jucăm, jucăm decât pe auto atât. Clar, rip. Dar cum bă, că la s-a jucat Buga? A, da, bă, da. Mamă, bă, uite FNCS ăștia au 71 de puncte. La orice turneu La în game. FNCS. Nu, Bă, dar dar la eu mă referam că FNCS zici e la mult mai greu. Hype Night. Ha? La FNCS e mult mai greu, mai ales că e pe Europa. A, nu mă ce, nu e greu. Ia zi, e puțin mai greu. Bagi niște 2v2, oagăre. Cu cine? Nu știu. Căutăm pe Căutăm? aici, da. Ai bani? Da. Dăm. Dar ce mă joci pe banii mei, tu n-ai? Nu știu dacă am. Bine ai venit, Dar Denis. Au, uite să spun. Vrei 2v2 normal? Da, ia caută DVD normal, că pe banii mei nu joc. Da, așa. Mai bine jucam iarăși la turneul ăla, bă. Da, dar nu mai pot să scriu 45 de minute. Mă duc pe Atlantis, pe așa. Atlantis, looking for group. DV2 DM, uite. Hello. Eu sunt pe Europa, mă. Cred că sunt pe Europa cu 3 de ping, da. Bă, dar cred că putem să jucăm iarăși cu ea, mă. Poate n-a făcut niciun punct. Eu zic să-i întrebăm. Cu cine? Cu ea înapoi. Da, nu mai ai. Dacă vrei putem să întrebăm, dar... Uite, mă, dar mai faci tu niște puncte în plus. Faci 7000 și eu. Mamă, ce editează Rebelion. Păi da, cu picioarele pe masă editez. Nu vezi ce editam? Da. Ah. Merge cu picioarele pe masă. Uai, ce bine joc. Joci la ăla de la 6, nu joc, mă, nu. Nu mai zici la ăla de la 6? Păi ăla de la 6 e ăla, mă. FNCS. Da. Bun, și rapid de intens să vezi. Găsiți de 2v2 ceva? E Hype Night pe
Nu joc, mă, nu mai joc pe nimic, mă săturai de turnee. Joc pe ăla de la Europa și atât. Da, și eu. Hai să întrebăm câte puncte au. Ia, hai pe camera. Câte puncte aveți? Bă, Hai să dăm nade-uri pe ăștia. câte puncte aveți? Ce? 3. Din primul meci? Suntem în primul meci, dar încă n-am găsit. N-am făcut nimic, că nu putem să jucăm. De De cine ce? mă, Zel? Păi nu putem să... Nu știu pe cât timp. Nu știu. Dacă n-apare pe aici, nu știu. Morto. Da, coaie. E bug, da. Pișeam și pe ei. Bă, aici sunt playeri? Nu știu, atrage nei. Încă un Bă, dig sunt la... playeri. Nade-uri. Dați nade-uri. Dați nade-uri, că îi pușează alții. Hai, zelule. Găsești de 2v2? Da, am ieșit de pe for. Stai așa. Caut. Caut eu? Caută. Hai, caut eu. Box fight? Da. Mi-a dat un mesaj. Yo, I want the video. Ok, but... Ah, păi și încă unul. Și încă unul, dă-tu mie acum. Cu care jucăm? Cu ăsta de la mine. Ce mi-a dat primul. Give me your epic name. Add the... Ok, Invite me. stai așa. Că am ieșit de pe Fortnite intro acum. Zi numele lui, că îi dau eu de. Friends, stai că i-am dat deja. Sau dacă vrei dai tu că ești în joc și fă parte eu. Numele lui. Gata. Fă parte. Stai să mă accepte. Gata. Zelean, unde e Zel? Yo, wait. Ok. I'm fighting me. Bă, Zelule, se blocă ăsta, mă. Hai, gata. Gata, am Îți intrat. pun parte pe public. Hai, gata. Joc eu. Prepuțule, păi când e V2, eu cu Zel contra pe englezi. Jucăm câteva runde și ieșim? Că n-am mai chef. Da, păi nici mai am chef. M-aș băga să fac niște challenge-uri, da. M-aș băga să mă culc. Bă, mă las serios. Hello. Hello. We're playing on map. I have a map for two. Okay. Am eu hartă de aia blana. Is goed. What the fuck, în ce limbă vorbesc ăștia cu aia? Turci. Cum? Turci. Nu sunt turci, nu sunt turci. Da, Că știu eu limba turcă. Ai fost prin Turcia vreodată? În fiecare vară mă duc. Selam aleyküm, selam aleyküm. If you are from Turkish. Please fiber map. Așa. Dă mă că bag eu. Băgași? Cam here. Da. Gata, mă vreau. Hai team 2. We are going to team 2. Hey team 2. We switching team today. Team 2. No, we are team 2, bro. No, we team 2. Yeah. No, we team 2. Okay, we team 1. We are already on team 2, bro. Ce retardați. S-a băgat teamul lor sau... Asta e mapa ta, îi. Urâtă ca de obicei. A? Urâtă ca de obicei mapa asta. Hai că da. Created by Zelean. Cea mai frumoasă hartă. Vedai, pe care ai văzut vreodată. Da, într-adevăr, e mișto. Dai doar unul, bă. Pe unul unde e? Ah, Dar nu e doar unul. sunt doi. Mi-am dat 120 la asta. Acum. Mamă, ce
Grazie, ne-a distrăit. 1-i 13. Knock. Asta e 13, finish. Pickaxe. GG, well played, bro. Am putea să dăm o igere. Dar nu mai am chef de Fortnite. Dacă aveam, mai băgam o igere cu ăștia. Dar am chef să-mi triplez bani. Ah, de la 0 la 3. Nu, să bag 10 euro și să iau 30. Ai grijă, că eu îmi dau scurt. Mamă, ce-mi dă dură ăștia Da, triplare. exact. Dar vezi că sunt ultimele palete acum. Noi aveam 11 după primul și nu am terminat încă, ok, bravo. Așa? Mamă, bă. Îți dau ăștia că joc în cap. Bă, pentru că sunt doi, da. Păi da. Pe la albați. Nu mai bat nimic. Le-am dat la amândoi de aici, m-am rupt. Bă, rău. M-am săturat de pickaxe-ul ăsta. Al meu. Vision-ul. Las că-l mai schimb. Eu l-am schimbat. Bine, nici chef de Fortnite, n-am încă să-i bat, dar... Păi asta zic. Nici editurile nu mai îmi intră. Că m-am Păi jucat după o un grămadă. Asia și după un Oceania full și un Asia o parțial. Bă, de-o zic să băgăm și noi, mă, Asia rapid acum. Ne. Că așa facem, ne triplăm punctele, mă, la Asia. Ala de diseară. Eu m-aș juca, că nu, n-am ce să pierd. What, mi-a dat prin aia. Cafe? Ah, edituri, coaie. Da, vrea să-mi dea pe ei. What the cancer, bro. Cancer. Toxic. Why are we toxic? GG. You guys pickaxe me too. You're not toxic, you're not toxic, no, no, no. You pickaxe me, what the fuck, you're not toxic, lol, ok. Dar și noi îi dădurăm pickaxe, mă, eu îi dăd de pickaxe-ul ne. Ai, eu nu știu. Așa nu mai am chef de Fortnite. Eu mă bag la Asia. Cu cine? Că ea deja se joacă. Găsesc pe cineva eu. Pe IT, nu știu. Bă, de-ăștia cu 0 ping de la ei. Hai bă, mori. Mamă, 200 în cap Am și... bătut pe ăsta. Mie nu trage și armă. Hai mai joc una și caut. It custom. Păi zi, mai joci? Eu? Da. A, să mai jucăm 2v2? A, nu, nu, Asia, direct. A, nu mai am chef. Hai, bro, că faci puncte în plus. Bă, da... Nu știu, faci cum vrei. Pare, Faci cum vrei. 2 sau 3, zi. Ce bag? 3. Hai, bag 3 plus 3 on... Da, mă, el stă să-mi dea copilul. Da. Vezi că a început runda. N-am niciun chef. Nu, că nu. Asta e că ai mărit. Ai, mă, 200. Lata la, bro. N-am divizit. Nu mai joc. Mă piși pe ei. Oricum am bura cu ăștia retardați. I don't understand rage quit, GG's. Very nice map, that's what I want to say. It's his map. Yeah. Dă-i acolo, mă. Dă-i. M-am plictisit. Hai că te las, bă.
Baftă. Bine, mă, hai, te lăsa și eu. Pa. Ceau. Am băieți că închis și eu. Nu mai stau. Farsat. Paft.